And really, it does require you to have one strong player on the team, and I think Silas to be stepping up now in the PMGC, such an important moment for the lad as well, considering that he had his slight fall off, right, during this year. The rest of the team sort of had to rally a lot. Kelsey was unbelievably consistent for them, but Silas is back, but only for the main stage, apparently. He brings it out when it matters most. What can you say? Defending champions as well, right? They are defending their title on their home ground, and they really, really want to try and keep up that pace, because stalwart Alpha 7, they will break that lead out if they are given that opportunity. You cannot let up for one moment, otherwise it will slip through your fingers. The difficulty with this team on your screen at the moment is that Alpha 7 do not miss out on points, right? No. Every single game they're going to put up point after point after point. It's what made them so difficult to chase over in their league. It's what made them so difficult to chase over in the actual league stage of PMGC as well. So I think this is the scary thing for a lot of teams, is that as soon as you start to falter, as soon as you start to let up a little bit on the gas, well, the boys still have fuel in them. They're going to keep on going. So there is definitely teams here that can keep up with their speed. You know, even the boys are on DX Xavier. They've got themselves a Lamborghini. Surely they can keep Gata, mă? 2-10? Merge, mă! Aia zic. Băi, cred că mai are cea la boys. N-avem ce face. Ce mai pe aici? Hai să vedem. Reușiți să ajungeți și noi aici? Famă! Ce asta? Ia stai, mă, că trebuie să mai decupăm o idee de aici. Stați așa. Gata. Ceas! Salutare, băjeți! Bine am revenit cu ziua 2 de PMGC, frate. Salutare, Costi, salut, Rebel. Băi, sper să meargă, sper să nu se întrerupă sau ceva, că am văzut că ar fi niște mici probleme și interferențe de-astea. Uite, băieții sunt deja... Am dat start la fix, chiar mă gândeam, zic, bă, dacă ieri am dat drumul la live, nu știu, pe la 1 și ceva și meciurile au început la 2, așteptam, zic, bă, hai să vedem. Când am văzut că tot o lungesc, zic, bă, hai că dăm drumul la live exact când încep meciurile, că e... Așa e mai frumos. Mamă, acum vorbesc pe nas, frate, că nu pot să vorbesc de la răceală. N-aș rău. N-aș rău de tot. Ia stați așa 2 secunde că vreau eu să mai... Să mă... Ca să nu cumva să ne facă lag. Închidem toate. Și până și Discord-ul închid. Gata. Ca să știm că, bă, n-are ce să consume net, n-are ce să întrerupă cumva live-ul. Salutare, băjeți, bine ați revenit. Sau revenit, ați înțeles voi. Să vedem acum ce o să se întâmple în cea de-a doua zi. Reușește S2G-ul să-și păstreze locul. De fapt, să-și păstreze titlul mai degrabă. Stalwart-ul, dacă reușește să-și păstreze locul, că sunt pe locul 1 acum aia, și să văd dacă pot să... Nu știu cum să... dar nu, că mă complic prea rău. Lasă, după meciul ăsta. Forță covrige Buzău pe Dano. Aia zic, mă, frate, mă. Mai după amiază, băi, strike-ule. Praf am fost, frate, praf am fost, dar nu mai zic că m-am băgat la somn, cred că pe la... Băi, nu exagerez, pe la 5? Pe la 5 dimineața, gen, cam așa. Și nu știu de ce, dar după toate temperaturile astea, nu știu cum e la voi, dar la mine tot au fost -1, -2. Aoleo, și începem iarăși cu fight-ul ăsta puternic. Începem iar cu fight-ul ăsta puternic. Cu S2G-ul, hai să vedem. S2G versus DX. Mă, dar dați-mi o leacă de full screen. Bine, Hamsi! Bine! Mamă, băi, ești nebun, îi cam distruge? Opa, asta e așa că e 2-2. Mamă, stai că e puțin problemă. Dar nu-l vede, mă? Bă, dar-l vede, bă, de sus de acolo.
Ah, cred că l-a văzut că i-a dat knock. Mamă, mamă, mamă. Ia să vedem, încearcă și ăsta. Ha, mă l-a furat și pe Ray. E o leacă de problemă dacă mă întrebați pe mine și pentru S2G. Reușesc să facă un kill acum, de fapt. Oh, hai că le-au confirmat pe amândouă. Dar și Levi s-a reușit să facă. Bă, iar, bă, cu netul lor. Doamne, băi, ia uite, bă, frate, mă. Asta e dat ok. Mamă, mamă, bă, murim cu netul lor, frate, nu murim. Merge perfect o perioadă. Mamă, stai așa, continuă și fight-ul cu Lux aici. Mamă, iar Apex, bă, deci Apex ăsta jur că e top cu DBS-ul. E top cu DBS-ului. Mamă, iar reușește 4MV-ul să-i scoată pe Lux. Tot prost încep. Băi, cam așa, păcat. Și că la fel au pățit și pe Luxul și pe Miramar, dacă ne aducem aminte. Când au sărit, primul meci e Hacienda și după aia au sărit Split și tot au pierdut Tom. Au pierdut Tom, dar a reușit să prindă o leacă de top, dacă mi-aduc aminte bine. Se revină Wave-o? Păi nu știu, vedem. Nu e imposibil pentru că e echipă forță, dar vedem. Sunt multe echipe care pot să revină, jur, sunt multe echipe care au o șansă să facă. Mamă, și S2G-ul rămâne în 2 playeri. Bă, dar unde a fugit? Stai așa că s-a retras ultimul din DX. A, uite-l acolo după casă. Mamă, îți dai seama cum lutează băieții ăștia acum? Mamă, îi zice comandă pentru controle. Băi, nu... Doar să intru eu și poate într-o pauză din meciurile astea să intru să le iau, că nu mai sunt bune. S-au tot modificat pentru că tot am schimbat la ele, știi? Dacă intram după vreo săptămână de joc, de fapt de pauză, o săptămână, 2, 3, intram, ceva nu-mi plăcea, era butonul mai așa și se schimbă controlele, știi? From the south, moving out the west side of Quarry, they can take a lot of oversight there. So this looks like it could stack up to be a great game for Stalwart, which is terrible news for S2G. Câștigă PMGC-ul, bă, nu știu, e greu. Topul meu era cu Alpha 7, Stalwart, Major, Pride și HC. Ăsta era un top 4 al meu, știi? Că nu știu, pe ăștia îi văd cam cei mai pregătiți, să zicem așa. Mamă, și a venit și Nusârul acum, la third party frumos. Probabil. Salut, Vlad! Salutare, bro! Salut, salut! The entirety of the Stalwart squad, or at least make their lives hell to the point where they had to prematurely exit out of Sandhawk. This time around, a bit more of an easier time ahead of them. Bă, da, nu știu, mie îmi place, e o echipă de care, mă rog, pe care am mai urmărit-o, ca să ziceam și ieri pe live. E o echipă pe care am mai urmărit-o în timp, dar, nu știu, mie îmi place maxim cum joacă. Și Godless ăla, și, cum n-ai băieți, și ZIUA. Păcat, eu, mă rog, știu o echipă de când era și IC în echipă. Very well heard by IHC. They'll get ahead of it near Barn. Așa. Southeast side of Paradise Resort. Nongshan Red Force currently sits south of Paradise Resort in that area towards those hillsides. Stalwart still stretching out their line from the south of boot camp out to the east as well towards the roads that sit there. Titan right in the middle, the north point of Quarry. Really pivotal point for them. Again, a team in a pivotal position that wants to start to carve out their legacy in this tournament. Cine ar avea cea mai mare... Titans yesterday didn't go all that hot. Că să devin pe post. Nu, bro. Era bun un Venus. Dar avea unul de ăsta care are doar culoare de vin. Nu joacă Luxi la... Bă, mi se pare că joacă și Luxi, dar nu știu de ce nu e băgat acum. Și eu mi-am pus întrebarea asta acum ceva vreme. Dar, na, habar n-am. Ceva... E un motiv pentru care nu juca. Că știu că era și el în roster.
yet to come through on Mamă, the pe battlefield partea as asta e well. PJ-ul, Can they de get fapt back un to singur action? player din Can PJ, they pull him back deasupra to his e feet? A regroup probably Morph more și pe necessary partea now. stângă e Major They're going to Pride-ul. have to shrink their influence, shrink their Băiatul ăsta nu presence știu on care that cum să part. mai scape de aici, sau? This is a pretty typical split here for Stalwart, in fact, with Ners up Sau să towards vrea that un north entry side. frag de Usually la- the Icy hold down this compound, but again with action de going la down, el. sending your boy Ners. Așa, ne chiluim, bă, chiar mergea, sincer, strike-urile mergeau, cafeluță, frumos, să urmărim meciurile, așa chill, că nu e ca și cum am fi super focus ca să vedem, mamă, ce se întâmplă, ce alea. Suntem pe chill, așa, de asta am și zis, bă, merge, mă, voiam zic, bă, mai aștept un pic, mă trezesc ca lumea, mă, alea, mă. Oh, frate, dă-i să meargă așa, că e ceas. Noi suntem obișnuiți cu live-urile alea de la 7-8 seara, alea sunt forță pentru noi. Aia zi, mă, Cosminele, salutare, bro, salut, salut. Ia, mă, bă, zona chiar e ok, deci sunt zone super bune pe Sanhok, sunt zone super centrale și pe Erangel vin cu zone de alea, gen bază militară, de fapt, numai tâmpenii de astea de zone. To opt out of the engagement between them and IHC. Mamă, deci băieții ăștia încă sunt aici, frate, încă sunt pe aici. That's a real tough time if you want to go for that one. Someone's going to have to do it though if they want to win out. Levis ăla, dacă prinde pe vreunul singur el, cred că îl... They were in that north point of Bine, Ayala. they've now moved up. So have Nongsh and Red Force, these two teams. Și cum au pierdut, And bă? the South Korean team both being proactive. Ayala. Bă, cum au pierdut, bă, dacă ăsta a dat 1v3, ești nebun? Man, 3 eliminations. The question really is Bă. there is like, how did they lose that Ah, engagement? exact asta a întrebat ăsta, how did they lose? Logic, cum, doamne iartă, m-au pierdut când ăla a dat 1v3 și după aia l-a dat la 1v2 cel mai probabil sau... You know, 1v4 is very possible. Can't count out those last Asta e players. chestia, că orice echipă, în momentul în care dă un knock, două, cum era Lupsul, că era rămăseseră în 2 playeri, ei full squad, pușează, dar pușează în ghilimele haotic, știi, nu mai pușează calculat, bă, hai să mergem 2, să ne dublăm, să alea. Nu, hai să-i prindem, că suntem 4v2, trebuie să-i batem, știi? Și uite, ăsta a fost motivul pentru care și unde sunt mai, asta să mă uit mai bine, și for MV-ul, nu mai sunt full squad, sunt 2 acum, știi, probabil au reușit să-și confirme 2 din aia 3 knock. Just gathering it up, Major Pride moving through, unaware of the danger that lurks beneath in the grass of Sanhok. But it's always there, especially on Sanhok. Redface passes that information back. Te pleacă cu gândul că, bă, poate mai vine unul din spate pe jos. De-aia merge așa chill. Au-l și pe efect pe burtă. Mamă, și să duce spre el. L-a văzut, mă! Chiar mă gândeam, zic, băi, băiatule, dacă îi faci acum un pic Red Force ăla, îl distruge. It's time for Major Pride to do something. Exact, probabil când voia să se ridice ăsta. Am văzut că era cu DBS-ul în mână. Și cred că l-a văzut când a schimbat arma, că atunci când schimbă arma să iei nade-ul, să dă așa un pic într-o parte în iarbă. Și gen când schimbă arma și pe aia să pune iar pe burtă. Și îți dai seama, ăștia care sunt super focus, cum m-a întrebat lumea, bă, gen, acum multă vreme, cum îi vezi, bă, atât de bine în iarbă sau ceva, bă, ești obișnuit ca iarba să arate într-un fel, dar ești obișnuit ca fiecare chestie, gen umbră sau așa, pe iarbă să arate într-un fel. În momentul în care vezi un fel de mișcare care nu pare ce să caute acolo, îți dai seama că, bă, e ceva acolo, chiar dacă nu vezi jucătorul perfect sau... Cam asta e ideea la iarba asta și la Sanhok. Mamă, cred că mai degrabă mă duc și fac un faring concept ăla. Și au o pastelă. This is what I was talking about at the start of the game, right? It's a very similar circle to what we had yesterday. Am mers o săptămână întreagă cu un coleg al meu mort de răceală și acum s-ar putea să îl duc eu mort de răceală pe colegul al meu. Mamă, ce zonă pentru Alpha 7, ești nebun? Bine! Foai, ai, cât de bună e zona aia acolo pentru Alpha 7. Stai să-mi dau și ăsta aici. Așa, Melanda mai e ușor un pic în căști.
Just force a lot of teams to move off the back of that one. Let's wrap back to something you were talking about before. Hang on a minute, I'll take a pause there because Hamzy G's lighting people up now. It's going to be 6-8 running into a little bit of trouble. But he hasn't got a knock, and his position's now been revealed. Actually, hang on a minute, no, he did find the knock. Over towards 6-8. Dar poate să-i dea res aici, poate să-i dea res aici lejer, doar dacă s-ar fi dus cal, se mor cu stânga, cu partea cealaltă, dar n-are cu ce. Mamă, bine! Keeping 6-8 in the fii atent că îl și pușează, really ești well bun la played there cap. to keep that position on lock, to keep that crossfire active. You respect the game, though, honestly. From SCG, I like that play from Hamzy. The nade would have been on target as well to get the double knock, or at least one elimination, one knock off the back of it. Kelsey spots out 33Z Sunan. Bine. Dispatch Hamzy. A încercat el să dea nade-ul ăla acolo, dar... Maybe 6-8 can go on their way. Levi's is still in this location on the south end of Paris Resort, just waiting, biding his time. Kelsey with the shots over towards 33Z, gets the knock, looks for the flush, drops poate back să-i behind dea the wall, finish-ul, didn't băi, quite ești fully nebun. claim it, so still an opportunity for them to get the res, for 6-8 to pull themselves back up to 3 and try and keep on trucking wherever they can. Uite bă că l-a prins, bă, la milimetru l-a prins. Across the way over towards Quarry. Looks like Alpha 7 are getting involved as well. Chiar aș fi vrut să mai văd încă un kill pentru SDG meciul ăsta. Play out on that south side. Yeah, I mean, you asked me to predict mergeam. at this moment in time, probably would be going for Alpha 7 at this point. They have such good sightlines over towards the west. Vă readuc aminte, băieți? Apăsați și pe butonul ăla de like, mă lăsați un like acolo. E gratis, mă, e gratis. Mamă, cum pușează băieții ăștia din 4MV pe burtă. Mă rog, ultimii doi rămași. Gata, mă. Hai că ușor, ușor, suntem pe picioare, așa. Nasul să-și mai revină și suntem bine rău de tot. Looks like Effect's going to have to be on the swivel again. 4MV crawling behind with the remnants of their team from that southwest side. Effect back up with the rest of the roster. Playing on a wall compound now. Pretty solid spot for Major Pride, but it's going to be difficult to move further north. Look at the cluster of teams that sits up there. Besiege EVOS, Stalwart, FaZe, Nongshim Red Force as well, and they're going to have to go around. This ce zonă iar pe Alpha 7. Băi, cred că au și semnat o leacă de contract cu zona aia, mă jur. Au și semnat o leacă Alpha 7 cu zonele astea. They're going to be able to take a lot of shots over towards these squads on the western side. Nice shot there from Nongshim Red Force. Takes down one player from FaZe, probably the last player you want to see go with Mela. pentru Alpha 7. He's been quite a force to be reckoned with on the FaZe roster. Se ajungă pe sătăie. Băi, de asta zic, și eu vreau treaba asta. Am văzut că și Wade băi în spatele lor cu zonă bună. FaZe now down to 3 players. They're trying to make their approach here in Taurus. Normal Cosminere, normal frate. Skirting around on the western side. Not really looking to come into contact now. FaZe disengaging themselves from that fight they were embroiled in. Major Pride though not so lucky. Besiege EVOS, this is the first team that they're going to have to come into conflict with. If Major Pride want to make it through, the first knock goes over to Dino, but they are in the building. They can look for this res in effect. Knows exactly where Zuxy's peeking from. Yeah, this is definitely not a position that Major Pride wanted to find themselves in. They know how hard this spot is to play. Bravo, bă! Băi, cât de bun a fost nade-ul ăla, mă! Cât de brain a fost nade-ul ăla! Aia zic, mă! Fully broadside onto that angle to get peaked, and somehow it pays off. Major Pride, they've found the second opening as well, but they still have so much further to go on this rotational path. God, rubber ball turned frag grenade. That was a proper bouncer. Really nice to see. Bă, nu știu dacă ați văzut nade-ul ăla, dar prea frumos. A ieșit din casă, a dat nade-ul ăla sus. S-a întors, bă, dar instant, pentru că... Opa, Ines, Vintores, hai că își revine un pic cu FaZe acum și scoate pe Stalwart. Doi oameni a scos deja, doi oameni a scos. Mă bucură și faptul ăsta că acum sunt eu eliminat, știi? Ca să dea șansă și celorlalți să se mai apropie. Mi-mi place clasamentul ăla egal până în ultimul meci. Cal se eliminat, 14, 3 puncte doar pentru SCG.
but they won't be able to go much further in this match. But Alpha 7, 4 players alive, central location, a great start to their day 2. Nici FaZe-ul nu prea mai are șansă să mai intre. Acum Alpha 7 nu probabil o să-i țină pe Major Pride. Că poate să-i vadă sub muntele ăla acolo. Bă, iar zonă ca lumea, mă, iar zonă ca lumea. Mamă, dar uitați-vă un pic să vedem. Ce split are Morph, ce split are Morph-ul pe zona asta. Și Tech-ul stă bine, și Tech-ul stă bine momentan pe zonă. Of Stalwart here, Onzen's off in the distance, effect cowering. Și ideea că n-are cine să-l țină, n-are cine să-l țină pe Tech. Tech-ul trebuie să plece și ori pleacă cu dreapta, dar e tot flow până și stânga și dreapta. Adică sunt full squad momentan și au 4 kill-uri, nu-i rău. Iar vede top. This is a team that I said was being proactive towards the start. They have probably got one of the better positions. Începe să fie interesant așa, mă, să pe final. Against this Alpha 7 position. Yeah, for Titans, they haven't actually had to move all that much at all. I think they took up residence in this compound quite early in the game and then have just sort of stayed here. So for Titans, ăla are un risc ceva acolo. Very fortunate, nu poți tragă după el. need to turn No, bă, top, de ce ai tras, mă, după el, mă? Mai are un first acum, Onzen ăla, mai are un first și pe aia o să moară. All that's on his mind is those eliminations going forward, seeing out many more players he can pick up on this western side. He is sort of safe here. FaZe does go down, Victorious lose the player. 3 kill-uri pentru top. Hai că a mai furat încă un Let's put it this way, he has that mai furat guard încă un punct, of încă un Alpha 7 placement. on the eastern side. De fapt, stai că încă nu s-a And he ajuns can la just chip placement. points over towards squads like this, Major Major Pride, as Pride well as încearcă the să Siege scoată of pe Evos. miserii de acolo. Misery. Prinde-l. Oh, he's broadside. This is going to be so difficult for Misery to survive. Bravo, băi, deja top 9, bine. A Major Pride continue with 2, but they cut across with Alpha 7. Carillo looking for the shots to try and slow them down on the quarry opening, but seems like they've made it to cover. We'll see if they can keep it on going. 4MV have been crawling in for a long time, and finally they get spotted. It's WBG to take that honor. Last player now to stand for them. And Apex will try and continue on the run from Painan. Their exit made all the harder by those early frags that they came up against. A rundown and a hop out. Brilliant stuff coming through. Și ForMV-ul eliminat, gata, abia acum s-a intrat în placement. Mamă, și iar zonă, bă, și iar zonă pe Alpha 7. Iar zonă extraordinară pe Alpha 7. HC-ul, 2 kill-uri, 3 oameni. Dar n-au nicio șansă, 30 de secunde vine zona și trebuie să pușeze. Dar și Wave-ul la fel, și Wave-ul trebuie să plece cu stânga spre case. WBG wanting to find these picks because WBG going to have to move as well with that shift that I talked about before. Habar n-am, asta chiar nu știu. Angle, but Demo keeps cutting across this open ground behind the tree again. He dips left, and how has he made it? Demo with the fancy. Ori a tras ăsta prost, ori s-a mișcat ăla prea bine. There's fire in his foot. Una din două. Speedily makes it across towards that rock side. Instant heal. Bine. That's a good outpost, but they do need to keep moving forward. Nade sent in by Bamboo. Mamă, și să bat aici sub 3 scoate, mamă, și vine acum Tech-ul. Tech-ul îi prinde pe IHC. Carillo l-a bătut pe top, mă, locul 7 pentru Stalwart, adică 4 puncte în total meciul ăsta. 4 puncte, aveau 62, să zicem că se duc în vreun 66. Alpha 7, nu full squad, are deja 4 kill-uri, zonă bună. Ar mai fi Tech-ul, Tech-ul ar mai fi full squad, dar nu știu ce zonă ar mai avea după. Bine Demo că-l bate pe Bamboo. Vine și zona și nu poate să-l mai salveze, deja Tech-ul rămân în 3 oameni și n-au nici zonă bună, N-au zonă bună deloc acolo Tech-ul. Wave a intrat la case, mamă, iarăși. Wave, deci da, și Tech-ul să fie scos. O să fie ținut Tech-ul și de Wave și de Alpha 7. Tech-ul-i fură kill-ul Revo, parcă. Mamă, nidul ăsta. Great fashion. Major Pride 2 eliminations. Though they want a little bit more in the meantime. IHC will fall 4 eliminations. Bine, Revo. Placement points, not the best result, but out come Alpha 7. They are on. A fost o reacă de bug aici. They want to rack up as many. O să intreacă 100% Alpha 7, o să intreacă. Close the gap and open a new one against Stalwart. Gata, Tech-ul rămâne cu un player.
Major Pride un 2. Weibo full cu Alpha 7. Ăsta probabil o să fie fight-ul final. Să vedem zonă, să vedem dacă Major Pride-ul le pune probleme, că Major Pride ar putea să le pună probleme celor din Alpha 7. Într-un third party, prinși la jumate Alpha 7-ul, ar putea să fie deranj. Mafioso keeps watching out as well. The Major Pride down below, but the circle shifts up towards that northern side. A7 want to take control of those central compounds. The Weibo is not going to let them go quietly. The wall is still in for WBG, but they have to make that crossing sooner rather than later. Uite cum mai are un pic, mă, să prindă zona, mă, Shadow. Efect, moare de zonă, gata, e Major Pride out și el. 6 puncte meciul ăsta, nu-i rău, nu-i rău. Acum să vedem. Bine! Bine! S-a plecat cu primul knock. Bă, ce s-a întâmplat acolo, frate, că n-am... Bine, bine, Revo, bravo, mă! Îl scoate și mai rămâne unul singur, cred. Mai rămâne unul singur. And now it's up to Setup to try and hold face as well. 3 versus Imao. Ba nu, 2. Ah, dar bate și Revo. Mamă, Senat moare. Și vine și Shadow din spate. Vine și Shadow din spate, îl bate pe Senat acolo. Imao îl bate pe Revo și... Ce face Shadow acolo? 1v1v1. Chiar mă gândeam, zic, bă, n-ar avea de unde cine să mai vină pe stânga aici, dar uite că a venit Shadow. Mamă, și-a mai dat și damage lui Mafioso. Hai să vedem 1v1v1 acum, boys. Alpha 7, Weibo și Tech. Vine Shadow acolo, Brain a fost. Shadow looking to bide his time. Mafioso are S12k, Shadow cred că are DBS și vedem un empate cu un DBS și la Imao. Mafioso has to move first here. Shadow, position known, looks for an angle with the Ce fight pe final acum, băieți. Ce fight acum pe final. Haide, mă, hai, let's go. Weibo Gaming, embrace the power of the DBS. They bring it to the international stage to see what they can get done. Shadow in alongside with Mao. It's a two-way conflict. Mafioso îl bate Mafioso. Looks for the second dar l-a and he bătut makes ăsta, it mă. happen. Once again, Alpha 7 bravo, mă! Așa, mă! Bravo, bă, Mafiosule, mă! Mamă, chiar mă gândeam, zic, bă, reușește ăla, dar a reușit, mă, a reușit să sară. Stai așa să refacem calculul. Ăla s-a dus să-l pușeze pe Mafioso în shake-ul ăla. L-a bătut. După aia ăsta a ieșit din shake, Mafioso a ieșit din shake și l-a bătut și pe ălaltul care era după. Bravo, bă! Aia zic, mamă! I-a bătut pe amândoi, forță rău de tot. Stai așa că nu mă încurca rău de tot, că stai cum ăla, dar pe ăla a făcut bine rău, ăla a ieșit din shake. L-a bătut și pe ăla, de l-a pușat în shake, a ieșit din shake și l-a bătut și pe... Aoleu! Bine! Mamă, aveau cea mai mare nevoie Alpha 7 de meciul ăsta. Cea mai mare nevoie aveau de meciul ăsta Alpha 7. Bine! GG, bă! GG! Merită, eu le dau, merită un GG în chat aici. Aici la mine. Merită un GG. Asta e așa, aveam și de-astea. Bine, bă! Frumos, s-a făcut răzvănele, ca lumea, frate. Looking at their games yesterday, they certainly stepped up in performance towards the end of the day. Bă, a fost win cu 18. O win cu 18 a fost. Dar oricare poate să facă o surpriză de asta. 7, 8, 10 kill-uri, win, 20 de puncte. Bine. Merită. De ce bă, eu să-l bă pe ăsta, bă, nu merită, e sănătos? Doamne, ferește. Și merita Teco că a rămas cu un player acolo, băi, n-ai ce să-i faci răzvănele, asta e zona, frate. Când v-am zis, bă, ai zone, ai cele mai mari, zona îți crește șansa de win extraordinar de mult, ai zona, te bați cu zona. Restul echipelor meciul ăsta s-au bătut cu zona, ești nebun. Alpha 7, da, putem să zice că, bă, nu merită că au stat acolo, dar oricare ar fi fost, ar fi făcut același lucru.
managing to survive quite a while on 2 players, but still getting cut down to Deși size. dacă te uiți, Teco a mers chiar mai puțin. Teco a mers chiar mai puțin pe hartă decât Alpha 7. But we're putting Sandhawk to bed for now. We're going to be moving and turning our attention to Erangel in a minute. Au avut noroc de zone acolo până la final pe casele alea de la un cap la altul. Let's put it that way. Alpha 7 though, great start for them. And looks like it's going to be another good day for the Brazilian squad. So Brazilian fans at home can certainly get happy about this. It's always that first game that makes a world of difference to this squad. They made it happen here. I was pleased with Major Pride as well during that. It looked Dar like ăștia they nu had a iau little bit of flash-uri, bă, life uite in și tu că them nu se during that folosesc match. flash-urile Despite deloc, mă. having a tough time crossing that quarry, I think they had one of the hardest rotations to make as a full 4 towards the end of that match. Bă, nu neapărat, nu neapărat, pentru că, bă, chiar au fost surprinși, puteau să fie prinși rău de tot, că nu tot timpul, Andy, când ai zone bune, ai și avantaj. Uneori chiar e cel mai mare dezavantaj să ai centrul zonei. Deci uneori chiar e cel mai mare dezavantaj să ai centrul zonei. Te pușează foarte multe echipe, ești prins third party din toate părțile, nu third party, de mai multe party-uri, să zicem așa, și nu mai ai nicio șansă, nu mai ai nicio șansă. Acolo ei au avut noroc că bă, nu i-a pușat nimeni. Chiar i-a lăsat pe Weibo să avanseze la casele alea, i-a lăsat pe Weibo să-i și pușeze la case, știi? Mă rog, de fapt aici nu au ales ei. Dar au renunțat la casele alea de peste drum ca să se grupeze acolo, pentru că era periculos rău. Era periculos ca în momentul în care ei ar fi avut un fight cu Weibo pentru casele de sus de acolo, să le vină și Major Pride, să le mai vină numai știu care până în stânga. Uite cum au pățit cu Shadow acum. Deci un Shadow, da? Un player putea să le... Uite aici când l-a bătut pe ultimul. Am mutat camera după unul pe altul și de-aia m-a încurcat un pic pe mine. Dar după aia am văzut acolo în killfield. Deci dacă un singur player, Shadow, putea să schimbe situația la meciul ăsta. Gândește-te să fi fost vreo 2 sau 3 sau să fi fost un alt full squad în spatele lor. Că să schimba cu totul meciul. Mai sunt multe meciuri, mai sunt 5 meciuri azi, mai sunt 6 meciuri mâine, adică bă, mai sunt șanse de comeback. Dar bravo și Tech-ul, 15 puncte, Weibo 12 puncte, IHC-ul, uite bă, IHC-ul meu cu Major Pride-ul meu, frate, pe care i-am ales acolo în topul meu de preferat, să zicem. Fac treabă. 7 puncte, 6 puncte, spune rău. Bine tare. Ce ați făcut la turneul ăla, Pandi? Că mi-ai trimis aseară, dar n-am apucat să mă uit. Băi, și mai apăsați o butoana de like, boys, mai apăsați o butoana și ăla de like acolo. Faceți noi 50 de like-uri așa, super rapid. And also, the Xavier, S2G fighting inside of Paradise Resort, which I thought that was weird. They had a lot of respect in that first day. Bă, Lupsul, nasol acolo, nasol. Începuseră bine, n-ai ce să zici, Lupsul începuse bine acolo, de fapt, în ghilimele începuseră bine. Câștigase aia la 1v3 cu shotgun-ul ăla cu 2 gloanțe, știi, i-a bătut, de-aia zăpăcit și uite că tot n-a reușit să câștige fight-ul. Oricum o să mai vedem la ei fight-uri, o să mai vedem la ei fight-uri cel mai probabil pe Miramar. O să-i mai vedem bătându-se cu... Cum îi zicem, mă? Tot cu ăștia mi se pare. Cu FRMV-ul, da. Scarice, ce faci, băi, Scarice, mă? Ce se joacă aici, bro? Bro, aici se joacă finala globală, mă, cea mai mare. Cum te uiți la finala mondială de fotbal, așa să ne uităm noi acum la campionatul mondial de PUBG Mobile. Cel mai mare turneu, toate echipele din lume se antrenează pentru să ajungă odată în viață aici. Mamă, uite cum s-a dus Alpha 7-ul peste Stalwart. Bine. Bine tare, 8 puncte peste, nu e extraordinar. A urcat și Weibo, bine. Teco mai urcat un pic meciul ăsta. Mamă, Emperore, salut, băi, salut. Nu te-am văzut de mult, frate, nu te-am mai văzut de mult. Scump la vedere. Ce să zic? Așa, și mersi frumos, Cosmin, mersi frumos, bro. FRMV-ul 4
40 de puncte, IHC-ul 47, bă, nu e rău, nu e rău, nu e rău deloc. Major Pride-ul, mamă, s-a dus pe 13. Sunt la muncă, bro, bă, mai lasă-mă munca. Nu contează, frate, te-am văzut de ieri. Mamă, BTG-ule, ce mai faci, mă, frate, mă, care mai e viața ta, mă? Salut, RedX, salut, frate. Salut încodare, mă renunț. Salutare încă o dată tuturor, băieți, bine ați revenit în această sâmbătă mirobolantă și eu bucățică așa din Dorian Popa. Așa, suntem aici cu finala globală, îl avem pe Maxman și pe restul băieților aici care comentează. În spatele lor îi vedem pe S2G, care se pregătesc de cel de-al doilea meci din cea de-a doua zi de Grand Finals. Nu e așa, bun, dar nici 200, că merge și așa. Bun, nu-i rău. Hai, nu, totul e bine, ce mai zici? Ce să mai zic, bă, frate, bă, mai nimic, mă, mai nimic. Încerc să-mi găsesc, să-mi regăsesc drumul în viață, frate. Încerc să regăsesc cheful de PUBG, să joc așa puternic rău de tot, că pe-n clasice, bă, parcă nu mă regăsesc pe-n clasice. Mă plictisesc, joc o zi, 2, 3, o săptămână, m-am plictisit deja. Făceau mai mult BTR-ul, bă, n-ai de unde să știi. Ce e ăla? E un turneu ceva mai important sau tot pe bani așa? And for them, I think, considering the performance they had yesterday, beating the bottom 8 teams. Pe de-aia zi, mă, parcă nu merge, frate, nu știu. Bă, te joci, nu zice nimeni, te joci o zi, 2 săptămână, așa, fără competiție, te joci clasice, te începi să te bați cu tot felul de boți, de nu știu ce. Bă, dar parcă tot te plictisești la un moment dat și sunt și genul ăla care, m-am jucat atâta timp competitiv ca să încerc să fac ceva și dintr-o dată nimic, nu știu, e ciudat rău de tot, e ciudat rău de tot așa să... Dar momentan, cel puțin anul ăsta nu cred că am timp de competitiv sau ceva, nici de asta zic, e greu tare și pentru... Pe de-o parte aș vrea să joc, pe de-o parte timpul e... praf. Îți dai seama, Zbejera, că nici n-aș fi renunțat, știi? Aș vrea să mă reapuc, dar nu mă ajută timpul ca lumea. Asta e chestia, nu mă ajută timpul. Și exact ce vă ziceam și văd și eu la toți oamenii, coachii și de la echipe mari rău de tot. Bă, cel mai important e timpul și pe care îl dedici pe echipei, știi? Uite, chiar mai văzusem, dacă vă mai aduceți aminte de unul, are numele Daddy, juca el în Unicorns of Love, a fost în UOL Paigel, acum ceva vreme. Și am jucat cu el într-o finală de PMCO pe Germania, jucasem cu el, cu... Cine mai era, mă? Tamico și cu încă unul, nu mai rețin acum. Și tot așa, player super bun și astăzi sau ieri văzusem că postase că nu mai are timp. Nu mai are timp deloc ca să mai poată să mai facă ceva. Să-ți dăm să aia zic. Duxan. No. Duxan a fost, mă, frate, când a jucat atunci? Bă, era... A fost Duxan, nu cred că a fost, mă, Duxan când am fost în al doilea LN. Că ăsta a trebuit să schimbăm numele din LN, să punem în Silencer Gaming. Duxan și Lynx, da, mă, Lynx, așa, Lynx. Că în locul lui am jucat eu, că eu intrasem al 5-lea jucător în echipă. Eu am intrat cu o săptămână, maxim 2 în urmă, intrasem în echipă. Și vezi, Răzvănele, că mie îmi plăcea să fac o chestie, frate, îmi plăcea să fac un clasament acolo, într-un Excel sau ceva, și să pun acolo kill-urile făcute de mine de-a lungul zilelor. Și vezi că în toate PMCO-urile pe care le-am jucat eram bine tare pe kill-uri. Atunci, vorbesc de atunci, acum n-am mai avut șansa să mai...
oops, and I was kind of surprised to hear that. But I think we're seeing it in 2 back-to-back games on Sandhawk. But you know what? It's time to see how things are going to break down on Erangel. We're going to head over to our casters once again to kick off our second. Băi, de asta zic, Andy, că eu nu știu ce zici tu. Când îmi zici de mă joc EMEA, bă, EMEA-ul nu e un ceva care să te joci. EMEA-ul, să zicem așa, e o regiune. Turneul ăla trebuie să se numească cumva. Că îmi zici, mă joc EMEA, păi ce dracu, că și PMSL-ul e EMEA. E o regiune care o face parte din PMSL, știi? Trebuie, turneul ăla ce te joci, tu trebuie să aibă un nume. E un turneu făcut, mă rog, din regiunea aia de cineva și să numește într-un fel. Că n-are cum zice EMEA, e ca și cum îi zice mă joc PUBG. Mă joc un turneu pe Europa, ca să o luăm mai așa, știi? Mă joc un turneu EU, știi, sau nu înțelegi nimic din chestia asta. Adică informează-te, că joci acolo, informează-te, bă, ce jucăm, ce e ăsta? Putting themselves in the firing line of everybody else gunning for that championship title. Nu știu, mă gândesc, Cosminele, dar e greu tare. Very much firmly in everyone's minds. They were my prediction for the top spot as well, and I will bring that up again. Nu, băi, Caterinca, dar foarte greu să-l învăț, știi? Foarte greu să-l învăț, așa că am mai jucat 2-3 meciuri, dar mi-e greu tare. Salut, Frenzy, salut, bro. Eu am mai jucat câteva meciuri de CS naibii pe CS2, am făcut și eu vreo 12.000 ceva de puncte, aproape 13.000. Eu zic că-s bine tare, așa. Honestly, I was quite happy with the way that we saw the Chinese teams. Eu mai refer dacă e gen un turneu cu invitații într-un PMCO, PMPL, qualifier sau ceva, sau e un turneu doar... Mersi Cosminele, mersi bro. GTA 6 pe lasă, că până fie GTA 6 mai e până atunci. PMGC, bring it back under control. Hey! Karen. Mănâncă, bă, Floricica, așa. And the popcorn over. Very kind. Dropping those points across. You love to see it. Ce competiție de PUBG o să fie pe finala asta, bă? Ideea că nu știu, sincer, nu știu exact. Dar cel mai probabil o să fie ceva legat de ceva qualifiere pentru PMSL, știi? And a heavy toll was extracted. Asta e chestia. So I think what they assumed was that S2G had already left. De asta ceva PMCO qualifiere pentru. They made the right decision in my eyes. It was the case of yesterday they got. Vedem ce să fie. Let's say by faith. PMSL qualifier și PMGO ăla. Da. O să avem multe de urmărit, băieți. Avem multe rău de tot de urmărit anul următor. Nu o să mai fie PMPL. PMPL o să numească PMCL, PMSL. Hai să vedem. Primul meci, băieți, primul meci pe Erangel. Și al doilea meci din ziua de azi. Și al 8-lea meci din finală. Dau chat top, let's go. Haide, bă, let's go, BTG-ule. Let's start off our middle billing of Erangel 3 on the cards. The first will be a playing part from Major Pride, bă, haide mă, hai Major Pride, acolo dacă, dar mă rog, probabil nu puteau să pușeze, că singurul loc în care puteau să intre în zona Major Pride era pe stânga, nu știu cum se zice, panta aia, morții, pe acolo puteau să intre și în zonă. Și probabil acolo ținea Alpha 7 cu un nade ceva și de-aia n-au putut să mai intre și am murit. Prostia e că nu-și schimbă locul. Won't lie to you, with IHC, that southern edge around crates, you've got Alpha 7, North George, Zaki controlled by FaZe. Right now, we're not seeing one-on-one action. Cu PMSL-ul ăsta care-i treaba? Nu o să mai fie alte 20 care erau înainte PMPL? Give it up on that hot drop. Wasn't going to. Că asta nu știu nici eu, de asta zic, o să fac un video. În cazul în care o să înțeleg și eu sistemul ca lumea. 24 de echipe, asta am înțeles că-s 24 de echipe. Am văzut în poza aia. Salut, Mădăline, salutare bro, salut. Salut, bă, Action. You don't see it too often with Stalwart, which is this western approach, this western split. Get some vehicles. Eu, Turcia, mea și Africa. The loot around this area is actually fairly decent.
Câte so 4 they can happily pe move up towards the eastern side. They do have Ah, to walk ok, through a lot ok, of gata, teams, gata, so le-a I think fi după remain fiecare, corect. major concern. Foa, mă, îți There dai seama are ce greu e packs acum. now towards the south. Îți dai seama ce At the greu e moment, their acum split is pentru kind of Nexus pulled să prindă apart pe by 4MV, MSL-ul? but with 4MV's Nu half că, down towards de the fapt, south, e it la fel looks de like greu it's going cum to a be a little fost bit more în cohesive once again. gen Alpha 7, North în EUKS, George, în fairly EUKS happy with să this prinzi top circle, 5, you'd ceva în imagine. genul. Opportunity to cross south should it be necessary, because of course we don't quite know if it's going to be north or south of the river at the Manule, moment. salut, A little bro. bit more Băi, o south să fie leaning, greu so I rău. imagine we'll find the majority E of our greu. teams not De prins looking să-l to prinde, commit de prins over să-l towards the prinde, north că side. Euro Alliance N-are cum, taking in n-are the cum, dar scenery. ideea că You trebuie know, să they're just fim letting pe it aici, breathe. They're seeing what să-i they can vedem see. cum să... They're chilling. Deci Up a in the primit sky, invitație hopefully tech we pentru want că mi se spots. pare, dacă nu greșesc, I au like that câștigat Video Alliance, you know. I think they do pelul. play their game. 4 din However, PMCO, parcă, bă, nu știu, știu că o să fie are câte not o allowed echipă to do după that. fiecare Switching up the regiune, rules gen on și them din quite PMCO. frequently. For IHC, it was Doar că o să engaging fie greu, to vă them. dați seama Video cât de Alliance, greu o I să believe, fie, on the băieți, eastern asta e side, chestia, vă but dați seama cât Video de greu o Alliance să were fie. very Pentru much echipele mici not să mai wanting into that ajungă... fight. They even gave a few times where they were saying, look, like, we don't want this fight, we don't Organizațiile need mari this vor avea fight, it's invitații not în going to echipele. benefit Am you in auzit the și long de run treaba asta, either, am you auzit și can de get treaba into a asta. better position. Până la urmă interesează că, Video uite și tu, Alliance să n-aibă pe live wasn't oficial pe meant care to mă be uit about eu aici, forcing the engagement ăsta, on their să side. They n-aibă just did 5.000 de not oameni. Mai bine deal cheamă o echipă cu sprijin, cu suport with that pentru engagement. ei, știi? So I think for Video Alliance, they still want to Cu keep themselves suport, far mă rog, away. și echipe bune, But știi? do Că o respect organizație the bună drop poate să ia cea mai bună on echipă South din Edge. regiunea respectivă, știi? Adică oricum o să fie tot o să fie bine într-un fel. Salut, Andreile, salut, salut, bro. A fairly even split. I'd imagine that the total throwables used is pretty correlated to how long these teams are surviving, because you tend to use a lot more utility towards the later games, I would say. I am shaking my head here, specifically because you're Bă, în right. principiu cam așa o să fie tot Also, timpul. slightly wrong about that particular graphic in the În sense principiu that cam it is numai funny to asta o see să se IHC întâmple. then, right? Numai asta o Considering they're să not se making it întâmple, towards the știi? end game a lot, But it's they sort are in a of lot more Pe orice fights. joc, this deci is pe what I'm orice saying, it joc, sort of dacă speaks niște to the echipe... amount of fights that they're getting in, Când the a amount apărut of un eliminations joculeț, that they're niște picking up, echipe so sunt it în seems top to me that acolo. they really are using that Bă, utility rar, to force odată la engagements un a lot an mai more vine câte o to echipă, bring două those nouă, fights to bear. So cu un it's an not mai just apare a încă case una, of două, IHC gen finding echipe noi. themselves În schimb, unlucky marea in majoritate, these hai să ne uităm la engagements. noi în They top. desperately Alpha want to 7, start them. Stalwart, They're a big team when it S2G. comes to those eliminations. Până They sărânul, need gen those prima places dată to când punch îi văd through. eu I think în every single finală. team here understands Dar that DX-ul i-am mai place văzut, points have to FaZe, go hand in Loops, hand with eliminations. You PUBG can put a Alliance, bit more Major stock Pride on dai prima dată eliminations. când ajung și aici. However, 6 to eventually 8 they do come through. PJ vă If da you sub want un to alt come nume, through, că mă rog, oh, el no. Luxi, Oh Luxi. no, Aoleu, doi immediately player, followed by a dați, second nu. and S2G. IHC are able to find them. Kelsey with a challenge over the top here. Bă, Actually nu prea doing stă pretty bine well, de doing pretty aici. good Dar work. prinde but does get ziua, mă, spotted. prinde ziua. And S2G down to just the one player. A disastrous ascent to the top of Everest. And they will be falling. They've only got the one now left. See, again, this is what I'm talking about. No one holds that far forward on that side. No one holds that far forward. Da, exact, și Typically, Madbus through a the first făcut one up there, același S2G traseu pe care l-a assumed făcut already Dagestanul. taken the northern edge. Același traseu din Everest PMCO, in dar that de asta spot. zic că e Because greu that și nu would toate make echipele sense, pot să right? facă If you're treaba up asta. there first, you take the higher ground, E you cât play o off the back echipă of it. la... S2G assumes that they've got a free spot going in, but IHC, they want to fight. They want to take these engagements. With S2G just going down the side, there's still a possibility this guy pops off later on. However, Da, mă refer că, uite, e organizat de Exotic Alliance ăla, EMEA Tournament, știi? Deci tot Not really am going to be able avut to hold on to those dreptate. buildings on his own. yeah, It's going to be real tough. evacuation not possible. It's Da, a ajuns la Far from PMGC ideal. League, a ajuns în PMGC League în primul an. Alpha 7 though, they're S-au moving clasat in acolo pretty pe locul central 16, on bă, dar this e position cel as mai well, mare in the rezultat, frate, foothills de- near Everest, din so PMCO really sul good ei la launching rând, point așa, din for them. PMCO Of până course, the acolo. next circle does need to come through before we decide north Asta or e chestia, south of the trebuie să ai, river, frate, which și I think noroc, will be trebuie the să ai major și... breakpoint for this lobby Și, in terms of și generating chiar, conflict. mai ales la început, trebuie să ai și un gram de noroc acolo. certainly still could head north here. And if it does head north, it sort of splits the map Mam, in a Sila, s-a rămas ultimul. uncomfortable way. Slăbuț începutul ăsta pentru likely to S2G. center up with the river cutting across the middle. În PMCO vor fi echipe noi. Stai să vedem care
e treaba și cu PMCO, frate, că nu vezi că un PMCO îl face face-it-ul, nu se dă nicio invitație pe nicăieri, niciunde de la PMCO, aiurea rău de tot ce se întâmplă cu PMCO ăsta. Few and far between, but Silas gets spotted out by Stalwart of all teams, but there's one to start things off.
This boy pops Ah, off. și l-a bătut top. Top was Bine, able to put him to băi, bed, but he frumos. gets the one. That's what he was looking for. Over onto Icy with a cheeky little spray close 0 range. puncte pentru It's just too SG. much though to 1v4. Sila săracul a ieșit MVP ieri, deci în prima zi, în ziua de ieri, a ieșit MVP. To maybe stop Stalwart in their tracks. Alpha 7 extremely close by and they just De missed ce ai luat out. mâna, mă, după ea? Golden opportunity there. Cred că nu era iubita lui, cred că era lui altul. Spotted Stalwart in the midst of that race. Hai de Dear me, viața that mea, could have been a bă. very different story towards their Era jump cu towards mâna the așa top pe ea. side. See now, Vede camera. just on the leaderboards. Mai avea un pic să 74 ridice să points, plece de acolo. clear and away ahead. As we hop over to the Băi, southeast băiatule. side, this is out in the blue. UDO Alliance versus Morph. Morph currently on a 3-1 split with Boboho all the way up towards the north side, near Lepovka actually. Ce or să facă, bro, dar poate să fie foarte greu. Nu vezi că noi ca români n-avem nicio șansă. La modul că n-avem nicio șansă în condițiile în care sunt multe echipe care, de fapt, sunt turnee numai pe UK, pe acolo, știi, care... goes down in the process of it. And not really going to be able to do too much with it being stage 1. Rocky can get rezzed and Morph can Înțelegi, get on cam the la road asta again. mă refer. Both Morph and UDO Alliance having very similar Uite, ideas pe here MNC-uri, to pe take nu știu that ce, care conflict tot for așa, the pe longest amount of UK, time. pe Italia, pe Germania, pe nu Shift știu on ce, the care îți dau circle. sloturi în PMNC. Coming through shortly. Ce reacție, da, pus mâinile, oh my god, mă prinde bărbatul meu. Miracle vibes. Send us up over towards this eastern edge around Rozok School, apartments. Some of the southern high ground. Andy, dacă s-a în timp și așa poate să mă apuc, dar e greu, frate, e greu, că e mult de... Mamă, cum îl pușează. Red Force rolling up onto an outpost for Titan. The regroup needs to come through. You could see already in the vehicles from the northwest side. The backup needs to come through for 97, but is it going to be there in time? Hops out, drops down, now on the outside of the building. The rest of Titan have managed to get into somewhat of a position to cover, but it's not going to be there in time. Unfortunately, Titan lose that outpost. Do they reaggress onto this position? It's going to be rough against Nocsham. There has been no knocks found, a little bit of damage, but that's it. Dacă mai joacă, bă, nu știu nimic, eu nu știu absolut nimic. Voi trebuie să știți că mai vedeți live, mai vedeți. Alpha 7 coming out from the hillside, taking on a lot of the top n-am ce dogs. să mai întâmplă cu Nexus-ul, nimic, cine cum e, cine mai joacă, tot același roster. You can't beat them joining with the DBS, but puts the DBS away in favor of a Bă, dar nade. chiar s-a jucat ăla de mi-a zis mie European Qualifier ăla? De să dădeau ceva sloturi ăla de 3000 de euro. Frenzy, răzvănele, ia ce băieți. Loops have 4 players, a miraculous turn of events, I would say, for the Brazilian squad. Fac pe A7, n-ar fi rău, n-ar fi rău. A, dar nu ca A7 și-a dat res, HC-ul 3 kill-uri. Bine, dar cu cine a făcut HC-ul? A, sus pe munte, pe STG. Keep up with Alpha 7, maybe too tall of an order now at this stage. Nu știu nimic nici de Octa, nici de nimeni. They might be able to earn a little bit more moolah if they're able to pick it up the pace here. Match number 8 of 18. This is what we talk about when we talk about sprints. Having such a short window, if you have a bad day, it is so much more impactful than if you have a longer form tournament. Then even if you're playing 4 days, it's such a different vibe. And it can put a lot of pressure on your shoulders. It's just a question of who can bear that weight. Who can shoulder that responsibility. Știu că se reapucase din ce văzusem eu. CG Evos here. Îl mai vedeam jucând, mai vedeam around school. Pe Redux l-am văzut face cum cu era. Înțeles. Your major pride still hanging around Sunken, so they did leave it. I think they've sort of learnt their lessons from the valuable instruction this year that they have met in over towards PMPL EU. Staying in that spot for too long is very much unideal. For MV, trying to stretch out on that south side, south of Pachinki right now with the hills to the west of it. Ce să facem, de n-ai, dacă asta e nivelul, să zicem așa, asta e nivelul de seriozitate al echipelor. Next zone just about to pop.
Ăsta fiind motivul și pentru care, bă, într-un fel îi înțelegi și pe într-un fel îi înțelegi și pe ăștia de la PUBG și motivul pentru care nu prea vor să ia echipe de-astea noi. Pentru că se întâmplă chestii de-astea, de la turneu de 3000 de euro în qualifier și nu știu ce, tu nu intri și sunt atât de echipe, adică să lași lobby-uri, cum zici, mi-au zis și el de treaba asta, să lași lobby-uri de 20 de oameni, de 30 de oameni și așa mai departe. Ce înseamnă asta, frate? Păi cum să ai vreodată vreo șansă să speri să faci ceva în viața asta cu plan competitiv când tu nu te prezinți la meciuri, bă, până în ultimul meci, bă, indiferent. Câștigi, nu câștigi, până în ultimul meci să joci, bă. Dacă nu, atunci ce pretenții să ai vreodată să faci un rezultat dacă tu nu participi la meciul măcar? Adică mare parte de echipe își merită soarta, știi? Pierd chiar viața lor timp aiurea să joace ca să n-aibă niciun Dumnezeu. In these Pachinki Hills on the southwest, Stalwart, 4MV and Loops all coming into conflict now. But it looks like 4MV looking to disengage, send north and maybe closer to 628. Nu știu, trebuie să ne uităm că a fost live cap pe gaming ăla cu turneul. Somewhat outweigh the Turkish house here. Honestly, it is a mansion. There is tons of people. The drums ringing through here in Istanbul, live with us, which is always awesome to see. But even nice to see that there's not just Turkish fans here. Everyone from around the world has joined us to support their particular teams. Loops now trying to get away. Weibo Gaming went up against Pasija Evos. In fact, it's a good pick-off as they just about creep themselves in towards that western edge. Vedem ce mai fim și cu echipele astea. Noi vedem ce-o fi. It's Titans again. You know, they are picking up these points now. Starting to sunt puține care maybe on for a bit of power, like we saw from WBG towards the end of yesterday. Major Pride finds the end of Pasija Evos. And with that point earned by 6-8, that puts both Indonesian teams right at the bottom of the tables, Blank. It's not that great. It's not that great for them. I'm sure they wanted to perform better here, but they've been denied the opportunity. I think Pasija Evos has not done a bad job, honestly. From the run they've had this year to get here to PMGC, the return of the twins. Nu intră. Da, frate, înainte, dacă ce zici tu de 2-300 frenzy, tu zici deja înainte făceai rumuri cu premii, frate, și făceai, deci bă, mă jur, nu neapărat rumuri cu premii, de-astea gen un RP-ul, nu știu ce, sau dacă nu, făceai rumuri normale și să se bată oameni între echipe și așa. Și intrau lobby-uri full, știi? Și intrau să se bată, care e mai șmecher. Și acum la turnee de-astea oficiale să nu intri, lasă-mă, bă, înseamnă că n-ai ce să cauți. Deci eu, dacă aș putea, aș face un sistem, bă, deci de bani, frate. Fă un sistem de bani, și aia gen la PUBG pentru competitiv. Mamă, ce le-a făcut IHC-ul, 6 kill-uri pentru IHC. He's all the way on the south. He's close to 628. He's nowhere near. Vai de viața mea. Alex looking like a squirrel's hideout because damn, that was nuts. Excellent stuff coming through. This guy always clutches up. And Cardozen down to the blue. What is Loops doing? Bă, dar exact, Andy, nu știu de ce gândiți așa, frate, pentru că eu gândesc exact cum zice Frenzy. Ai 20 de playeri în lobby. E șansa mai mare să faci win. Ei win, bă, prins, pe final acolo prins vreo 3-4 playeri. Și spune 13 puncte de meci. Și sunt aproape 40 de puncte. Și alea nu-s bune deloc punctele alea? Bă, eu zic că sunt bune de ceva punctele alea. Știi? Adică nu înțeleg de ce să vaită lumea, bă, erau numai 30 de playeri în lobby. Bă, nu trebuie să faci ceva, cu cât ai mai mulți player, cu atât e mai greu dacă stai să o gândești pe partea elaltă. Nu mai găsiți, bă, tot timpul, eu mor pe chestiile astea, că eu pățeam treaba asta la PMCO, în qualifier și de-alea. Bă, avem numai 40 de player, băi, deci eu trebuie pățită pe... gen pe pielea mea, știi? Avem numai 40 de playeri, în meci cu 40 sau până în 40 de playeri sau ceva în genul. Am făcut win cu, bă, nu știu, peste
of what Luke 13, 14, 15 kill-uri pe acolo, adică un lobby de 40, știi? Pentru că lumea nu se bate la început. Lumea nu, când mai ales că sunt puțini, lumea nu se bate la început. Lumea păstrează fight-urile pentru final acolo, când te strânge zona, știi? Solid spot for this next one. Major Pride continue to rack up a couple more points. We'll see if they can go the distance. IHC still very much as a full force, but FaZe now. Și uite, în meciurile alea pe care le-ați avut, ați avut 40 de player sau mai mult, ați luat win. Ați luat, zic eu că poate n-ați luat, nu garantez, dar eu zic că 100% n-ați luat. Știi? Indiferent de numărul de player pe care îl ai în lobby, mai ales fiind un turneu oficial, bă, îl joci, indiferent ce ar fi. Certainly seems that way. They dread them, and they're trying to run from them. But IHC are inevitable. Da, exact, dacă în lobby cu 30 de player tratezi, nu Chief Maker himself on board. Care să mă joc. Moment's also a pretty decent player on that squad, and we have to remember that IHC is dacă în lobby cu 30 de player nu tratezi la fel meciul, nu cu de-alea, că hai să căutăm, alea mi se par cele mai de copii gândiri, știi? Alea cu hai să căutăm că sunt puțini. Asta e cea mai... Da, dacă e ultimul meci și ăla de meciul ăla depinde șansa calificarea ta, bă, da, încerci să forțezi un pic lucrurile, dar să le forțezi la modul să joci un pic mai agresiv, să te plimbi mai mult pe hartă pentru info, nu să intri în ei, gata, am găsit, dă-i push, hai, bam, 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 nu. Să grăbești un pic lucrurile, să te duci mai repede, să iei info, să... Un alta, la asta mă refer eu când zic să joci mai... Really strong player. Used to be very much touted for his long-range capabilities, and you can see it right there. Spray control is... Da, nu, Andy, eu nu zic neapărat de tine, bro. Eu nu zic neapăat de situația ta. Eu mă refer în general pe ce am trecut și ce se întâmplă cu restul echipelor la asta, mă. Mamă, e HC-ul, 8 kill-uri. Bine, bă, Alex, bă. On the same trend. 8 eliminations, once again. Very early on into this game. Stage 5, though. Is this going to be a placement point match? Oh, I don't know. We'll have to wait. Because they are outside the zone right now, and they've got to fight through ruins. They're no stranger to a fight. Nongsh and Red Force only have 3. On the southwest side, FaZe only have 2. Potential to try and force them into one another and third party on this position on the south side. IHC could also try and frog them and put Xavier in the way. And the threat of those teams behind them coming on through. And Spray now finds a knock, and the vehicle goes up in flames. 2 points. Retribution for FaZe. Yeah, nasty little shot there coming from Mormon. Nu așa. Definitely assists his boy Mela. Now ZIUA and Godless have to make their great escape, and no, pe dar nu poți să faci ani de treaba aia. Ar fi gaură pentru... Ar fi gaură mare pentru casele de pareuri. Ar fi, mai ales pentru echipele care n-au organizație, mă duc la ele și le zic, bă, vă dau 1000 de euro. Meciul ăsta trebuie să ieșiți pe ultimul loc. Da, 1000 de euro, pun eu 10.000 pe bilet și aia e. Lor le-am dat 1000, eu am făcut triplu, poate, sau mai știu ce. Nu, n-ai cum să faci. Poate doar pe finale globale și este, pe mi se pare că pe B365 poți să pariezi pe echipele astea din finală. Poți să pariezi. Dar la fel, e greu să... Major Pride acum fight cu Tech. It's a bad first knock to take here on Nomi. Da, Tech-ul sunt în 3 playeri. Mamă, gets really lucky. Good shots from Effect in the back, playing as that backstop, not allowing to peek up. Bun nade-ul ăsta. Another lovely nade of the top should shred Major Pride, but Dino, Naomi, back at it again. Nades going through, another one, almost blows up in Naomi's face, but looks away just at the right time. Shadow ate so much damage from that nade before, but already had the first nade up in action. This time around, though, not so lucky. Suppression continues. Effect now looking to reposition the res as well. Potential. Bamboo wants to keep this nade going over towards Naomi, but how does he keep dodging this? He steps down from the spray and Effect's on it, but it's not the matter. Morph chime into the engagement and put an end to the proceedings. Major Pride staying alive. 5 elims so far as well, doing some good work right now. Bine, Major Pride, bravo. 7 on the side of 628, feeling themselves in this game, and when this team starts to get a little bit aggressive, they start to look fierce in these matches. Alpha 7 down to 1 now, picked to pieces by DX Xavier.
6-2-8 off Nu in the prea e distance. extraordinară zona aia acolo Great downs pentru from Alpha 7. Xavier on the inside there. Noxian l-a trying venit to în stânga rotate și in, trying to 6-8-ul, în backfill spate on mai au the doi player egress sau from câți Major doi sau Pride. But trei look din at that Stalwart. regroup. Naomi moving back on in, as well as Mamă, that Weibo, send coming back Weibo, dar on nu știu, towards the north nici Weibo from nu știe Dino. coverarea acolo. Both of them now Bă, dacă holding Major face Pride against îi scoate one acum player pe from mână Noxian sără, Red Force. Can he hold vezi his că au nerve șanse wing de behind bă, the bucket? dublează-l, Gets dublează-l, one nu onto pierde Dino. kill-ul. Now maybe looking for the second as Bravo, well, mă, but bravo, nobody bravo. able to shut it down. Bravo, Major Pride. needed Vedeți ce to șansă go de meci are back Major and Pride acum. reinforce that northern Vedeți ce flank. However, șansă they au have acum done de so meci. successfully, and they are up to 7 Au zonă limbs. foarte bună, au zonă foarte bună și au control și aici se Third bate place foarte right multă now. lume. 2 limbs on Se this bate game. I mean, DX-ul they've been cu consistently good 6-8-ul, on the să placement bată points cu towards the end of the last day. Alpha 7. Alpha 7 nu mai Yeah, sunt, they vor went să down there bată to cu DX Morph, Xavier alongside with 6-2-8. It was cu Stalwart, pretty adică good, o să and I fie think Xavier destul de complicat not aici. finished yet. Saw that some of their elimination stolen away by 6-2-8. Las că e bine, bă, eu mă Coming bucur strong, când some echipele după lovely primul loc nades sunt coming eliminate through repede și as la well 0. as Levi's will take down the rest of the pack there on 6-2-8. E bine că la fel, să mai You can only egalizeze cât carry de cât two main clasamentul, mai weapons, una alta. Blank. 7 But each of kill-uri these deja pentru teams Major seem to Pride, have a cu pair of squad cannons on băieții. those arms every single time. These nades have been impeccable so far. I'm really loving seeing this utility usage. It's what you want to see. Nu Sprayed contează, out frate, mă, towards uite. Stalwart. Încă Maybe unul another care... team in the top 3 taking the knee. Morph. Bă, mai bine looking to slow Chelie, them bă, down vă zic somewhat. sincer I acum, see mai bine now Chelie really the last decât cum îi force. văd acum If he pe can toți, get frate, cu action părul back la in it, creț they can get așa that și heel cu off. dita mai claie de păr în cap de să mă ori, zici că nu sunt... with other ideas. Că ați văzut clovnii aia, mâncava și gura voastră cu părul ăla, așa, bă, așa-i văd eu pe toți, bă, cu părul ăla creț și să mai dau și șmecheri și de alea, zic, bă, eu mor pe... Mamă, când îi văd așa... Hai, nu. Mi mai intră părul în ochi, mi-ai vezi că își dau așa părul din ochi, că nu văd ca lumea. Bă, eu chiar am avut o cunoștință care avea părul din cauza că și băiat, avea părul lung și stătea așa cu capul într-o parte. Stătea cu capul într-o parte ca să te vadă și dădea așa din cap tot timpul, să-și dea părul din ochi. Zic, mamă, dacă e... Nu, aici intrăm în alte discuții și la fel, fiecare sunt păreri și de-astea ale lui, dar eu sunt pe așa, o leacă mai veche, bă. Major Pride have trouble now on this ridge side, and you can see they've read into that. They've heard those vehicles move, they know they need to keep that reinforcement there. That's a strong rotate coming from DX Xavier. They saw the move made by Major Pride, instantaneously take the high ground from them. Now Major Pride feeling a little bit uncomfortable themselves. Still have to move further in. Weibo Gaming gets handed an olive branch here. Potential moments of respite for them to look for those reses, keep that 2-2 split in action. Because Wymal's very, very low there. Frate, de-aia zic, bă, eu zic părerea mea, dar eu nu mă refer la părul lung, eu mă refer la noua asta, moda asta cu părul creț, cu alea, zic, asta mă termină când e... Now, in a 3-1, he is the straggler of it. In fact, looking to try and handle it. Băi, da, sincer, greșeală un pic că i-a lăsat Major Pride după DX să urce aici. E mult mai bună zona pe care are DX acum. Dacă Major Pride-ul ținea, dar nu prea avea cum să țină, știi? Ar trebui să țină Major Pride-ul să nu-i lase pe DX să avanseze cumva. No, încă e bine, încă stă bine Major Pride-ul. Încă stă binișor. Gata, lăsăm discuțiile alea, ne uităm aici aia. Bate pe aici. Again, a little bit further would be nice, especially with just the two players they've been running with Are for zonă quite a while bună now. tare This is aici. an achievement. Are zonă bună tare aici. The backside, Weibo Gaming take another Weibo knock win here. 99%, nu știu ce să zic. Locks in. No. Uite, vezi, sunt momente în care ai centrul zonei, dar nu te ajută nimic centrul zonei. north of the 2-2 split is so suppressed by Morph and by Stalwart, to be honest. If they can get rid of those teams on their south, they have a much easier time of regrouping and keeping that position on the hill that they hold Da, right s-ar now. putea ca Weibo să fie următoarea I would echipă say for Major eliminată. Pride than it is Acum for încă DX să mai Xavier. bate echipele astea din extremități în ghilimele, știi? Să bate, uite și tu, Major Pride-ul cu 6-8-ul care e pe partea elaltă. Gata, să te iau fiind eliminat, ia mai e o echipă deasupra de ei, nu cred. Dino keeping tabs. The guys in from DX Xavier allows Effect to move further up. I think Effect had Mamă, Morph a încearcă couple să of intre nades left acum. on him. Morph makes the terrifying run, but Lamborghini stops them short in their tracks.
Boboho on the back lines now for Morph, trying to keep it together, but it's got to be a Uite, little bit too Weibo are hard 3 for oameni în them. ochi, Wyman Mao stays mai alive 1 for HP. WBG, and they are all there, but by the Era skin clar of că their asta o teeth, să to be honest, întâmple. it is very unlikely that we'll see all 4 Fight-ul o Weibo să getting fie back între up from Major this one. Pride Boboho și still crawling in. DX. Secret agent Cody Banks on the southeast side. Xavier. Între ăștia o să fie fight-ul final. Hai că ea doi din Weibo își dau res acolo. Try and get a bit more of a spread on. Genul ăsta face diferența, corect? Lamborghini will finish off the N-ai remaining zis 100%, players. The Xavier ai zis 99. find themselves with 10 eliminations in this match, eclipsing some of these other squads and the performance they've had here. Gorgeous Dar rotate momentan earlier zona on. e mult mai, nu știu cum să zic, favorabilă Major pentru Prize push over DX towards high ground-ul Weibo ăsta. Gaming, giving them real chance into this match. Mam, Suki The eliminat duo și el. forwards Suc. for Weibo Gaming. Suki. Major Pride trying to shimmy down this hill. You can see the divot they hold right now has such an open angle towards Weibo and DX Xavier. Such a difficult cross. They've got a vehicle though, so potential to drop a smoke or two and get across, take that. Băieți, care ați intrat mai against the târziu, nu duo uitați, from apăsați WBG. butonul de like acolo, băieți, neapărat trebuie să apăsați butonul de like aici. Și e abia meciul 2, mai sunt în afară de ăsta încă 4 meciuri la care să ne uităm astăzi. Încă 2 Erangel și 2 Miramar. Mamă, se încearcă aici un tunel de smoke-uri. Uite, vedeți ce frumos a dus DX-ul. Frumos a dus DX-ul acolo. Oh, dar vezi că e periculos la nade-urile de la Weibo. Naomi, Dino both moving forwards, Wymau burning. Mai e unul în dreapta. Up for the trade but can't find it. There he is in the back line though. They've still got Ghepul one ăsta more mai player to deal joacă with. și They're bine. falling. 2 players down now for Major Pride. They need to find the Ghepul ăla mai joacă și bine, bă! And WBG hold in a 2 versus 4. DX Xavier now looking to roll over the top of it and put this one to bed. DX Xavier turn the tables on them. And it's the team from Vietnam to be able to take them down. DX-ul le-a bătut și un player, DX-ul le-a bătut și un player celor din Major Pride. Un player a pierdut în momentul în care ăla a sărit și n-a văzut, a fost bătut de Ghep din dreapta, deci din start 2 minus. Sick hold from Weibo Gaming, keeps them on track, hold it down. Imagine if they didn't go for the 2-2 split. At the end of the day, maybe, just maybe, things could have looked a little bit better towards the end there. Bă, dar și ăla era cu mâna pe umărit și pe aia da mâna jos. Bă, ce mă? Ăstora, le e frică așa să... Bă, da, s-a jucat bine, au încercat. Major Pride-ul a luat în ghilimele cea mai bună decizie, știi? Să se ducă să pușeze acolo. N-aveau altă șansă. Zonă nu mai aveau. Și au făcut tunel de smoke-uri, mă rog, ce smoke-uri mai aveau și s-au dus. Dacă reușeau să țină un pic, să-i scoată mai repede pe aia doi din Weibo, da. Să mărfăți de ce-au jucat în grupe. Bă, nu știu exact, n-am urmărit. Mai ales pe ei nu i-am urmărit. The issue you find is that you have the players 2 different locations. Usually you'd stack up. So for Major Pride, just all eyes down towards the player behind the vehicle. You see gap up in the distance. Păi am văzut ăla cu flugul în capul ăla. O fi ăla cu friguț acolo, cine știe? It's the Xavier. Huge amount of damage done. 13 kill-uri pentru DX, bă, vedeți că nu-i rău. Vedeți că nu e așa rău. 23 de puncte meciul ăsta. That's a nice chunk of points for them. That certainly is. It's going to do wonders for their standings on the table. We said we wanted to see them stand up a little bit like IHC were doing yesterday. IHC also still getting like 8 eliminations. Am văzut, dar am înțeles că e numai pentru un turneu de ăsta micuț, nu pentru toată... And you talked about their heads-up rotation to the north to take that hillside against Major Pride. They hadn't have done that at that point. There was no way they make this win. It's one of the best things that DX Xavier does in a lot of these games is that they are not just quietly watching, right? They're not just sitting on the sidelines. Frumos cum a jucat Major Pride acolo. Asta zic, băi, bine, să mai vină echipe de-astea un pic mai din spate, să mai vină echipe de-astea un pic mai din spate. Oricum, e bine de Weibo. De Weibo e super bine, au 6 puncte pe placement plus ce kill-uri au mai avut, că nu știu. Really great stuff coming through from DX N-am fost atent. A critical end Urcă și ei un pic, mai urcă și ei un pic. Mai ales că Alpha 7 și ăsta SUG au fost eliminați pe 0. Bine rău de tot. Of course as well, making that second place to be able to earn enough points to be again still in that conversation for the top spot. But we're going to be heading over to another conversation over on the desk.
Ia vedem ceva highlights, ia ce highlights-uri vedem acum. Probabil cu S2GO asta vreau să zic, când pică pe munte aici. No longer the IHC of Vietnam. They take themselves a chicken dinner. We're never going to mention this again. It's not coming up. After this moment of IHC getting the eliminations, but no placement points. Playing off Everest, but let's talk about Probabil. We knew they could put up frags. Pleca Jimmy de la ei, mă? Da, cine știe, că doar, bă, niciun player nu-i de neînlocuit, nu, frate. O fi fost, mi se pare că Jimmy era și aici el. Mamă, cum i-a prins aici, i-a prins bine rău de tot 628-ul pe băjeții din 4MV. By wide wrapping over to the northwest, having that ridge that keeps you safe from your WBGs from also the side of Major Pride, and off the back of that, when you know the fight is engaged, you can flex out and secure yourself the win. This has been the best game of Xavier. Când vezi meciurile astea și când vezi așa, uite aici, când vezi mai bine așa, când trag băieții. Exactly how they executed the game plan. Going back to the first couple circles, the way they were able to kind of rotate towards the south, băi, da, chiar, mă rog, mai urmăresc și o pagină pe la Pel, pe la nu știu ce naiba și mai postează aia pe acolo. They send a 3-1 split just to make sure that they didn't have to worry about that, using that map knowledge, using that terrain knowledge that you were alluding to as well, but also the awareness that they were able to showcase during that match. That's what kind of impressed me the most out of them. And yeah, they're no longer the IHC. Da, am zis bine, 23 de puncte la DX, Major Pride cu 14, Weibo 11, 10 la 628, IHC-ul, bă, uite, vezi ce contează pentru IHC, că meci de meci fac puncte. Că au făcut 7 data trecută, că au făcut 8 acum, poate meciul următor fac win și mai bagă 20. Analiză roster la analiz. Analiza la, mă gândeam că zic analiză, roster la GG, mă gândeam că zic, bă, se întâmplă ceva de... Bă, e posibil să se mai modifice ceva și cu un roster ăla pe la GG pe acolo. Dacă au văzut că, bă, ceva nu merge acolo, probabil să mai modifice ceva. About Dino in the past, and he's really, especially throughout the full season, and now this PMGC has slowly top players that I'm looking at. Băi, cred că mă duc repede, ia cât mai e până începe meciul, mă duc repede să fac un sandwich, că deja e 4 și eu n-am mâncat nimic, ești nebun de-aseară. De-aseară după la... 9, 8, 9, mamă, câte tâmpenii de-astea am aici, frate, trebuie să mai închid din ele, că... Aici eram. Uite și clasamentul general, băieți, uitați clasamentul general de până acum, după 8 meciuri. 75, 71, 71, 61 de X-ul a venit cu win-ul ăsta, SPG-ul a scăzut. IHC-ul se menține, IHC-ul se menține bine tare acolo. 4MV-ul a mai pierdut. Uite, a mai urcat Major Pride, a urcat bine tare. Erau parcă pe 13. E așa, top 3-ul pe un clasament, de la 4 la 8 alt clasament, de fapt de la 4 la 7. Diferențe de astea mai mari de puncte. Top Erangel performance. La kill-uri de X, IHC. Bine. Dacă revin și băieți, uitați-vă la clasamente și la rezultate, revin și imediat. If they were able to close those games out, I think our top 3 would look dramatically different right now if that was able to be happen. Yeah, but DXC just did it. Xavier, there you go, just said it. So and they were able to do it in this match in particular. So it's a good change of pace. Hopefully we can see more of IHC. Though, talking about IHC, we had an interesting split from a team pushing on their location from your boys of Loop 7. I don't want to talk about it. You like that split? That was a really cool split. From Caradozin? Want to talk about that? I don't want to talk about it. All right. By the way, can we talk about IHC Alex? That nade on Loops? Oh, that was a nasty nade. Loops, just let's move on. I didn't hear any do Brazils out of him anymore. He's calmed down a bit. Yeah. Not yet. I'm letting them Yantasho.
Means let him cook. The in Chinese Chinese. casters have been teaching him quite a bit. Some of them, hopefully most of them, you do not say on air because they're not appropriate for the viewer base out there. But we can see the road to glory currently going on as well within the game. You can get exclusive rewards. Just make sure you guys check it out within the game. Not to mention the esports supporter title, which I have. Do you have it, Max? No. He doesn't have 7. Do you have it? Have what? Do you have the title, esports supporter? Yes, I don't. I have some other one though. What's the other one? Don't you have ultimate creator or something like that? ultimate, like super cool ultimate influencer. Ultimate influ. Oh, I'm really influenced right now. All he did was yeah. influence our losses when we played some Pokemon together. Whoa, whoa, whoa! What you mean? Max and I have been carrying. Yeah. I just got no ace this season, so no, I'm just flexing my rank. Okay. Okay. You know what? Rank doesn't mean everything, okay? It's not all about that. It's about your contribution to the team, your communication about trees coming at you. Very important. And the amount of times you get run over by cars. I love that you From say your as soon teammates. as rank doesn't matter, John's over there like, yeah, keep it going. Play casuals. Yeah. Well, also, not to mention, hopefully one of these days we can get one of these bad boys in front of me, the Infinix GT10 Pro, so we can become professional esports players because they were born. Keep your hands away. You know we got security guard Steven over here watching you, and he's going to tackle you. Oh, he's looking very scary right now. He's looking very scary. Whoa. Look at him. He's just staring us down like, do not touch that phone. You guys can pick it up for yourselves. Obviously, all the players here are participating on them. Official smartphone here at PMGC 2023. Security guard Steven needs to watch out because they've been throwing those drumsticks. Throwing is a very broad term. It's more of slipping out of hands and happening to almost hit him in the head. And almost aiming at 7, Evan, since you talked about SGG. Butterfingers. Got close, yeah. Just like SG. Huh? On my phone. Oh, I guess we're dead. They are right behind me, too. They literally are right behind you, and I'm pretty sure I could see one of them like jumping in over the stage to come dive you. But I feel like you were calling it, too. We were kind of talking about this, of right? course You were I was calling it, but I'm not afraid of them. No, I mean, to be honest, that was what I was saying. Yeah, yeah. I was talking to Scott, one of the Turkish casters over there, well, analyst today, saying that, you know, I don't know if I have the faith in S2G to be able to bring it back today, and I want to be very quiet because they could potentially hear me from behind. And he said there's a curse for Turkish teams when they perform well day one, they seem to fall off day 2, 3, obviously later on, and obviously they still have a chance to turn things around, right? It's only been 2 matches, still have our 3rd match to come up, but we're gonna head to a short break to get things ready for that 3rd match and to give S2G that chance for a breather. I'm Gold Investigator. Join the Investigator team and let's protect the game's fairness together.
You look real hard at that previous shot. You can see us. We're about the size of 7 like he is on the desk, but we are there. We're here live in Istanbul. Poor guy. He's got a box under his chair to make sure he's high enough. He's got a high chair over there. James Kaplan. I can't lift it up. Max Van there in the middle. No, I like it like that. That's cool. That was solid. That was solid. That's good. Almost fell on my box. You know what was also solid? Huh. Not stalwart this game. Oh. Yeah. Why you gonna look at me? They're your boys. I was 70 good? No. Yeah. Stalwart did bad? Yeah, Stalwart in particular this game, I think there was a lot of indecision in this match. Unfortunately, they were playing the southern edge of the map. They were playing west of Pochinki, which of course you're going to have some positions that are tough to transition outside of those warehouses. You have 2 options in this case. Or you go to the west side, fight Geek Xavier, or you go to the east side and fight in those dips around of the Church of Pochinki. Morph in that case, and unfortunately did not make any decisions, went for the straight center position, again gate kept by 2 teams at the same time. In this scenario, you can't just send in the center, you have to pick one fight, fully commit to it, win it hopefully, and then transition in circle. Well, you know what? We're going to transition ourselves. No. Cool. To our commentators. Yeah. John Allen and Blake, take it away as we head into our 3rd match of the day. Yeah. Yeah, it's just bread. Just all the time. Apparently, toast sandwich, meant to be good. I've heard at least. But it's toast and then just normal bread in between. All right, we'll give it a go for you. We'll let you know how that goes. Right now, the triple bread sandwich is looking quite tasty for us in particular over here on our 3rd match of our angle. Rainbows. Good stuff. We like to see it. Doing fairly well right now. But yeah, I think that right now heading over to our 3rd match of our angle. Oh, salut din nou băieți. Blafule, salut frate. Last game doing fairly decently overall. Bă, trebuie să vă pun și o întrebare, frate, că m-au făcut niște băieți curios tare. I think I'm back. Hello? Can you hear me now? Hopefully. I think I might have been muted there for the start of it, but we'll see if we are in fact going to be getting on in. Not entirely sure. Got a lot of people running around trying to look at some wires, so we'll see if we're getting on into this next match. I was going to start highlighting Major Pride for just a moment. I was really a fan of some of the things they were able to do there. They obviously got a lot of points to try and clamber back on up, but I think WBG for me, other than DX Xavier, were the stars of that. Pot să ți-o pun? Corect. Corect. Bă, la voi. S-a început să vină cu Colindu. Așa, întrebare de asta mai... Providing even more points towards their corner. And I would say that if you're looking at this from a Game 3 standpoint from yesterday, John, I don't think anyone would expect Weibo Gaming to be towards the top of the standings right now. It's an incredible leap that Că mie mi se pare că totuși suntem în 9 decembrie, nebun. We'll be leaping right into our 3rd game of the day here in Erangel with a plane path from Stalber down towards Primorsk. Again, we love these types of plane paths. Gives everyone the opportunity to go wherever they need to be. Should be fairly nice and organized. Termin sandwich-ul ăsta și dau și Are we drumul going to see IHC and FaZe drop it on one another? Well, probably not, with FaZe dropping out towards Severny. Morph a little bit closer to them. Maybe they would like. Could be a little bit of trouble over on the north point, but not with IHC. S2G heading a little bit further down here. U2 Alliance actually up towards Stalber. Again, the high ground for themselves. It's been a bit disappointing for U2 Alliance today, not being able to get themselves some big, consistent points. It's what they're known for. A lot of teams taking this now to the next level, especially with new teams starting to pop off. Gata, au ce frumos e meciul ăsta. Over on those Chinese squads with Weibo, Titans. To get a little bit more done here. DX Xavier in particular, very impressive on that last game. Bit more what I expect from them. And IHC, once again, running those numbers. Trying to run up that flagpole, see if they can represent. South Circle
Acum a luat Major Pride-ul split-ul pe Rozo. Nu era Mad Bulls-ul acolo? Că eu așa mi-aduc aminte ultima dată. Era Mad Bulls-ul pe... That sort of area of the map, almost over towards Gatka as well. We'll see just exactly where we do finish out, but the teams over on the east side going to have to start to shift over. That's going to force people around that Potato Hill area, around that Pachinki area, down towards that coastline to have maybe a little bit of a fight in order to make their way on in, because there's a lot of open ground to cover there. Massively so. It's a difficult circle as well we've got with the amount of water in it. To be honest, it's difficult to work with, but there is at least that caveat that on that eastern bridge there's potential for a lot of teams to be moving through that position, looping back up towards the north side. It's a bit more respite, honestly, because a fair few of these teams look more than likely to be locked out on the edge. Nunction Red Force, where have they gone? Really would like to see a bit more from this team. Still putting up points game after game though. Currently 6th place, 55 points, looking good. Pretty clear top 3 at the moment, John. Seems to be quite a solid distinction, but Xavier, they're in 4th place. They're looking to try and chase. Obviously, if they can repeat their performance from the last match, they'll be in with a pretty decent chance of jumping up to meet them. The Vietnamese team would be very happy to be able to do so. I think that would be quite a turn up for the books as well. You liked Xavier, you had them in the conversation for quite a while. And obviously, I'm assuming you're going to be pretty happy to see them knocking on the door, 10 points behind the top 3. Infinix, yeah, honestly, I was uite, scrie chiar în colț în stânga, Infinix G10 Pro, ceva în genul, Pro G10, even nu though mai they știu. did fairly well, I do think a lot of that came down to luck, and there was a lot of camping going on, not a lot of smart rotations. E un telefon de care n-am auzit Watching them grow this year, până să înceapă few new PMCO-ul additions to ăsta. the squad, on their core, they've made a massive amount of improvement. I think that's the thing that really does earn my respect. In particular, is just improvement, and I think you can certainly see that with Xavier. So I would be pleased to see where they've come in a year's time to now, with the smart rotations, excellent gun skill, really honing in on those nades as well, to be in a top 3. I think it will be tough for them to lap both Stalwart and Alpha 7 at the moment, who look like to be the true rivals. I mean, I called them arch nemesis apostrophe for this tournament started, which they certainly are, because both teams neck to neck right now. Trying to keep pace. Easier said Așa, than mă, done. gata mă băieți, mă, am revenit, mă. Needing to Am terminat și sandwich-ul. find any advantage. Altceva, bă, wherever they bă, parcă altfel e, bă, cu can. And to be fair, stomacul. you're talking about Aproape improvement plin, over nu the pot next să year zic with the plin, dar addition of aproape that plin. extra Super League season. Auzi că over the meciul SEA deci nu region. A little bit more prea ar chance fi of bun. Bă, development n-ai as de well, unde să a știi, little e bit vreo, more știu că e vreo practice on 200-300 board, de so euro, we'll dar see crede-mă că if încep să they're scoată able chinezii și to leverage that, telefoane de-astea mai, continue their pardon, careers mai ieftine, știi? moving forwards. Și nu neapărat că, bă, vezi că mare Their parte din ele sights sunt are bune. firmly set Mare parte din on ele sunt Alpha bune. 7 at the top of the Adică tables. ținând cont că echipele bune dau rezultate chiar și aici, înseamnă că, na, nu e o diferență extraordinar de mare, știi? 90 au cam toate telefoanele, sincer, mai ales Android, vorbind, cam toate astea noi au 90. Hai să vedem acum rotații, nebunie, acum e acum, băieți, acu e acu. CG Evos also attempting to make a rotate through Mă duc și the încheieturile, northern edge, Major just Pride the deasupra south lor edge e on here Weibo. on Everest. We do have Major Pride on our screens, you know. Nice improvement. Mamă, partea bună și in partea terms of frumoasă, point încep să standings fie as well, meciuri now de-astea, to 10th uitați-vă că place. suntem deja minutul, It's a good place to de start fapt as nu well. minutul, că Just n-avem one more good game away from getting vreun into timer the sau top ceva, 5 da. bracket. Difficult to bring Pleacă sort of să strângem back aproape to zona back 2 growth, și încă n-a murit especially nimeni, in deci the încă PMCO n-a murit tournament. nimeni. OnePlus Ace 2 Pro, aia chiar nu With the știu. circle shift
Oare să fie așa pe campioni e greu, e prea devreme de spus încă, e prea devreme de spus încă. Și ei au meciuri în care dau throw, uite cum au făcut meciul trecut, de au făcut 0 puncte. STE-ul, Wave, se pot întâmpla foarte multe. Mamă, ce l-a prins aici, l-a prins pe Sport, a urât rău. Exact, oricine poate să ducă pe unul, și Stalwart, Weibo, DX, S2G, NSR, toate astea care sunt la egalitate acolo la 55 și HC-ul, dacă mai prinde HC-ul un meci bun de la pe kill-uri forță, vedeți că HC-ul stă bine rău pe kill-uri, deci mi se pare pe între cele mai agresive echipe de aici. Câte zile se joacă Florine, se mai joacă azi și mâine, bro. S-a jucat ieri, azi și mâine, atât. 3 zile. 8th place. Similar position right now to Major Pride, one good game away. Some good consistency coming through from them. See what they can get done this game though, because I don't really see a star player on their squad. Primul kill, hai că a plecat primul kill, făcut de Tech meciul ăsta. Pe NSR, bă, nu știu, dar eu aș vrea să-i scoată pe NSR, mai degrabă să urce IHC-ul, S2G-ul, decât băieții aia de NSR, nu știu, nu-mi place mie. Ce au luat banii? Păi da, crezi că trebuie prea mult? S-au chinuit destul, bro, s-au chinuit destul un an întreg ca să ajungă aici. Să-i mai țină și aici vreo 2-3 săptămâni? Nu, frate, ideea care e că fiind și lunch și așa nu poți să te lungești la nu știu cât timp. Nu, 3 zile, bam, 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 compact. Of course, from yesterday. They were down towards, after the first 2-3 games, they were down towards 15th, 14th place. A real change up from them. Vezi că am văzut și eu, am văzut că postase nu mai știu cine, Vito sau nu mai știu cine, sau... Sau ăsta, mă... Doamne, Eliseu, nu mai știu, că au făcut ceva gen update și e super bun. E super bun acum după nou update 15 Pro Max-ul, ci că se mișcă super ca lumea, și 13 Pro Max-ul ci că s-ar mișca mai bine. Eu n-am mai testat, cred că ultimul match dat l-am acum multă vreme. Mamă, bine că scăpa Redface. Dacă îi spărgea o roată, se ducea. South side as well, trying to make their way towards this circle shift, which is pretty nasty. Băi, ZIUA, da, nou de hai că l-a bătut Naomi bine. A tough time of it for MV, who stayed on that military island. Gonna have a better time for themselves. IHC and Major Pride coming into conflict și Godless l-a bătut pe Naomi. Losing out on a player. A knock sent back to IHC, but that's not going to get flushed because Major Pride just want to get away with this one. Just want to get towards this next circle. Actually, maybe towards S2G here. Yeah, likely to wrap that way, and I think for Major Pride they... Nu reinstal, bă, la mine problema e că eu nu prea mai am spațiu în telefon, asta mi-e urât. That would be heading over towards that western side. Încep să nu mai am spațiu în telefon și nu prea am ce să mai șterg, să mor eu. Trebuie să mă iau într-o zi, fac o curățenie de aia generală în telefon, fac și în Google Play, că eu acolo nu... Ba, parcă așa se numește, parcă așa. Acolo am salvate foarte multe din astea. Am ce aglomerație acum și în peripier. Deja 3 squaduri deja aici. Poate la anul, să zicem că poate la anul trec un 16. Am zis poate pentru că, na, mai e mult de... Stalwart. Tempting to get themselves. They're on the south side of the fields right now. Obviously this is a pretty stinky circle, let's put it that way. Very difficult to play around with. Băi, ideea care e că cu cât ai capacitatea mai mare la telefon, cu atât se mișcă mai bine telefonul, știi? Una e când merge un procesor care e full încărcat de memorie și așa, și una e merge un procesor care are spațiu și nu are stres. Am cum s-a urcat ăsta în buggy. Rough knock to lose Lamborghini early on. Bă, dar chiar, acum, fun fact, Lamborghini chiar are băiatul ăla care joacă aici în DX, chiar are schimb pe Lamborghini? O le avea și el pe toate? Că eu le am. Și n-am numele Lamborghini. Mamă, ce nade acolo. Aoleu, mamă, dar ăsta a aruncat nade-ul mai de frică ca să nu dea pe ălaltă.
wants to try and continue the engagement. L-a prins până la urmă. Fortunately steps into the nade. Vedeți că de data asta Luxul stă bine, de data asta Lux stă bine. A intrat și Alpha 7 un pic în marginea zonei, HC-ul stă tot așa relativ binișor pe stânga. Vai, de viața mea. You said it was possible playing. Bă! Believe in it, but there it is. Cu ce vă aduce aminte, cu ce seamănă zona asta? Vă aduceți aminte când Estul acum vreo 2-3 ani de zile tot așa într-un PMP a avut un meci de genul ăsta? Și KPH a avut o singură șansă, de fapt două, ori merg pe deasupra, pe sus, pe zonă, ori să duc pe bază. Și s-au dus pe bază și erau singura echipă pe bază și au curățat tot ce venea pe apă. E, uite, asta se întâmplă acum, uite, asta se întâmplă acum. Cu 4MV-ul care sunt pe See them now making the swim. They're going early, and that could be critical. Not taking the bridge and going early. Dar eu nu înțeleg de ce au lăsat, explicați-mi mie că eu nu înțeleg de ce au lăsat mașinile pe mal și n-au intrat cu mașinile în apă. Asta să-mi explicați mie. Having to surface for breath could prove to be troublesome, but there's players across the bridge as well. Eu nu înțeleg asta. Moving into position to make Nongshim Red Force's life harder. Mă rog, pe lângă zonele de pe lângă zonele de la PMCO, bă, pe lângă asta. Let's make wings on a embarrassing amount of HP. I think Weibo Gaming makes a mistake here to cross so close to the bridge. There's definitely safer paths in. Ah, cred că... With this being the PMCO era o leacă right now, buguită arma aia. Avea încărcător, așa e bine. Chiar mă gândesc, bă, ce naiba. This is a critical position to be holding. IHC has the right idea of it, getting underneath the bridge first. You can use these pylons as cover. Greu să te bagi sub pod acolo. E mai bine să te bagi sub pod decât în full open în alte părți, dar... Bă, bane, care mai e viața voastră, frate? Pentru ce turneu vă antrenați acum? Care e primul turneu cu ceva miză de asta important aveți? Mamă, ce bine a tras iar acolo, bine. Cine aș vrea să câștige? Bă, nu știu, după părerea mea, parcă aș vrea un pic să câștige Alpha 7-ul, sincer. Aș vrea un pic. Estul ZIUA, ok, a câștigat data trecută. Stalwart-ul a terminat pe 4 data trecută. Ar merita și între Stalwart și Alpha 7. Se vede că, bă, își doresc să câștige. Bă, și merită, n-ai ce, și merită. Degeaba cine ne dorim noi, că, mă rog, arată clasamentul cine își dorește cel mai mult. They just don't seem as strong as they used to be. Mythic at least finds Mormon on top of the rocks. They're locked in now. Towards this position, Chief out on his lonesome. Mela looks to put him down. The shot's coming across towards Cardozo and Co. Ia să vedem ce se mai întâmplă aici. Bă, uite, este ZIUA, frate. Direct pe pod, ce naiba? Resistance over the top of this bridge here. 4MV on the far side of it, but S2G can take a valuable spot here now. They've managed to get ahead of a lot of the teams who are hesitant to go across the bridge. However, there is very little cover from these sidelines. Razy somehow got tagged up here. Am înțeles. Trying to stay alive, but din ce? Din delegat din PMCO, nu? Zici tu. Nongshim Red Force still on those invitație underpasses, de la PMCO but pe it is care l-a such a jucat, nu? dangerous crossing to make, and S2G make the gamble. Yeah, the issue is for S2G nu, there la is they mine try e and cross cu the bridge, IHC and vreau there's să a fie în top 3 position acum, on the bridge vreau itself IHC where în you top can 3. actually force the buggy Alpha 7 underneath, să te iei so you IHC, cross underneath the Major bridge Pride. onto the riverbed, and then Da. Bă, nu-i rău și cross când, mă rog, the de fapt, actual cel mai channel probabil să itself. aflați anul So viitor, nu? S2G, the two players crashing in the back, has to change their plans. Two teams that I'm looking at who have gone for that swim. Alpha 7 already across. They went far west, almost from beyond Ferry Pier, actually. DX Xavier crossing a little bit further out than Weibo Gaming. Dar Lupsul, uite, n-a avut cine știe ce meciuri până acum. They have lost a player, and in fact Levi's is still Acum out în towards finală the se anunță islands. așa scurs, bă, dacă să regândim dacă în finală se anunță cel mai... You'll be lucky, but I don't think it's going to happen for you. Procedure EVOS actually taking se anunță probabil, that's going to come from Titan, nu știu cum să zic, sistemul, dar nu echipele și cum... Stai așa să iau cu începutul. Ei au postat, a venit Ming ăla sau cum l-o chema Young pe băiatul ăla, a venit ieri și a zis cum arată în ghilimele harta de competitiv pe anul sistemul, știi? Dar nu știu dacă că i-a anunțat sistemul, e postat chiar de ei, cu echipe, cu pe tier 1, 2, 3, 4.
Probabil astea sunt deja mult mai dețin de alții, știi, echipele care o să fie calificate sau așa, de unde, din ce fel. Că scrie acolo ceva legat și de PMCO la Tier 4, nu știu ce calificări. They don't go too early like Weibo Gaming and get shut out. A lot of teams are now far too concerned with one another. Stalwart take a very. Bă, n-a primit nimic Carilio. E în momentul de față playerul cu cele mai multe kill-uri într-o finală de PMGC sau într-un PMGC de fapt. L-am trecut pe Paraboy care avea 350. Dar el nemai jucând, clar nu mai are cum să avanseze și a trecut acum Carilio peste. Și o să mai urce, mult. Xavier across themselves. Major Prize eliminat cu 14, un singur punct. Năsărău a fost eliminat și el cu 4 puncte. Acum vine Pujevul din spate. A main option for about 3 or 4 Bă, teams că over s-au the north apropiat, s-au side, still apropiat looking un pic. across. Misery looking to light them up, but it's going to be a 1-for-1 trade as Titan hold the nerve. Suki and 97, both still in action, but Shadow is down and 97 soon to follow. Just Suki now remaining. Procedure Evos wanting to look for these reses is very, very tricky to find them though, and Suki has more in the back pocket. And he's going to be able to pull it out there, finding more knocks, finding some heals. They are just transferring these meds over, trying to last as long as possible. Stalwart on that central island have so much control over everybody else trying to cross, but as soon as that tank runs dry, they're going to have to make the crossing themselves, and they will be the fish in the barrel. Yeah, it's tough, and I think you have to wait for this next circle to come through, which is why Stalwart's hovering on the edge of the circle here on that northwest side. They understand that they need to wait for this to burn down some players. Băiatule, uitați-vă la Alpha 7, uitați-vă la Alpha 7 acolo, cum stau. Cât de bună au zona. But Xavier now can live here forever, which means at some point Stalwart's gonna have to fight. It's a nice nade from East up on high. Habar n-are ăla de unde a venit nade-ul ăla, habar nu are. Super give away the position. 4MV have been holding this bridge really effectively, but with the circle moving away, they're going to have to look for that transition. And IHC, they use those bridges, that bridge cover that you were talking about to get that swim. Making the landfall though, the major task ahead of them. Yeah, that's a difficult part. Four Miracle Vibes will happily pick up the greu, pieces. 4MV-ul are avantaj, dar nu știu unde l-a pierdut pe Apex. Nu știu pe Apex unde l-a... Curious play from them. Suki lobs a nade, red face, happy about it. Și unde văd sistemul ăla? Uite... Intră pe... l-am pus eu la story. Intră la mine la story. Și undeva, cred că ultimul story, apeși pe ăla unde au anunțat că o să fie și finala globală de anul viitor, o să fie în UK. Apeși pe ăla și sunt mai multe poze acolo. Vezi acolo și dacă înțelegi ceva mai mult decât mine, îmi scrie aici. Acolo găsești cel mai bine. Lone Ranger going. Chief this time around, uncharacteristically, not Cardoza. And there's the beat. Bine! Oh, ce frumos! 2 players alive for IHC, and 4MV want to change that fast. I respect this from 4MV. Păi bine, IHC-ul a rămas în 2 oameni. Dar nu, că e unul singur, că ăla era knock. Au făcut 5 kill-uri, măcar nu-i degeaba meciul ăsta, măcar nu-i degeaba. From the amount of teams that had to make their cross is it's not a juicy one, is it, really? Let's be honest. I think we've seen better bridge holds in terms of the points result for it. L-a prins, bine, 5 kill-uri acum și pentru 4MV. They met their quota now, see if they can do a little bit more from that bridge position. But the circle moving away, let's talk about the lay of the land. Nu, cel mai bine pozele alea, ca să văd mult mai clar decât alea pe live, să stai să cauți când apare James Young ăla. Have got the compound on the northwest side of it. Mamă, vedeți? Dar bine că DX sunt tot în 2 oameni, dar în 2 oameni s-ar putea să scoată un match bun rău de tot. Nu mai zic de Alpha 7 care au șansă de win din nou. E singura echipă full în momentul ăsta și mai sunt deja 5 echipe. 5 echipe, 3 în 3 oameni, una în 2 și una într-un singur om. Adică e greu rău. He's very low on the ammo. I mean, that's the unfortunate result of holding out on the bridge, is nobody's actually managed to make it across and deliver you their crates with the ammo inside. So you need to be a little bit more careful, need to be a little bit more proactive now, try and roll over some positions. Dar cine s-a rotit acolo în spate, mă? E Alpha 7 cumva? Nu, Morph. Try and distribute that. 6 to 8, the last player falls to a nade. I wasn't expecting to. Bun, deci 6 to 8 eliminat, deja avem acum top 5, băieți.
Top 5, Alpha 7, Foreign V's gonna be DX, careful 628, because 4MV actually și headed up Morph. towards this ridge side now. Bă, You ba can nu mă, see 6. that. 1, 2, Alpha 7 3, wins, 4, 5. but 5, mă, for atât. Morph, Așa. they've got an excellent angle over towards 4MV. Nurse Bine, goes DX a down, dat but un knock. Oh, both Doc și stalwart și el knock players de did la get Doc. themselves into a fairly Din decent 4MV. spot. Some really nice long grenades does take down top. Și action era super low. Action left remaining, who is taking some gorgeous shots over towards him. Ia să vedem, îl bate pe East. Trying to shimmy out the side of the rock and get an angle on the ankle of Action. Baron dipping behind the vehicle, steps a little bit too wide. Maybe Morph have something to say about it. Another nade over towards top. Doc's close by. Action knows he's there, but Cât de can he do aproape și anything le mai about vine it? și With Morph East acum în covering up his spate. position, he can't really stand up at all, and it's just Zona pinned in extraordinar right de now bună to pentru the Alpha bunker. 7, nu? A nade, Aici an se opening bate knock 4MV is all cu that Morph Action și... needs to maybe have a little bit more to do, and that's what he's going to find over towards Baron. He knows Doc's further down to his left, into that smoke, has to step up though, and it's East for the L-a challenge. and he has așteptat, it mă, East, mă, on l-a the floor, așteptat waiting, acolo pe biding burtă. his time. Mate, what Frumos, is Morph doing? Stalortul Why are they eliminat, giving up on Stalortul this? eliminat It și el doesn't blocul 5, mai avem track. acum I mean, ultimele at the 4 end of the echipe. day, you Dar can try vine and get zona, high nu știu, are ground timp over să-i this dea side, but you rest? still N-are have to timp? clear out 4MV at some point. Uite, Mafioso cu încă un kill, Nice 4 shot kill-uri deja from pentru Alpha 7. Mafioso there. Mamă, easy win, mă jur, deci Leaves ăsta the pentru Xavier ei e down to just easy the one win. player. But Morph could have easily cleaned up 4MV. 3 elimination points now. Bine, They leave Revo. the backstab still in play. Orice glonț, 2-3 gloanțe, dacă i-a dat în roata aia, măcar la următoarea trecere îi spargem Felt strange bagul that it cu was totul. up to Action in that situation. I mean, He was doing quite well with it too. if you're Morph, you probably lack a little bit of confidence right now. They are Oh, not doing well on the bine. tables. And with Rocky going down, they could Bine, cut și to 4MV-ul 2 cu 8 kill-uri acum. by 4MV, the team that they could have swelled on Cât avem, over. 4 And I think it is just a lack of confidence for this roster. Now it's up Trei. Alpha 7, Cum naiba? 4MV, the major Oh, forces Carillo in a this dat lobby, knock. trying to move in from the southwest and Să the face northeast. 3-2 între Alpha have taken 7, a knock Morph here. și tot așa. Morph losing 10 1 or 2 kill-uri more deja la in the 4MV. round. Și Morph a eliminat ultimele 3 This is echipe rămase probably în one of the viață. most clear mistakes Ultimele we've 3 actually echipe. Pe seen care ar fi Alpha in the 7? PMGC A, so și far. din DX, mai e cineva din DX acolo, un al 4-lea, un East singur with player 6 de of fapt. them. Great hold over Un al towards that 8-lea bridge player. side. E din DX. And Baron trying to Băi, wrap bine around. tare pentru I DX, să am prindă iar topul, să prindă iar so topul pe zona asta. confused by the performance there coming through from Morph. Acum să vedem. Mamă, urcă 4MV-ul cu meciul ăsta. Urcă mongolii, băi băieți, urcă mongolii Three puternic couple rău of de tot în top. eliminations over towards Morph in the Opa. end game. Alpha 7 know they need to get rid of this team. Surely Urcă they heard bine the third rău. party come through. ZIUA though Șanse just de needs to win, live this one out. 60-61%. Second place, E în creștere. brilliant news for them. Crypto, salutare băieți, salut, salut. Xavier would be happy to convert on that match we just saw from them. Probabil se așteaptă orice greșeală se așteaptă aici. Alpha 7, ia uite pe Mafioso cum îl așteaptă cu mine acolo pe cea. L-a văzut, a văzut, fii atent, l-a I think he saw a backpack shimming around. Nu-l vede mă ca lumea. Just holding his nerve. Nu-l vede mă că e colțul ăla la ce o fi aia, canapea, ce... To maintain this off angle. Maaaa! Două hituri a dat și n-a reușit să-l... Pixel there onto Joa, but it keeps him on the back line, which means it's a Să-l 3v3 on the confirme. southeast. 4MV here's the shots, decide Oh, Doc îl bate pe Revo. East first to face. There is a Bine. knock towards Revo. E și confirmat. Rămâne fight-ul între față 3 versus 3 rămâne Coming fight-ul. through now. Molotov and Doc gets away. So all Mamă, three trebuie, uite players cât still fuge Doc în spate, e frică de surviving nade-ul ăla, this e one. frică de nade-ul ăla. Very interesting finish here, John. Alpha 7 do fully lose Revo. Their Mamă, Carillo dar almost ce nade needed și-a luat out și as Carillo. well. Could have been disastrous. He's caught in the cross. Aleu, cum a scăpat acum? Trebuie să se retragă, trebuie să se retragă mai mult. Băi, periculos, periculos aici. Dacă ăla din DX se ridică acum și trage câteva glanțe după Alpha 7, dar nu știu dacă are vizibilitate foarte mare. A, du-te, pup bro, salut, salut. Alpha 7 have the inside track. Salut, Baron, I Gogule, think și he ție, knows frate. that ZIUA down toward the building below. No matter what ZIUA does, likely Nu, that nu, both nu teams m-am înscris understand aici, they're nu, getting nu, rid i-am of him lăsat pe first. băieții ăștia care au avut timp. Eu nu Ideal puteam să mă duc scenario, în right? Turcia. Și Both i-am lăsat teams pe băieții ăștia să confirmed ducă. at least the second place. Getting that Ia smoke să out vedem, from Baron, acum so to e maintain mai that angle interesant. towards Joa. Le-au scăzut șansele celor din Alpha But he 7. is the only De la reason that this 60 fight și hasn't ceva, really cât bubbled erau la over, in 100 my cu opinion. 51. I mean, you can see Și tot Mafioso scad, și tot going scad back și to take this acum. angle after getting that ghillie suit on Mamă, board. Has încă the se uită, closer mă, as well Mafioso to după... back up the mini 14. Joa open into the ground and is doing pretty well to stay alive. A here bătut for not Mafioso, much bun, longer. bun, Mafioso bun, gata, finally rămâne gets 3v3. that tag on. Alpha Rămâne 7, în 5 momentul de față eliminations and a chance to take 3v3, another mă. chicken dinner here.
to try and cu Alpha solidify 7 themselves towards the top. versus 4MV, băieți. Yeah, nice game. Bătălie pentru Give him win-ul that. ăsta. They got far from a România. Ah, da, bună difficult întrebare, position. bună întrebare. Nice Din early întrebările alea rotate basic, gets them știi? Alpha 7 versus 4MV. Mafioso with the Corroza. Low ammo on it. Two Problema că flips nu mai are left. gloanțe, problema că nu prea mai are... Mamă, vezi că e bun molotovul ăla. Didn't have a Ah, lot of bunicel. 7-7-2. Completely forgot the numbers. 7-6-2. Nici Nova nu There you joacă, go, nici goodness Nova, me. nici eu, nici Nova nu jucăm. Completely muddled up there, but the Ei nu Groza s-au calificat. lacking on the Eu ammo. n-am avut timp să mă duc. Still plenty of Mini 14 left in the barrel, and the rest of the team as well to back it up. So you're really going to need at this stage. To this point, you see teams starting Era, to dar drop să those sperăm backpacks. poate la anul. You Poate start to see them la anul sistemul shed them to try and get a lower sistemul să-i profile out of ajute this în open așa fel terrain. încât să se califice și 4MV. aici. Cu PMSL-ul, cu finala LAN, cu de-alea. Bă, o să fie interesant, o să fie interesant, băi, n-avem ce zice. Eu acum nu înțeleg cum se calculează șansele astea de win. Pe zonă, pe... Cel mai probabil pe zonă, pentru că uite, gen unul din Alpha 7 e în afara zonei, știi? Leaves them open. Mafioso tries to go as wide as possible. He Mamă, knows cât that the încearcă Groza să isn't ducă going to cu be dreapta acolo extremely Mafioso. effective, so information being passed back, so can take advantage of that Mini 14 in the open ground. Doc though spots over towards Carrillo, maybe tries to open things up here, but you can see Mafioso has clear line of sight. Dar oare l-o știi pe Doc aici? Mamă, Mafioso, dacă ăsta, Doc ăsta, să dă mai în dreapta de copac, îl rupe Mafioso. Deși cu groza aia nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic cu groza aia. Dipping into 4MV territory. Actually, L-a văzut pe East. Spotted East. I'm not entirely sure, but he's got the nade on target. I'm fairly certain now that he's seen it. Oh, bun nade. Quite on the target. Goes a little bit long. It looked like it was good, but stepping up Nu now. mă, Carillo, bă. Bă, a doua oară, mă, bun trade. Ascension of Alpha 7 away from Stalwart, but it might not be that easy. East is still here to play Baron for the backup, and now there's only one player on Alpha 7 left. Up on the top of the hill, Senab needs to come in clutch. Senab with a big task in front of him. Poate. East moves forwards, looking to finish this off with the DBS of his own. No, Senab l-a tries bătut, to mă, l-a deal it, bătut but și pe Senab. cannot. A bătut, păcat acolo, păcat. A avansat mult prea mult Carillo, a avansat mult prea mult Carillo acolo cu primul nade, hai că a fost ok, dar al doilea molotov deja s-a dus mult prea mult. S-a dus GG 4MV, merită win-ul ăsta. Uite, și 4MV-ul la fel, poți să le zici ceva? Au avut zona, erau singura echipă după bază, era la un moment dat singura echipă după bază. S-au bătut și au ținut podul ăla exemplar, extraordinar de bine. Au ținut podul ăla extraordinar de bine. Oricum, nu te gândi, tot e bine pentru Alpha 7, tot e bine, să duc în 86, 87 de puncte, să duc mult rău de tot. Adică nu-i stres. Oricum să duc bine. And I feel like East has to be the MVP here. It's got to be. Yeah, I think for 4MV, there is that slight thing in your mind that they get gifted a win off the back of Morph just running away. Yeah, Maybe. They had a couple of options that fight items, run away. They chose run away every single time. Was a little bit unfortunate because they could have absolutely taken the second place themselves. Could have more committed 8 to kill-uri. that fight. Bine. 8 eliminations. What a Bă, game. păcat, dar într-un fel mă și bucur că a luat win-ul 4MV-ul. Chiar s-au bătut, pentru meciul ăsta chiar s-au bătut ca lumea. For miracle vibes. Apex didn't really do a lot there. Mai sunt 3, nu? Exact, mai e un Eranger și 2 Miramar. Pretty important towards those later stages, în kill-uri, 14 kill-uri, bine, 24 de puncte. Nu, n-aveau cătă, n-aveau invitație. N-au câștigat, ultimul PMGC a fost câștigat de S2G. ZIUA a câștigat ultimul PMGC. Ei l-au câștigat pe penultimul. You get a lot of wind at your back as well from taking that spot on the south side of military, and you're like, this is a game we can win, absolutely. And that pushes them very, very far into that end game. Băi, dar acum dacă PMGC-ul următor o să țină în UK, au anunțat că o să țină în UK, o să fie invitat gen hosted country
O să primească invitație vreo echipă din UK, meters ca și traveled. Turcia, A really sau long Turcia a game primit for doar Alpha pentru 7, and to că get second nu l-a place off the hosted back of country, it au primit sort doar of pentru shows faptul why că they're au currently câștigat at the ultimul top of PMGC. things. Absolutely. They were one of the few teams that were able to make that crossing across the Nu, water, Crypto, au getting that anunțat chiar swim ei ieri că wide out, următorul PMGC not being o watched să over by fie în anyone, getting United everybody Kingdom. over to that south shore. Xavier as well went for that swim, Ei au stayed anunțat ieri alive for treaba a asta. long time. They were able to keep that one rolling, but in the end, it was the Military Island team who was able to take it home for MV, claim a chicken dinner. Bă, mă, eu a dus. Well, for Miracle Vibes, I'm not gonna lie, didn't think they'd win that match considering one man in particular, Alex. Apex, he's out. Doesn't Or, work out. sorry, Apex. Yeah. Got Alex on my mind from earlier, but definitely Apex there. Stop talking about IHC. I just can't help it. Can't help it. Yeah, for Miracle Vibe, of course, here, 7 on that side of Mamă, ce the s-au bătut island băieții of aici, ce military. s-au bătut Able to băieții. just play himself such a good game in general, able to gatekeep the bridge against a lot of the teams. I was a bit skeptical though at times that split was a little bit overplayed. Off the back of that, they do lose Apex, but then they just tend to regroup, play together, hold the fight against Alpha 7. I-a prins urât pe peștișoare și din lupt și HC-ul mă oftică. Yeah, I don't know what you Au just murit said, sub but pod, dar for măcar au me, I făcut mean, niște puncte, with măcar au Apex, făcut niște puncte, him 5 being puncte, out in the middle nu of 0, nowhere, gen. Tot e bine, s-au dus cred că în vreo 60 I de said Alpha puncte. 7, that was for you. Ceea ce Talk about la Alpha un win distanță, mamă ce There you bine go, a I dat can hear acolo you și now. bine a dat Sweet. și chip cu DBS-ul. So what were you saying? I'm talking about that Alpha 7 rotation. Nu, Carillo cred că Yes, și-a I luat like 3 them. knocuri They până acum. actually ended Și-a up luat swinging at 3 a fair knocuri, gear. They mă did rog, it very aici în early on, and ultima. that's something that we were kind Uite of cum l-a pointing prins at părerea. during that match, how quickly they were able to do it in comparison to WBG, right? Măi, ne aflăm cine să fie pe locul întâi. Salut, Bujare, salut frate. Ce vă gândiți, mă, dacă e să invite echipa la PMGC ca hosted country, să duce Bujor, bă, că el e oricum de la din UK acolo, e mutat pe UK. And not only that, not only the fight that they took against Apex, also how they were able to take Oh control my God, from Morph, faceți because calcule Morph was degeaba. thinking about maybe rotating that way, they were able to Următoarea eliminate one echipă player from o Morph, să and fie ultimately Bujor allowed acolo them to cu kind of end up with a top 2 situation. fără RB-ul, că ei au jucat, au câștigat pe PMCO, pe UK, deci cea mai bună echipă din UK. We want to avoid that as much as possible. Let's go for the 24 de puncte, Alpha 7, 11, DX-ul 8, Morph 7, Stalwart-ul, bă, măcar au făcut și Stalwart și IHC 7, 6 puncte. Deci chiar 6 au făcut IHC-ul, nu 5, cum mă gândeam. Mamă, Weibo, S2G, Yudu, 0-0-0, mamă. Confirm, păi vezi, aia zic, e șansa ta, Bujoare, pentru PMGC. E șansa ta, eu zic să faceți, stai așa că era să scot căștile din mine. Faceți un tichet acolo, ziceți, bă, voi sunteți hosted country aici, voi organizați PMGC-ul din 2024, noi suntem cea mai bună echipă de aici. Faceți exact cum ați făcut Turcia, da? Că ăștia au primit invitație ca și hosted country, știi? Yeah, I think that when you have a split like that and you know as a fact 3, 4, 5, maybe 6 or 7 teams are going to be pushing your way. Maybe 8? Could it be 9 though? Well, that's a bit too much. That's a bit too much. But there was going to be a ton of teams swimming, trying to cross over the bridge, going for maybe rotations also. I think Major Pride were attempting something like that. Having that bigger split where you have 4 players. Aia zic, mă, Bujoare, mai aia zic. If you get a single player. Bă, a tras o leacă, s-a bătut o leacă East ăsta cu ei. Și Mafioso și Doc. Mamă, cum arată Alpha 7, 86 de puncte, Stalwart 78, Weibo 71, a rămas... DX a urcat, vedeți că a urcat DX-ul pe 4 cu 69 de puncte, fără MV-ul cu 64, IHC-ul 61. Bine rău. Mamă, cam bătaia în momentul de față, bătaia cam aici, la top-ul ăsta, e la top 8. Că și S2G-ul, dacă ar avea noroc și ar veni cu un win, urcă în instant top 3, știi? The fans are staring at me. I already said enough earlier. What's that red dot on your forehead right now? What's going on? Damn, Max! They got Orman and they just trecut, bă, nu neapărat. They looped it up. So anyways, Alpha 7, first place. You see Stalwart still hold on to second, Weibo in third as well. Before Miracle able to push up to șansa ta, frate, de PMGC. 64 points. Still very much in reach, considering we still Ca have să nu mai pui frag movie de la T3, T4. One team that I actually want to talk about frag is movie de la WBG. PMGC, știi? No.
Măcar PMGC League. But WBG, even before this match, we saw them there being able to end up with 0 points. They did end up continuing on the momentum, and that's kind of what I was talking about at the beginning of the day. What kind of WBG we're going to be seeing at the start of the day. So far, even though we kind of take away what they were able to do here in this last Erangel, they've been able to put up some good performances. They've been able to put up those situations where they can actually win. Bă, dar nu se rău deloc. Crypto a făcut amăr. Ideea care râdem, glumim. Dar că nu, cu... Mie chiar îmi place cum joacă Bujor, știe, i-am mai și zis treaba asta. Adică, bă, nu fac o glumă sau așa, mi se par niște glume de-astea așa mai cu bun simț, știi? Nu fac glume de-alea aiurea cum fac alții sau așa, pentru că nu-mi stă mie în caracter. Adică fac o glumă cu el că știu că e genul care mai ține la glume, știi? Dar, bă, au o șansă, nu neapărat aici dacă glumim cu PMCO, știi? Dar au o șansă, dacă tot au reușit să primească invitația în PMPL, qualifier și acolo, bă, au o șansă, știi? Au o șansă să se antreneze și să profite de invitația aia, știi? La asta e singurul lucru la care mă refer când îi zic lui că au șansă și nu știu ce. Chiar, băi, chiar au demonstrat că au jucat bine și s-au calificat acolo în PMNC pe UK și au primit invitație. Să profite de ea, frate, să profite pentru că nu prea mai avem echipe. În afară de Nexus, alte echipă cu o șansă reală, ei sunt care ar avea invitația și Big Baby-ul dacă ar primi invitația de la PMCO. Ce, what is this, man? Which I cannot play because there's too much pressure. Ce TDM e asta, bă, vere, bă? Around the corner 7, I'm a little bit confused, I'm a little bit lost, but here we're going to be playing in these apartment buildings that we typically have next to school, so we know how to play these spots pretty well. Lol. It's pretty much, I love that Dogukan decides to go to the airdropper right away. He's like, you know what? Let me get that. Uite-l pe Bariș, mă! As fast as I can. Let me see what's in there. Uite-l pe Bariș acolo, uite-l pe sol, cai! That's what I was gonna say. Ah, Loxi! Keep in mind, by the way, we got Loxy and Turkish streamers, frate. Turkish streamers. Oh, nice arm shot right there from Boros. Yeah. Loxy and Salke, of course, going to be possibly carrying a little bit. And on top of that, RPGs though, I need to play this. I want to play this TDM. Where's the zombie? Where is it? Let me get Let's go back to zombie. You know what we need to do? We need to write down that creation code and we need to test it out ourselves. Wait, we have two names for. Îți dai seama, Royale, să te duci tu acolo, uite. În afară de Nexus s-au mai dus într-un LAN să duc băieții din GEG acum. De fapt sunt deja acolo în Arabia Saudită, cred. Dar undeva să duc ei, dacă nu sunt deja. I've learned from the best. Okay. Mamă, l-a bătut înainte să sară geam. The apartments. We'll change it. The Apartments, the official name here. It's not even close right now. Blue team is currently just dominating. Yeah, Barish G with the DBS, of course. With the Nu DBS, sunt deja pleacă pe 11. Ah, ok. Pe 17-18. Bun. 13 points going over to the blue side though, but pushing these. Bă, pleacă pe 11 și se joacă pe 17-18 sau cum? Păi știu că parcă era mai puțin. Înseamnă că ei acum s-au strâns, gen. Acum ei s-au strâns undeva să... As the blue team is waiting for Dogukan, just waiting for the right option to take those shots. He's going to be able to take some shots. He's going to be missing some shots too. Looks at Solke. There you go. With the It's an elimination. You know, no more DBS. I like it. I like the different pace. He just grapples up there. That's so cool. I mean, you don't have to go up the stairs with against the DBS. Băi, nu știu, de asta zic, că undeva s-au strâns ei, că am văzut story-urile alea distribuite de ei. Also with the tag S2G, don't think they're part of the squad, but with some orm shots also from a distance. Hey, going over the windows, one single shot here. You'll have tier 3 helmets and vests, so you can't quite get that single shot to connect, but right there, he gets it, connects it, and that's the Lynx AMR. Bă, bravo lor, ce să le ținem pumnișilor, le ținem pumnișilor. He's going to be able to get it. Oh, nice. Oh, he missed. Tot pe Bariș ce sare pe aici. I love this creation code. As soon as he said that, he gets sent back. A plăcut asta, s-a chinuit jump-uri peste jump-uri să pice tot pe... That fan in the middle though, when you're able to build some kind of fortification, you have really good information. Bă, dar de ce ăla e Bariș G și ăsta e Bariș Bra? Individual windows, so you can just give some free info to your team. I'm intrigued. How is the IG link going? That's the beauty of this, right? You're kind of combining a lot of stuff from different modes that PUBG Mobile has had and added it into the team deathmatch. The building, everything else. De ce zici, bă, treaba asta, bă, Royale, mă? De ce ești, mă, așa rău? Floor of the apartment there, as you saw as well, with the ice wall. Like, you can't come out. This is our building now. Hold the door. Blue's getting really close to winning. Only one more elimination, and they're going to end up winning this TDM. Now, the Lynx AMR, come on back. Oh, that wall was asking for it. Okay. There you go. Oh, there you go. Blue side, it was getting himself some good elimination. And it's Loxy. My favorite shot again. If only you could have did that in qualifiers. No. Am câștigat, mă, bravo. Mi-mi place de Cine, a jucat super extraordinar de bine.
GG și Chin. There it is, 7, Whoa. 7, get it, quick, Parcă quick. așa o chema. Oh. Și Chin. He tried. Now, if I'm not Ăla de mistaken, cine are poză, mă, frate, cu there's a fața? hide and seek coming up next. Oh. Now, we play hide and seek, but the problem is, I would be so good at that you game. just can get in areas because they're so small that none of us can get to. I would just blend in. And then my nose would stick out of wherever I hid. You just, hey, I walk in the room, my forehead's a flashbang, no one can see. It's fine. No, you're free. Well, I mean, it's the other way. It's going to be pitch black, and you're going to be like a lantern in the middle of the earth. He's right there. Is that a boon inside? It's actually going to be helping you out if you're the seeker. Just channel it into a Yeah, flashlight. He's just Yeah. going to point his forehead towards where he thinks somebody's at. He's like, oh, they're right there. I know exactly where they're positioned. Iar mă, ce e No, I asta? have no idea how this is going to work out, Seven, to be completely honest, but I'm intrigued to Mamă, see stai how că-s mai hide mulți and acum. I know works in PUBG the Mobile. exact Mama, rules acum ai actually of și- how this works. Oh. Hide Ni and s-au- So find. you hide. Ah, bă! and you can transfer it into Vreau să different ne areas. jucăm Of ăsta. course, the Vreau box, să ne where jucăm would ăsta you pe put pe those? live It's gonna be so odată. hard to hit too. On the floor. Unde-i obviously. codul? Scrieți unul codul. On the shelf. The Tu ai perfect place to 8, hide is stai to așa. art a book on the bridge. That's exactly how I would do it. I love that he was trying to get up on the shelf. 2 and he was- secunde, he was a little bit bără, bă. struggling there. You know, Doi, if opt, he Sounds gets, like doi, your doi, life. doi, opt, doi, doi. if he Where's gets the there ladder? though, if he gets there No. though, it'll be a great spot. Trei. Should have brought a box Oh, though. you know, where do you put the food? On a shelf. See, the thing is, right now they're being able to hide, and now What is is when the that? search begins. It's food. It's like food. Is that like an ice cream sandwich? Gata, little teddy l-am bear. salvat codul. It's an ice cream sandwich. Bă, e de la mă de te ascunzi cu Hide chestiile behind alea și trebuie să te You găsească. gotta up that sensitivity here. I know exactly what Bă, they're dar nu doing. puteai cumva să te transformi în alte nebunii de Now astea? keep in mind, they can't hide as much as they want to, but there is going to be a sound that they're going to be Yeah, the emitting to the whistle. other one. Yeah, Yeah. that's what you see the countdown there towards the top. What would you transform into to hide? Uite, Nisa, Polmez, e Yin și Yang. A ball? In this map, I think Ah, dacă stai și campezi mult, iese zăpadă așa din tine, gen? Bookshelves you can go into, you can't reach them, Seven, so you can't, but I can. And I think that would be my approach. Păi cât sunt într-o echipă, cât sunt în echipa de să... I feel like I will Ascund. fit it right in. I would transform. Și n-ai avea become glanțe really- infinite, become gen? unkillable in the game. No, I think that is the best. Bă, ce We se just have to întâmplă look mai where aici? no one Care-i else is. treaba We're gonna cu... find you. You're gonna be away from the rest of the team. Oh, looking under the stairs too. See, this is why I wouldn't be good at this game, because I will be hiding maybe in places that I think it's Bă, really explicați good. și mie că question. văd Maybe că like ce super e obvious aici... Do you just stay hidden, or do you change up your location? After the sound. Normally, you want to move right after the sound, then just try and reposition. Maybe also change what item you are disguised into. If you listen, you can hear it. No. Marco, Polo, and then they move. I thought it was in the game. Right Look, there. look at unde the placement stă of this ăsta. book, So good. out in the middle of nowhere, That's where I like to on read. top of somewhere. Actually. But it might be so obvious that people are probably not going to be looking there. Exactly. Sometimes you just hide No, in that's the the obvious obvious because spots and you're fine. You saw that, right? You saw Boris just decided to shoot at everything that was on that counter. So yeah, he might be. Bă, ăla mai muțoi ăla, mă, mai muțoi ăla după Ianta, Normally would canapea. never check, and just being in the open sometimes might be Oh. enough. Nothing there. Wait, the sound's about to come. Let's see if he's going to help him out. Ah. Just use a DBS. You're going to hit like 50% You're of not the going to map. make that jump, bro. Just You do have the you have Arpica. my issues. Just Arpica, everything. I think it is available in this one. What but if it would be a good what if strat. you went in the pool? With a Dar book? ăștia rămân fără gloanțe sau sunt gloanțe Or what if you infinite? became one of the rubber ducks? Rubber There's a ducky. snowman behind that. Yes. Oh, he's going to be spotted. There's no way. There's no way he's not going to spot him. Oh, he changed. No. No, go back. Has anyone? Okay, so Look two at the people teddy bear, have been too. eliminated. Well, three Three people players have been down. eliminated. Yeah, Okay. Yeah, yeah. I think It's a lot of just shooting at everything that you can. Oh, he spotted Oh. somebody. A too. văzut pe cineva acolo sus. you know what? I Aw. think the I think it best was fake, best yeah. players you probably could have had this wasn't Cardoza. It was like Solke because he managed to disappear from the grand final. Oh, we're just brutal on this, bro. What's happening? Jeez. Oh, sorry. Okay, any North American team. Is that better? I'll take it. That's a win. Any French team. That's what I was gonna say. Ce are ăsta după fața Ok. și... SPG? Okay. Dar nu mă, că modul ăsta nu e că ăla de te transformă, că văd că ăștia Are sunt they? Yes, numai yes, în they are. peturi de-astea As you do, transformați. being a French team, go into NA so you can qualify for things. Yeah, just do what in a hyper. Professional strap. Just do it. It's a viable strategy. Hey, we got the PPPs on. And then when you actually make it to a tournament, just don't bring your actual roster. Happens. Na, we're nu, just nu, nu attacking înțeleg teams right încă. now. It's a show match. Who else can we attack? Serious moment. Ce ăsta? I have some in mind. I but have I'm- so many teams in mind too, I can see you and guys players, but I'm like, thinking, it's okay. You know what? I'm just gonna, I'm just gonna hide. Where they are right now.
I think that the They're more players you struggling. eliminate, you're really struggling to find the last remaining players. It's going to get especially tough when one is left alive. Or just put everyone in one building each, and then you clear only that building. Yeah. The thing is, also you can put decoys. Ce and te I think interesează that să comes down to știi, the decoys bujare? now, So you keep putting like 8 objects around the map, Ia zi. and because of that, you can just make The thing it is tough that to find. I don't even know where they're hiding. Yeah. How is there one of the Seekers low HP? I'm jumping off buildings. Uite, mai mulțul la ce pe scara acolo. It's got Opa. that night scuff. Yeah, Ceva the cu zone roșu pe only aici. goes a certain color when there's players around you in the vicinity. I think the hiders. Salut, Marcule, salut, salut, Yeah, salut. 5 seconds. There you go. I hope It's they done. do. Wait for it. 2, 1. Wait, you said wait for it like they're gonna find the last 5 players. You in never like 2 know. seconds. Let him cook. Let Let him search. Nu e asta, mă. See, I was in the hiding team. I don't know if they get a chicken dinner Ori though. scrie I day don't know how 1, that works. ori They're the last one day, standing. ori dai There's like ceva many of you. la I guess ei your acolo. team technically is the last one standing. But that would be cool though if at the end you as objects. Nu zic, mă, nu zic, nu l-am la slap nimic. yourself Just a against snow N-am la something nimic. to kill them. orb, just like Yeah. Azi fără web, stai așa cu o And închisesem then eu run 2 around with secunde no pe weapons. And hopefully durata not night pauzei. targets. Oh, those that's a deadly Yeah. weapon. Da, acum ne You pregătim know, deja de 3 următorul people meci. with knives can take down one person. Okay, too late. Știa că am și... am But, găsit-o, gata. no, There's a it was- reason why we're it was not playing. close. Yeah, there's definitely is. I'm not even close to Am seeing găsit you și guys. asta. We were as a team. I was Yeah. the first to get knocked by that I didn't guy. say that. actually. I wasn't. You gonna got say that. knocked, and then I was like, "It's okay, Max, I got you." And then I forgot to take my knife out, and then I got knocked right away. I was like, "Well, that didn't work out." This like match I too wanted good. to. That was an interesting version of rock paper scissors. You try to. Ha, mă think. băieți, începem, deci ar trebui să fie Knight meciul cu versus numărul fist. 4, nu? Cam Well, așa ar speaking of trebui that, să as we're fie about to head meciul into numărul our 4. fourth match, right? Fourth match. Încă un A Eranger loss și there, yeah, 2 before Miramar, jumping to parcă așa Miramars. calculasem eu. WBG, you've been talking about De it. iPhone 15 păreri, băi, deja am auzit mai multe și am văzut și niște story-uri, cum că 15 Pro Max-ul ar merge super ca lumea, ar merge acum super, super bine pe joc. Acum, na, nu l-am ca să-l testez, ca să zic că, bă, e bun sau nu. Doar că probabil e bun, dacă e ultimul apărut de live, probabil merge bine. Merge binișor și al meu și 13 și deja are ceva vechime. China does have these insanely strong teams, but Dar also niște are able to perform 15-le. when it comes to the global finals. I think in the O să-mi cumpăr un Infinix de ăsta. right? Jumba. GT10. We were seriously like, is there a mic issue? What's going on? Ce face ăla cu pistolul, băi? It's good to see a Chinese team here other than Nova able Yeah. to perform at this kind of level of play. But, and you mentioned it a few times, right, Seven, ever since match 4 of yesterday, they flipped the switch, it seems. They changed have. like how they were approaching this game. They were speeding up and they put on Uitați-vă la ea în spate, că o să uită. which is like second to none in this Băi, league, especially on that close to Severny finish where they ended up winning. The way they were De transitioning. ce telefoane joacă? Uite, e telefonul ăsta aceea și se numește Infinix I feel like GT10 Pro. Give me the gun! Wait for it. Give it to me! Let me have it. Give me. What is he? Oh, his shirt. I want a shirt. Headshot. Nice. Ce aruncă, but bă, la with cadouri WBG, acolo? The thing that has actually changed a lot, being able to find that groove, is that they have started to focus a little bit more. Îți dai seama, towards that Marcule, că e center păcat, circle. I dar felt like dacă that's when we muncesc saw them being mult able tare to- anul ăsta, especially in this last match, even adică though anul it completely viitor, în backfired, we 2024. saw them pushing it, trying to make that to him. It wasn't Gata, gonna a end up fugit working cu out, arma. but you can see that Ai, that's mă. where their mindset is at, being able to focus towards the center of the Yes. circle. I think that when you're in a situation like that for WBG, you have two kind of situations, or you go for the swim early, which I understand. Deci vă dă să because uiți the fără next joc. team's not Bă, gonna be gatekeeping you merge after ok, the fight. merge ok la Or you început. gatekeep your position north and hope that the circle might. Nu știu, end up n-avem pe coming nimeni back care away. să-l fi testat. Dar la acum am văzut că se mișcă băieții și așa în meci, nu It pare was să such a fie... hardship. I'm not gonna hold it against them, It was a especially with how they've been able to play. You know what? Forget them. What about Alpha 7, man? I'm so happy to see the composure. Te-ai jucat cu Most ce? Cu important in that last match. Knowing, sfaturi alright, bune, let's send astea quickly, da, get cu across. sfaturi And let's just relax. Let's just oricând. Because at worst case, they're just gonna get placement points. Because they knew so Da, many știu teams cu asta, dar were ideea care e rotating că the nu switch. They knew toți they had trebuie to să play facă the play aceeași, la and wait toți o things să out. fie aceeași schimbare, știi? We don't Adică have nu time for more, unul sorry. schimbă telefonul, Fuck me altul wrong. nu Good schimbă luck, Gerso, I telefonul, love știi? you. Nu, toți îl schimbă și toți au aceeași you heard it șansă. here first. Seven Diferă of doar them, de Gyroscope, and we love adaptabilitatea John and fiecărui jucător, cât de repede se adaptează la telefonul nou. Știu, Marcule, dar problema la mine e cu timpul, bro. Problema la mine e cu timpul. Asta e chestia, că nu am timp cât să mă mai pot juca. Nu vezi că nu am mai făcut un live, fac live-uri numai așa că mai prind câte un weekend liber, câte una alta. Dar mi-e să am o echipă în care trebuie să joc 2-3 turnee pe zi și
Că asta trebuie să faci, plus ședințe, plus alte, nu știu cum să le mai zic acum. But yeah, we are getting back into the swing of things here with our fourth match of the day. Heading back towards Triangle after a lovely time with all the hide and seek, TDMs, good fun, showcasing all the weird and wacky and wonderful world of wonders that we have just experienced. Wow. But overall, I'm excited. I'm excited to get back into the games, back into PMGC. Oh, a little bit of love from the fans there. Love to see it going on in. I'm sure 24 nu neapărat 18 din 24, dar vreo You never know. 10 ore cam trebuie să fii acolo. 10 ore cam trebuie să fii acolo. Asta e chestia. Și în principiu, dacă mai ai și un job unde stai vreo 8-9 ore, să mai stai și pe ăsta, nu prea mai e când să mai dormi, când să mai... E clar, Marc, asta e cea mai mare problemă pentru mulți jucători, timpul. Că poate sunt mulți care ar fi putut să facă performanță jucând extraordinar de mult, dar timpul nu prea... Și ideea că tu jucând 10 ore zilnic, timp de nu știu câte luni, ani de zile, și că vezi că nu iese nimic, uite, mă dau pe mine exemplu, dacă lucrez și muncesc de 6 ani de zile, da? PUBG-ul i-a apărut mult mai târziu, să zicem așa, mult după ce m-am angajat. Mergeam la muncă 8 ore, mergi la muncă 8 ore, da? Mergi de la, dau un exemplu cum era la mine, de la 8 la 4. Vei de la 4 la 5, ai turneu, ori că aveam turnee la 5, jucam la 5, la 8 și la 11, ori că jucam numai la 5 și la 9, oricum nu jucam. Că nu aveam un turneu, jucam clasice și jucam non-stop, știi? Și jucând așa, bă, nu-ți mai îți faci praf și program, și de somn, și de tot, știi? Și nu prea mai merge. Mamă, iar aceeași zonă. Iarăși aceeași zonă. Exactly the same, I think. As close as you can get to being an identical circle. The difference is the nu neapărat, Daniel. În principiu, cei care încă sunt tineri, știi, și care nu s-au angajat, sunt la o facultate, sunt la școală, sunt la liceu, da, la ei mai merge, ai alt fel de timp, știi? N-ai griji, n-ai probleme, n-ai... Atâta timp cât totul vine de la mami și tati, știi, cu... N-ai nicio cheltuială de făcut, n-ai nici nimic pe cap, asta e easy, știi? Coming through on these maps. Formerical vibes, they know what they're doing. Back to Sosnov. Gata, băi, ți-a început și meciul cu numărul 4. Still on the northern shore. Pa, meciul cu numărul 4, încă 2 miramari și gata, și ziua 2. 2-2 split right now on that south side. Se duce, bă, se duce timpul ăsta. Incredibil de repede. Slowly making their way across. Doesn't look like East has a vehicle, so he's going to be looking to hop in something. Da, Alpha 7, Stalwart, THC și Major Pride. Eu așa am mers pe ei. A little bit more loot on this side of the crossing. S2G on their Gatka split a little bit further up towards the north. They were a little bit late trying to go for the crossing last time around, but they had a decent spot before it committed to that military finish. We'll see if it's going to go there again, because I feel like at this stage it would be fairly unlikely to go there once more, but stranger things have happened. Da, m-am înșelat. Bă, ideea care e că joacă extraordinar de bine Lupsul. Ce i-a costat cel mai și cel mai mult, după părerea mea, au fost fight-urile alea luate foarte devreme. Fight-urile alea luate foarte devreme i-a costat maxim. Că le-au și pierdut. Și uite că tot au 34 de puncte, ținând cont că cel puțin 3 meciuri le-au pierdut în primele 2 minute, știi? Nu, Rominic, n-avem. Adică asta i-a tras în jos foarte mult pe Lups, că sunt echipă bună și ați văzut cât de bine se bate. Și Cardozina, Ayala și cine mai fi pe acolo, știi? Trag extraordinar de bine și gândesc jocul super frumos. Doar că i-a costat, cum ziceam mai devreme, fight-urile alea în early game. Acolo a fost problema. Că săreau în același spot, săreau în același spot cu alte echipe. Cu FMV-ul care i-a bătut și uite că sunt deja în top 4 ei.
ForeMV pe 5, scuze, pe 5. The Mongolian region, just in I-a general, bătut de câteva ori so ForeMV-ul, powerful. au mai luat și un win, In au mai this luat nu știu tournament ce so și far, uite cât de Stalwart, bine second place, stau acum. fifth place, sixth place, both Mongolian teams, În clasament. 4MV, IHC, both of them. Dacă mai face ForeMV-ul un win acum, are șansă să se ducă peste Alpha 7 dacă mai face un win. Oricare din echipele astea, ForeMV, DX, Weibo și ST, are șansă să urce, dacă nu pe 1, că poate mai face și Alpha 7 puncte, să intre în top 2 lejer. La fel și HC-ul și NSR-ul și STG-ul. Dar diferențele astea se fac numai la win sau la niște meciuri foarte constante. 3 win-uri cu 10 kill-uri ca să se bată la clasament Lux acum. Bă, le trebuie niște meciuri ca lumea celor din Lux. De la 30 de puncte să te bați cu 80, trebuie câteva. Un win, 2 meciuri bune, iar un win, dar tot timpul meciuri bune, că altfel... Adică să n-ai meci cu 0, că dacă ai meci cu 0, te forțează, în loc să ai, dau un exemplu, ție-ți trebuie 20 de puncte, dar luăm un caz așa. Ție pentru ale 20 de puncte, mai bine faci într-un meci 10 puncte, într-un meci 10 puncte, decât să îmi faci într-un meci 0 și să fii forțat în al doilea meci să faci win cu 10, știi? Adică ai mai bine să faci 10 sau 10 cu 9 cu 11 sau 8 cu 12 decât să faci într-un meci nimic și în al doilea să fii forțat să iei win, știi? E greu să fii constant mereu. Bă, uite că per total e greu, că uite, media de puncte este deja 10, suntem în al 10-lea meci. Da? Media de puncte, Alpha 7 nu are de aproximativ 9 puncte pe meci. În schimb, restul mai jos, adică dacă ai face meci de meci 5, 7, etc. Mai vii după aia cu un win cu 10, în care ai plusat enorm, îți e super ușor să rămâi în clasament. Că de-aia acum se joacă alt nivel, nu cum ai cu PMPL, unde se vede clar că una, două echipe sunt net superioare celorlalte echipe. Uite, ați văzut și voi meciul trecut, Morph cât de bine s-a bătut cu ei acolo și uite că sunt pe ultimul loc, Morph. Că sunt pe ultimul loc aici, asta nu înseamnă că sunt slab sau ceva. Doar că pur și simplu au prins niște rotații proaste, au prins niște... Cineva trebuie să meargă și prost într-o finală de genul. Că dacă ar merge toți bine, n-ai cine să câștige. Da, așa trebuie să fie o echipă care să mai greșească, să mai... Să mai prindă un timing prost, să prindă o zonă proastă, să mai... Uite, Luxul pe zonă stă bine, mamă, Stalwart-ul dă knock acum pe Hero din 6-8. Alpha 7 a plecat în rotație acum pe dreapta, de fapt, dacă ne uităm noi pe hartă, pe în stânga muntelui. Under pressure, Stalwart have taken Nerzed as a knock, but he is quite isolated. You can see him all the way out in the east. The rest of the team can move in, and with 6-8 being taken very, very low, losing player after player. They're only down to 2 now. Shing looking to try and suppress for the res, but looks like Stalwart have other ideas. Icy with the spray. Mamă, un hit îi mai trebuie. Bă, un hit îi mai trebuie. Mamă, și mai trage și calse din spate. Icy will not be able to find something, but S2G, they rock Mai straight. vine STG-ul acum la third party. Bine! L-a bătut și pe top. Bine, bă! Bine, STG, uite, vezi? Stalwart-ul care e echipă cu locul 2, echipă cu locul 2 în clasamentul în finala globală. Și STG, uite cât de frumos a prins third party aici. Uite cât de frumos a luat third party. More shots flowing through from 6-8 on distance. Uite și ce zonă ar avea, mamă, și HC-ul pe centrul zonei acolo. Oh, salut, Caos. Deci că am intrat un pic pe ăla, frate, cu Z. Mare fail ce e. Mare fail ce e. Dar vorbim în pauză de asta.
80% nu, 80% nu, dar contează, are un procentaj destul de mare. Bă, dar nu că fail, că au mai fost așa fail, dar ăsta a fost fail puternic dinainte să înceapă, mă jur. Și o să zic și de ce în pauză, lasă că discutăm, stai să ne uităm un pic la meciul ăsta aici. Ia zic ca o să ne apucăm, frate, de competitiv, ne reapucăm, dar nu de acum, de la anul, din ianuarie. Acum sărbători, știi cum e. Nu mai zic că dacă joci competitiv, bă, frate, puternic, renunți la multe chestii, renunți la foarte multe. Nu mai e în seara asta vreau să mă duc la film, mâine seara vreau să ieși eu cu băieții la o bere, mâine seara mă duc, nu mai există așa ceva. Adică există, dar într-o manieră foarte mică. Pentru că trebuie să te antrenezi și ai turnee mari, oficiale, alea tot timpul. Știi? Având o echipă bună. Că renunți tu la un scrim de T5, da, acolo nu zice nimic. Da, să renunți la finale de alea importante și pe bani frumoșei și nu e vorba de bani, e vorba și de... So taking a look at a lot of these open hills, number 7 out in the west, no one really at their back. S2G might try and wrap up that west side. Might be a little bit of a problem for them on that position. De ce? De competitiv, bă, ce o să e la anul, frate, la anul. Oh, bine action, bine action. They're not done with 6-8 just yet, Blank. They want a little bit more. Down the stairs, trying to find that basement position. Steps out with the DBS, sorry, the SK12 actually in hand for action. Oh, mamă. Blink of an eye. Aoleu, ce frumos, ce frumos. A intrat în... Bă, deci ca să vezi, nu s-a chinuit să întoarcă camera, să nu... A intrat în cameră, a făcut 180, bum, atât. Se termin sesiunea, pe aia când o termin? Ia zice o, când o termin pe aia. Salut, măi, salut, salut. Thought they got away with murder, apparently not. Nongshim. Still, just playing that high ground, a lot of oversight to the ground around them, to that north side. No one really going to be contesting from the south edge, so we'll see what they can do here. We've not really seen the consistency that we've become accustomed to from this South Korean roster. The strength they displayed before, not really here today so far, and it's their chance now. Same story for S2G out on that west side, but they've got Stalwart and Alpha 7. Cum arată zona. Mamă, S2G-ul iar aproape de Stalwart acolo. În partea... Mă rog, hai să punem și mouse-ul pe hartă ca să nu mai zic în partea de jos, în partea... Aici! Așa, că luăm mouse-ul în mână și ne jucăm altfel cu șoarecul ăsta. Serious shifts like this too much. Problematic conclusions. Tough times for S2G, losing 2 players up the top of the hill, and it's to Alpha 7 as well. Bine, Alpha 7 scoate deja 2 playeri din S2G. Hello, cum i-a prins. They take down 2 of them. An easy res onto Revo as well. Timing prost rău de tot. Mamă, ce liniște s-a făcut în sală. Tough times never last. Neither do S2G. Only tough teams last. Ce liniște s-a făcut după ce au dispărut 2 playeri din... S2G. Yudu Alliance, there's some shots over towards Yoru from Morph. Does back off, nade in hand. Olio is pretty decent with the nades, but overshoots that one by a long shot. Aproape bun nade. A little bit left for Yoru. Thinks he's behind the smoke, but Pepank is there for the pickup. And there's the trade. Yoru does go down though. Have to get that res, slow them down somewhat. Yeah, it really is frustrating that Morph isn't doing well because... Așa, gata, Frenzy, gata, l-ai... I'd like to be able to say Pepe, Olio from Yudu Alliance as well as Bohoho from Morph. Yeah, Bohoho is... Acum Yudu Alliance se bate cu Morph în marginea zonei. Trippingly off the tongue, you know? Bohoho. A plecat un pic cu avantaj, a plecat un pic cu avantaj Morph-ul. Yudu au un player pe minus. Up close and personal. 15th and 16th for the two. Iar reușește ăsta să retragă la revive? Topping it out just on 14 there though. And it has not been great, to be honest, from these teams. Despite Yudu Alliance, I said before, ce avantaj, cu ce avantaj puteau să plece Morph-ul. Pepenk. Ăsta de revive acum. What's he doing? Pepenk a încercat să ia o leacă de info, dar
Don't know how much longer they're going to Gata, și-au dat restul, și-au dat restul. How much longer? Who's going to last? Pepeng. And? Boboho. There you go. Give you two more. Pepeng și The Boboho. greatest names in Ăla îl PUBG. cheamă Yoru Do you think? și Rocky. Hai că învățăm și pe ăștia din Morph. I could get behind that. I could get behind that. I Ăștia like sunt Shadow's pretty cool. Iftar. Repo It would be voi. cool if I was 60. Lorio. Yeah. Yeah, I think it is a little bit edgy, isn't it? I still had long hair. Ia, cum arată harta în momentul de față? Major Pride-ul. Major Pride-ul stau la ciuperca asta super bună aici. But not anymore. IHC-ul au niște case aici, Major Pride, interesante rău second de tot. position, Nu era How many zona nici pe players they partea have there? asta. Looks like Oh, și cum să dă zona în full open-ul ăsta, cum să dă zona în full they open-ul did take ăsta. a couple of casualties earlier on. Weibo Gaming also. Mamă, IHC-ul o să trebuiască să pușeze și probabil o să vină în spatele la Major Pride acolo pe Ridge, pe munte. Pretty much everyone involved. Alpha 7 wide wrapping. Iar ce e aici, mă? DX versus Weibo. S2G. Two Weibo down. players for S2G as well. Close to phase, it's getting difficult. Bun, for DX them a to scos. actually move, but Boboho Stai așa că actually se bate în finds a același knockout timp towards și până Judo la urmă se Alliance. bate Judo Alliance-ul cu Morph. Still alive. Weibo Gaming went down in the Se bate și NSR acum cu PJ-ul. PJ-ul confirmă, Lux confirmă primul kill pe NSR. Haide mă, hai mă, vreau să bată PJ-ul pe NSR. Vreau să-i bată. Looking to try and fend it off. Nongshim already losing one. I said this was their chance to try and inflict some damage onto this lobby once again, but might be being snatched away from them. Avansează, se duce mult acolo, se duce mult agresiv Zuxi pe... is up the top as well. Bun nade-ul ăla. Playing up with him. Mamă, Zuxi on the Wings off era angle super could low. be really very dangerous. Dacă The să... Misery's there as well. Mamă, The 1 nades HP, up to dacă the se duce stairs, și nearly bagă nade-ul ăla finding ca both lumea of pe them, geam. but they will just survive just about. Another nade up on high from Zuxi. Bine rău de tot, Misery. Looking to try and hold strong. Sporter on the ground floor. Can he hold his nerve? Misery has the nade from the teammate to back it up, and the nades continue to pour on through. Zuxi cleans up the staircase, and the rest of the team Frumos push-ul ăsta și pleacă acum push-ul de la Morph în Judo Alliance. Bine Morph, bravo. Mamă, au început să rupă... A, de fapt să bate Judo Alliance cu Morph-ul care sunt pe ultimele locuri. Bine. Gata, Judo Alliance eliminat, Morph-ul 4 kill-uri și vine cineva la third party. Vine cineva la third party, 4MV-ul vine la third party. Mamă, o să-i rupă 4MV-ul aici. O să-i rupă în căsuța asta. Partea... Încă un knock. Încă un knock. Mamă, ce ai knock aici? Da, ia, păi... Aoleu, și le-a venit și lupsul deasupra. Băi, băiatule. They come through from 4MV. Cum vin ăștia la third party, Two bă. teams that are rivals over on Sandhawk. Form an alliance versus Morph. Mitica aia la Carduzin și Chief. Sets his Forță eyes echipa on the și pentru far Lux. opponent. Păcat că încă n-au reușit să facă rezultate, dar... Uite bă, și mai rămâne numai Rocky, mă, din Morph. Uite, vezi, Morph, echipă s-a bătut frumos, echipă bunicică, bam, bam, bam. S-a bătut cu Judo Alliance, i-a eliminat și a venit third party. Și noua echipă, au venit două echipe la third party. Vine și lupsul din stânga și 4MV-ul din dreapta. Phase on the northern side might actually be able to get a lot of power here. The compounds that they hold around that Gatka area, it looks like they're almost confused that there's. Bă, ia uite bă, a trecut repede cu ținta, mă. A trecut repede cu ținta și nu l-a văzut pe ăla în casă. Bă, mai uite tot. Și uite bă cum trece pe lângă geamul ăla, ăla e în colțul camerei. Ăla e în colțul camerei și trece doc ăsta de 10.000 de work. Ia uite, uite ce nade prost a dat ăla, a dat în geam. Sau ce a dat acolo? În zona bună, uite și unde stă. A încercat ceva, a încercat el ceva, dar... A, și pușează Lups acum! Pușează Lups acum pe 4MV! Pușează acum, deci Morph-ul i-a bătut pe Judo Alliance. Acum 4MV-ul a venit și i-a scos pe Morph.
Acum vine Lup să-i scoată pe 4MV. Confirmă un kill. Bă, dar ce ne-a tras, mă? Aoleu, nu, mă. Bine să fac trade-urile, dar pierde om. Bă, păcat că l-a pierdut pe Mythic, mă. Nu știu ce s-a întâmplat cu Mythic acolo, bă, de nu mai trăgea, mă. Oh, și fight acum între FaZe. Fight între FaZe și Alpha 7. Zona a plecat, trebuie să plece și băieții. Mamă, nu știu ce să zic de zona asta pentru Alpha 7, la cum stă FaZe-ul. Mamă, Revo a nimerit copacul. Action from Stalwart dealing with their Mongolian Bă, Revo, bă, ia-l și pe el. Gets a good nade off, keeps them at bay for now, forces them over towards Alpha 7 and FaZe. Could be a crushing little fight on this side with major pride still in it. Mamă, Alpha 7-ul e cam minus meciul ăsta. O să fie cam minus meciul ăsta pentru că sunt ținuți FaZe-ul să duce în fața lor și în față mai au și Major Pride-ul. Mai au și Major Pride-ul cărora nu ne e greu să se țină. Nu știu ce soluție. Fugi fără el, a vrut să fugă fără el acolo. Haide, mă. Nu, Alpha 7 nu trebuie să o ia la vale, trebuie să ducă în jos să-și facă un cover ceva. Uite ce frumos să duc pe sub ridge-ul ăsta la Major Pride. Throw them all for a loop. Alpha 7 up in 2. Naomi not going for the spray down. Xavier now have to challenge Alpha 7 in and through the smoke. Bă, n-au unde să iasă prea multe echipe. E HC-ul acolo, e DX-ul pe partea cealaltă. Phasing through these bullets. Nobody taking the shots. Ai, de viața mea. Trebuie să-și spargă mașini acolo. Hai că bine. Mamă, Levis l-a bătut pe mafioso. Nu, n-are șans, doar puțin noroc. Doar puțin noroc. Te descurci, frate, eu mă duc. Dar era low, ăla care pleca cu mașina era low. Mamă, mafioso gata, minus. Uite ce frumos, smoke-uri în față, mașina în smoke, mai pleacă cu un smoke. The descent of that hill for most, but Alpha 7 managing to keep 3 players alive. I thought it was going to be way more casualties than that for them, at least 3. But no. Perfect, îl bate pe Godless. Se naba spar mașina aia acolo, acum măcar are cover. Godless eliminat. IHC-ul nu, din poziția IHC nu o să facă win niciodată. No, niciodată. Mai degrabă merg pe o echipă de Pjev, Lups, pe astea din dreapta. Pe una din echipele alea aș merge decât pe una din FaZe sau... N-am nicio șansă. Mamă, ce bine ținu Major Pride-ul aici. Ce bine ținu Major Pride-ul aici. IHC-ul, ce ți-am zis? IHC-ul n-are șansă. A încercat push-ul ăsta aici, dar nu. FaZe-ul vine și elimină. Mel a încercat el ceva, dar... Vezi, mă răsăd din motivul ăsta să nu pui la pareuri niciodată. Opa, Zuxi low aici. Uite, mă, a venit Luxi, mă, a venit Luxi, Zuxi, Redface și Misery. Gata, s-a făcut schimbarea aia mult așteptată. Very tough time losing 2 of their players early on the hilltop engagement with Alpha 7. Ventura spotted. FaZe trying to move forward, having a bad time. Pjevul 5 eliminări. DX-ul dă un knock acum la Alpha 7 pe Senap. FaZe starting to crumble as well as Alpha 7 keep it together with their 2 forward-facing engagements. But Revo's down and now it's just Carrillo versus Onzent out to the back. L-a văzut, mă, l-a văzut și Onzent o să moară acum și el. Alpha 7 pe 7, 2 puncte, 2 eliminări plus un punct pe placement. Minus Zinx plus Duxi. Păi da, eu zic așa ar fi trebuit să se întâmple de la început, dar... Aia e. De asta zic, uite, vezi, noi că vedem acum harta și așa, putem să dăm, dar niciodată să zicem că FaZe-ul sau IHC-ul are vreo șansă de win. Și de ce? Din cauza zonei. Am avut dreptate. Ne uităm pe hartă, nu mai e nici IHC, nici FaZe. Adică, na.
Ca să vedeți ce înseamnă zona din nou și din nou. Lupsul bine tare, 5 kill-uri. 5 kill-uri și ei. Some of the lower down of the tables teams, Titan, Loops, Procedure Evos, all with a really solid result. But through it all today, DXavier still alive. 5 eliminations, all 4 of their players. And with the western side, they're one of the few teams on the outside, which might give them an advantage. Muzica aia puternică așa de final. Main problem right now for Procedure Evos and Titans is Lupsul e în spate aici, în spatele celor din tech. Split frumos aici deasupra. PUBG-ul pe la case, chill. Tech-ul full squad la casele astea două și din spate DX-ul. Amount of loot to work with. Utility-wise, they'll be happy. Assaulting the buildings with nades, smokes, almost necessary. But getting Procedure Evos out of these buildings on this south side. Acum următoarea zonă o să conteze foarte mult. Ori să dă spre DX, ori să dă spre Loops, ori să dă central spre PUBG cu tech. Aici o să fie... Oh, și s-a dat fix pe centru, s-a dat. S-a dat fix pe centru. DX-ul poate să intre, DX-ul intră bine sub ridge acolo. Uite cât de bine, uite ce zonă bună are DX-ul. Luxul cea mai bună... Doamne, Luxul ăsta... Luxul cea mai bună... șansă ar avea-o dacă ar încerca să pușeze tech-ul, să-i scoată din case de acolo, cu nade-uri, cu ceva de deasupra. Dar e greu. Atâta timp cât să bat ei deasupra, s-ar bate și DX-ul cu PUBG-ul. The Procedure Evos here is a bit of a greedy play that they're going for. Playing the 2-2 split across these compounds is rough. Most of the time you want to give up this position down towards the bottom. We've got Zuxi playing him. Potentially allow DXavier to move in, right? But Zuxi and Luxi are holding up front. It's a greedy play. Question is whether it'll pay off or not. Da, dar ideea că au avantajul de... Nu știu cum să zic, nu de zonă neapărat, știi? Cât că... De fapt aș putea să zic de zonă, nu numeric. Ei poate să arunce niște nade-uri să dea un om knock înainte să tragă pe un glon sau ceva, știi? Niște nade-uri din smoke-uri sau mai știu ce. Așa băieți. A luat un... Murim! V-am zis că o să mor de răceală săptămâna asta. Că face diferența. Uite-te, contrazic aici. Nu Luxia, sincer nu prea poți să zici că a făcut Luxi diferența. Că ce a făcut Luxi cât a câștigat fight-ul ăla acolo. Da, au câștigat un fight, dar zona tot pe ei s-a dat. După fight-ul ăla nu s-a mai întâmplat nimic. Au venit zonele pe ei așa. Potentially looking for a nade here. Avansează Lupsul și vrea să-și ia fight pe partea stângă cu PUBG-ul. On all of these guys, Procedure Evos, 36 smokes, 10 grenades, 19 nades on DXavier. A veritable arsenal between Mamă, chiar că PUBG-ul, dacă vă uitați, au 35 de smoke-uri au. 35 de smoke-uri, 10 nade-uri, un molotov. DX-ul are, deci DX-ul are 19 nade-uri și 5 smoke-uri și 5 molotove. DX-ul sunt mai pe push, dacă stăm să ne uităm așa, DX-ul sunt mai pe push, mai pe agresivitate la cum au ei nade-urile alea și cu 19 nade-uri, credeți-mă că or să rupă ceva dacă apuc să intre în PUBG acolo. Probabil așteaptă timing-ul. Și acum o să vină timing-ul, 20 de secunde și timing-ul vine, pentru că Lupsul trebuie să pușeze pe deasupra, mă rog, în partea dreaptă, Lupsul trebuie să pușeze pe aici. Și ei ori să țină și tech-ul, ori să... Nu știu dacă au vizibilitate să tragă după ei sau nevoie să tragă acum. Intră în casă ca să nu... Hai că intra bine Lupsul stânga. Mamă, stai așa că va intra Cardozin ăsta în cu totul și cu totul altă... Mamă, grijă la nade-uri, bro. Haide mai să vedem finalul ăsta interesant rău.
locked out on the Frumos edge. finalul, frumos. 4v4v4v3. Interesant o să fie, interesant o să fie. Along the slates, back and forth here, attempting to find something. Nades going far, going too short. Nu știu, mi se pare că sunt prea devreme date nade-urile astea. Să încearcă poate un knock, dar... The potential angle that they'll have onto 97, they're forcing Xavier to take further back spots. Asta mai mult, exact cum zicea și ăsta, e mai mult, îi forțează pe DX să se retragă, știi, nade-urile astea. Dar avantajul e pentru DX, la cum îi prinde aici în marginea zonei, avantajul e de partea celor din DX. Gata băieți, și a plecat zona, să strânge, în momentul de față să strânge ultima zonă. Ultima zonă să strânge acum. Mamă, primul kill, s-a făcut primul kill pe tech acum de către DX. Uite cât au scăzut nade-urile, aveau 19 nade-uri și uite că din 19 au rămas cu 5, dar au făcut un kill. Mamă, tech mai are un singur nade. Singur nade la tech. Oh, bine Cardozin cu primul knock cu Misery. Aoleu, Chief îi dă nade lui Ayala. Cardozin confirmă kill-ul. Aoleu, Chief îți dai seama, mamă, nici nu vreau să mă gândesc ce e eu. Aoleu, bă, nu mă, Chief, mă, prost ești, mă. Bă, dădu-se knock Cardozin acolo, ăsta-i dă... Le-a stricat tot meciul, deci le-a stricat tot meciul la Lux acolo. Erau 3v3, se băteau frumos alea, puteau să mai dea un nade acolo. N-au, frate, n-au făcut nici pe... Mă, bă, le-a stricat tot meciul, putea să fie meci bun, rău de tot. A dus, uite, pe 4, bă, pe 4, cu 6 eliminări, 10 puncte. Puteau să scoată cel puțin, bă, nu știu, zic undeva la vreo 14-15 puncte puteau să scoată din meciul ăsta. Uite, acum PJ îi ține pe tech. Încă un knock acum. Mamă, fix în Molotov a intrat. Și l-a bătut cu Molotovul, 3 kill-uri făcute de PJ și acum rămâne PJ versus DX. PJ versus DX. 3 versus 3. Finală pe ultimul. De fapt, pe ultimul Erangel de azi. Ultimul fight. For Pasija Evos, and Redface looses it forwards. Will it find value? No. It's even Stevens now. They've still got... Actually, hang on a minute. One more... No, it's just updated there. Bine, Zuxi, bravo! L-a confirmat. Bine, mă! Bravo, mă! Încă unul. S-a dat acolo Luxi. Bravo! Bine, mă! Bă, mă bucur pentru ei, mă. De acum ani și ani de zile când îi urmăream, frate, pe Zuxi, Luxi, în BTR-ul forță, când era acolo cu Ryzen și cu... Aoleu, cum îi zicea la al 4-lea, mă. Zuxi, Luxi, Ryzen și ăla cu... ce era, mă, numele lui ăla, mă? Microboy, mă, așa, mă, Microboy, așa. Microboy ăla. Bravo, bă, bravo. Credeam că se ia de X. Băi, și eu credeam, dar a venit Zuxi cu primul knock, a venit Luxi cu al doilea. Ia, bine. Bravo lor, mă, bravo. Bravo, bă. Ryzen, bă, Ryzen era bun rău de tot, îmi plăcea cum juca Ryzen ăla. Ryzen acum pe ce echipă mai e, că am și uitat. Că știu că e pe undeva, mai știu că a mai apărut ăla, Yuhai acum. De are acum Superboy sau nu știu ce nume și-a schimbat. Ia uite-l pe Luxi, frate, acolo, puternic. Pe 5 kill-uri. Bă, stai că încerc să mă uit care ar fi diferențele așa, ca să văd cum i-aș putea diferenția. Nu are mustăcioara mai lungă. Bă, nu știu cum dragă să... Unul e mai lat așa o leacă la față Zuxi decât Luxi. Ia uite, s-a lăsat iar?
content creator. Bă, oricum, cel mai mare boom l-au avut atunci. Pe vremea când s-au calificat ei prima dată, când jucau finale globale, când jucau de-alea de-alea. Îl urmăream pe Ryzen, îl urmăream pe Facebook, făcea live-uri și bă, puternic. Avea câteva mii de urmăritori, ține minte, câteva mii de urmăritori. La câteva luni a ajuns la câteva sute de mii. După treaba cu PMGC, cu toate turneele, ce era atunci Star Challenge și toate cele. Bă, era nebunie atunci, frate. Bă, Jet, stai așa că revin și eu în 2 minute, trebuie să rezolv ceva. Uitați-vă și după aia dau și eu să mă uit la clasament. Well, Blank, quoting my quote, PMGC Day 2, it really is the PMGC Day 1. Appreciate that, Blank. Well done by Procedure. We talked about him all day today. Well, not all day, quite a bit today. As you were talking about Max and how you talked to Junior and what they said, what they're doing with their lineups based on certain battlegrounds. However, we've not seen this lineup too often. Link's out. And the twins in. Yeah, and Misery, Redface still there. Yeah, Redface, Misery, and the 2 twins are in. And I think you mentioned it also, right, Seven, that we're happy the Redface stayed in play. He was so impactful in defending that compound. And phase 2, phase 3 circle, what happens? Nongshim Red Force go for the breach in what ends up being the winning position, the winning compound of the circle. And we had a lot of back and forth about how that breach happened, right? But especially entering the western side of that compound is very rough because you're just going to be suffocated in that position by nades, utility. And one thing you pointed out, Seven, is they even sent a player wide to have an even better angle on the engage. Yeah, that's the thing, pretty much suppressing them with all those nades. They knew exactly where they're going to be at. They threw a bunch of nades. They're pretty much going to be waiting by the stairs. They're going to be coming in with the shotguns. Easy elims there for Prestige Esports in 22 points. And boy, did this team need it, because coming into this game, they were only at 25 points. So for them to be able to get 22 in just one match after only getting, what, 25? Yeah, you know what they say. Improvement. I got the magic handshake. Got to shake Lux's hand yesterday at dinner. He's like, I was like, do you remember me? And he's like, yeah, you're Jake Kaplan. I'm like, oh my God, you're so sweet. And then I was like, hey, he's been talking bad about you for the past 2 years. But he didn't hear that. But a big game, though, also for DXavier, to be fair, Max, because of Alpha 7 and Stalwart Esports going out early. Yeah, it's really big when you are one of the top contenders and all the teams around your position on the leaderboards are eliminated early. It's just such a great opportunity. And throughout today, 7, chicken dinner, 13 eliminations. A 3rd place, less eliminations, still getting placement points on board. Back now by another strong podium finish match. Really, DXavier have also found their mojo, just like WBG yesterday, it seems. This is the day of comebacks we are witnessing. And right now, with points like that from a lot of these teams, DXavier could also be holding on to the ground. And I think this is why we were kind of hyping up the team, right? We're being a little bit extra on them, talking about how there was the IHC out of their region. No, now they got their placement points down. They've been continuing to get those placement points, and I feel like it's really good. And as we see some of the stats here from Luxy, 5 elims. This is what you want to see out of the twins. They ended up, both of the twins ended up with 7 eliminations out of the 10 that the team had. I do like how we are seeing, if we look at like PUBG Mobile esports over the last 4 years, not even technically like a little bit before that. Yep. I think the twins have been some of the longest standing players in PUBG Mobile esports history. Would you disagree with that? I think they're one of the OGs, one of the originals. They are, for sure. Yeah, they are. Like, I don't think you can argue with that. Yeah. Well, that's why I brought it up, because I like to have no one argue against me. But for them to be able to maintain and play at this level this long in is phenomenal to see. I think a roster change when they won BTR was necessary for them to get that mojo, get that that drive back. They're maybe getting too complacent in their like back-to-back wins they've had year in and year out, being the most dominating team, and then there's like, oh, there's actually other really good teams out there, and they needed that maybe a little bit of a shake-up. I would need that for Gladiators too at some point, but it works out here for the side of Procedure Evo, so I mean, we know of some potential players who could go on them. Maybe they rebrand to another team. Procedure making the jump there to 10th place. That's pretty much what we want to see, especially out of them. Morph, I mean, Morph at this point, Morph is just going to be thinking of how to salvage their tournament, their PMGC in a way, because there's no way that I see any of those teams that are currently 13 to 16 even trying to challenge there towards the top. And Alpha 7, one thing I wanted to mention, Alpha 7 not being able to take advantage of Star Wars Esports kind of having 2 bad matches now in a row. I mean, let's like kind of think ahead, right? Because obviously we're not talking about, oh, you need top 5 to qualify. We're talking about who's taking the trophy. Yep. Procedure, 10th place.
I still think they're out of the running right now unless they have another big game. I think this game is the one that puts them back in a race somewhat. I think if they didn't have this game at the end of the day, they were going to be pretty much done. I'm just leaning to be able to see On the what's edge going of on. his seat, ladies and gentlemen. Oh, okay. But yeah, that was the game that keeps them in a race, keeps them in the conversation. And I would say I could have a whole telestration segment about how they defended that compound against the side of Nongshim Red Force, how they held it down in the later stage, because Loops too, we were talking how had a decent approach playing the southern side, so they're not spotted out by Titan Esports Club or also Xavier pushing up onto Persija Evos, because that is the best entry point to focus only on one singular team, and yet they hold it down so well with that utility, and especially some individual players like Red Force, Redface, as you mentioned, being so strong in that defense. Nongshim Redface. They were not good on that breach, but it was just such a good setup that I think that they've definitely now understood how they want to play their game. They got this team that worked out so good. I hope we keep this iteration of the roster for the following matches. And for Nongshim, I feel like the biggest worry for me has finally actually become a reality, which was this team. Can they actually continue after day one? Because I remember on their league stage, day one, they were very strong, but then they were not able to adjust to some of the other teams being able to now adjust to them. And that's what I was actually talking to you on the way here. I was telling you how after day one, they weren't able to get any wins, and I feel like it's starting to be the same thing here in grand finals. They're not going to be able to adjust in time, and now they're going from that team that I thought, okay, this team, if they're going to be able to keep it this way, if they start off a little bit hot today as well, maybe they're going to be a champion contender. That's starting to fade for me. I feel like you had a lot of space in day one where you could go for those plays, send it center, and play off the back of that. Now the circle barely pops and just like, you just send it right in the center right away. So it's really tough to get those POIs when so many teams are aiming for those same spots. I'm just trying to get you to jump off the train, Max. That's what I'm you got trying me to off the train. You know? Okay. I stopped at the station disappointment. You know. All right. Is that okay? That's fine. Okay. So Nongshim's gonna win next game. Got it. If that happens, the thing is, he got off the train right before it crashed and burned. That's the thing. You stay on that train, you know? You stay on it. All right, well, it's time to head to a short break while we get things ready to go for our back-to-back Miramars before we finish off our second day here at PMGC 2023 Grand Finals. Don't go anywhere. We'll be back in a few. ...2023 Popularity Annual Gala event tutorial. Hey there, welcome to the 2023 Popularity Annual Gala. We've introduced a brand new competition and upgraded rewards. You will have to go through 10 rounds of 1v1 matches and compete to become the first ever PUBG Mobile Popularity Annual Gala champion. So let's get right to it. New competition, ladder competition. The Popularity Annual Gala event will be utilizing a new ladder promotion system. Players' initial ladder grade will be determined by their battle points at the end of the first round. Ladders are divided into 6 grades: Triple S, Double S, S, A, B, and C, with Triple S being the highest. Ladder promotion rules. Players are ranked based on the popularity they gain during the battle period. For rounds 1 to 9, the ladder results are settled at the end of every round's battle. Apart from ladder grade C, each ladder has 100 spots, with the top 20 promoted, the middle 60 retained, and the bottom 20 demoted. If you're trying to move up the ranks, be sure to stay within your ladder's retained threshold or higher before each round is settled. Additionally, ladder grades can only be promoted or demoted by 1 grade at a time, so your performance in the assignment round is crucial. Be sure not to miss it. Final Showdown. Based on the rankings from the previous 9 rounds, round 10 will be the decisive showdown to determine the final rank and ladder grade placement, including the champion of the 2023 Popularity Annual Gala. Who will emerge as the ultimate winner? New exclusive rewards. At the end of round 10, rewards will be issued based on the player's ladder grade and final rank. For outstanding players, they will receive exclusive rewards that can showcase their supreme honor both in and outside the game. In-game rewards include the honor title, honor name tag, and honor avatar frame, which are sure to make you stand out. Moreover, there are also physical trophies, interviews, custom-made popularity gifts, official social media promotion, game exposure, and other exclusive honorable rewards. Gain global renown both in and outside the game. What are you waiting for? Participate in the 2023 Popularity Annual Gala now.
And we're back, ladies and gentlemen, here with our 5th match of our 2nd day at PMGC Grand Finals 2023, of course. Jason Kaplan, Max Men, 7 Worlds Gaming there on the end. And my man on the end really wants to talk about a certain team in particular. Can you guess who it is at home? Correct, it's WBG. It is WBG. I bet you if we actually go back to the comments, people are going to be like, here goes with Alpha 7 again. No, it's actually WBG because they have a... Now we're starting to see it WBG from first half of yesterday, where they're not being able to do good with those performances, right? Yes. Now, with this team, they're starting... I was talking about how they tend to focus a lot towards the middle. For this last 2 circles, it hasn't actually benefited them a lot, and I'm hoping that we'll start seeing a bit of an adjustment from them. I'm hoping that we start seeing, if for some reason center of the circle is not an option for them, I want to start them seeing playing the edge of the circle. Yeah, I think though, when you're looking back on yesterday, Miramar has been a really big standout map for them. They've been very successful on that battleground. I feel like we could see them maybe build a bit more confidence on that map heading forward, but it does seem... There was that map where it did go back to Sunoka Island. I think we can just forget about that one. But even outside of that, it seems like they are slowing down a bit, which also might be a knockoff effect of the other team just speeding up their movement so quick. Like, Persija Evos understood we need to center up so quickly for one of these strong compounds, because otherwise we're not going to be in a competition anymore for first place. So teams are going for drastic plays to hopefully try and redeem themselves. Also interesting to note, as we did see our top Miramar performers, Stalwart, 19 eliminations, WBG 14 eliminations. Thinking back to Erangel, where we had IHC and D Xavier have over 30 each. Back in business, aș spune. Așa, am revenit. Stai așa că vreau să mă uit și la... Moreover, Am dat prea mult. rewards will be issued based on the player's ladder grade and final rank. For outstanding... Deci, aici vreau să ajung. Da, 2 secunde să bag, iar asta n-am încărcat, că trebuie să iau telefonul după mine, să-l dau un telefon, să alea, să bam. În fine. Bun, deci, Păjevu a avut 22, bine, rău de tot cum a urcat. DX-ul a mai urcat, DX-ul se dusese pe 4, parcă nu? Nu, era FMV-ul, dar și DX-ul era bine. Teco au mai urcat și ei Loops, bune, astea 10, păcat de nade-ul ăla. Păcat de nade-ul lui Chief, că m-a zdruncinat rău de tot pe aia ăla. Alpha 3, 4, Estul G5, hai să vedem. Lux cu Paragin ăsta. Is phenomenal to see. I think they're maybe getting too complacent in their like back-to-back wins they've had year in and year. Ăsta e clasamentul, băieți. Deci ăsta e clasamentul după primele 10 meciuri. Deci am trecut deja de jumătate. Am trecut deja de jumătatea clasamentului, de un meci încoace chiar. 89, 82, 82, 71, 69, 65, 61, 60. Mamă. Bine, stare. Uite, DX-ul, dar a dus pe locul 3. Ia să vedem pe aici, pe la final, Păjevu. Au urcat și ei, mă, cu 22 de puncte, vă dați seama. Păjevu aveau 25. Ba da. 25 de puncte aveau Păjevu și cu win-ul ăsta s-au dus în 47 de puncte. Mai fac încă unul și mai e de muncă, doar că am mai văzut echipe care să rupă un pic clasamentul așa pe final. N-ar fi... Oricum mă bucur că măcar nu termină Păjevu pe ultimele locuri. Chiar îi văd 2 echipă. Măcar de atâția ani de când joacă și ei, de atâția ani. Și bă, chiar mi-a plăcut mult de ei, mi-a plăcut mult ca și jucători. V-am zis, cred că, mă rog, poate unii din voi că sunteți mai noi și așa, nu îi urmăreați cum ne plăcea nouă să-i urmărim când erau ei la primul Star Challenge și la toate nebuniile alea. Era frumos tare. Aveau și altă reclamă atunci. Bigetron, toți făceau live-uri cu 20.000 de oameni pe live. Ryzen ăla nu mai zic. Eu, nebunia asta de... Pe live la mine, bara de jos, când mă joc eu competitiv, mă rog, când mă joc eu pe telefon, bara aia de jos de acolo, am ținut neapărat să o fac ca și Ryzen. Pe cui dădeam mesaje sau așa, îl întrebam dacă știe să facă un overlay în ghilimele, nu știu cum să-i zic, exact cum avea Ryzen ăla, de la să se miște, să nu știu ce, pentru că la ăla am văzut prima dată cu arme de alea și mi-a plăcut maxim. Așa, în schimb aici e egalitate, frate, e scorul strâns rău de tot, oricare din ăștia la fel, la un win poate să ajungă în top. În schimb astea de aici, meci de meci trebuie să fie, vai de capul meu. E strâns rău de tot.
Mai e, chinule, mai e, bro. Abia s-au dus 10 meciuri, mai sunt încă 8 meciuri. Au șansă foarte mare Alpha 7 și eu țin tot cu ei. Doar că mai e mult să ne dăm deja cu presupusul că Alpha 7, că uite, Alpha 7 au făcut meciul ăsta 3, au venit alții, au făcut 20. Dacă se întâmplă așa ceva în unul din următoarele 8 meciuri, să facă ei 0 și să facă altul vreo 20, îți dai seama cum... Uite ce flăcărele și-a făcut băiatul ăla în cap. Aoleu, să urmărim băieți cu sufletul la gură acest turneu. Aceste ultime 2 meciuri pe Miramar. Uit și eu pe telefonul ăla acolo, dar nu prea văd. Uite și pe Major Pride. Uite și pe ai noștri aici. Bă, dar chiar așa frighe stau băieții cu gluși, cu de-alea, de-alea. Major Pride hoods up, focus in. They need something special. They want to be in that conversation. Mamă, dar ce camere de-alea, frate, sunt mai mari cablurile decât camerele alea micuțe de filmează. Get themselves ready to take on whatever tomorrow throws at them. After these last 2 matches, just 6 matches remain until we are all done and dusted. Lights on. Băi, dar chiar am văzut și ai văzut că are rei ăsta, Silas are niște chestii cu care, nu știu, eu am vrut să-mi iau niște cauciucuri de alea, să mă joc așa, să, nu știu, am impresia că nu mai funcționează degetele ca lumea, frate, nu mai am forță în ele, nu sunt leșinate rău de tot. Și am zis că mi-au un cauciuc de ala să strâng așa de, ori o minge de aia de cauciuc, ori sunt niște cercuri așa de cauciuc foarte tari. Le-am văzut în Decathlon. Don't go anywhere. No drinks allowed. I know it's the desert, but don't worry. You're only going to be strapped in for a little while for this plane flight. Era o fată? No drinks. Only PUBG Mobile. Nu știu, oricum, dar mie îmi place cum au amenajat sala. Sincer, îmi place maxim cum e amenajată sala aici pe centru. Nota 10. Îmi place mult mai mult decât sălile ale celelalte. Îmi place mult mai mult decât alea așa pe nivele, pe... Nu-mi plac alea. E mai frumos așa aici. Mamă, ruta avionului e cam urâtă pentru multe echipe care sar în dreapta acolo. Uite, măcar acum poate nu mai ajunge lupsul să se bată Hacienda acolo. Mamă, point, Stalwart are 15 puncte medie, 15 media de puncte pe... Bine, poți să ieși și pe asta acum dacă mai e un pic, da, nu mai e. Și pe aia altă ca să scapi de ele. Pe aia alte după. Haide, mă. Mamă, lupsul, uite medie de puncte la lups, deci nebun 2,5 puncte. Mă rog, s-au jucat 2 meciuri, doar atât, dar totuși. Miramar Top Elimination, Action, Apex, IC și Suc. Bun Apex ăsta, Apex ăsta are puncte pentru 1v3-ul ăla dat pe Miramar, are damage. Vă aduceți aminte cu DBS-ul ăla când i-am încercat să intre aia pe geam? Bă, vezi că zona e ok, vezi că zona e chiar bună. N-am văzut zone de-astea la Finala, PMCO și așa mai departe. NEUCS, zone de-astea bune așa. În principiu, când era ruta avionului așa, zona era la mama dracu, pe Cruz del Valle, la Zahar, Cobreira, Torea, Humada, Campo Militar, Water Treatment, Crater Fields. Mai citim din numele astea să ne mai aducem aminte de ele. Ne jucând nimic. Eyes on the prize on that, I'm sure. I'd sneak a rehost. And that's why you're not playing. Exactly. I am a loose cannon at the end of the day. That's what I've been saying. Yeah, you're always right. I'm always right. But you're always and I'm a loose cannon. Chaotic. Morph. I don't want to talk about. Persija Evos, on the other hand, is an Indonesian team that I do want to talk about. All right. Really. Persija Evos. Bă, cam așa s-ar traduce, că e Persija. Persija. Ceva în genul, corect. A, și acum am văzut de la Lunixes Army, am văzut mesajul ăla cu 1v4 ăla lui Ryzen, frate, când era în boschetul ăla acolo cu fotbalistul, da?
way under par. Uite, versus și Zuxi. fotbalistul, m-am Zuxi uitat că was so ăștia good in comparison. ăștia din Stalwart Yeah, they were still a strong duo. făcuseră poze cu But as logo-ul the celor time's din gone on, fotbalist. Zuxi has Au făcut fallen poze off a lot. deoarece He's done nu știu so cum much să... recently to get back on the Au wagon. fost la ei în And bootcamp I'll be probabil, honest, știi, he's și been out bă, of the game for a sunt little while organizații while care au doing de-astea some super șmechere, știi, sort of case de-astea, outside, bootcamp-uri sau mai știu eu more așa, collegiate super side faine of things, făcute. getting that spark for the game back. But I think Luxi, despite everything, has consistently kept up Uite unde a form, făcut kept Geo up un pace chei, dar oi throughout lou, trebuie să everything, lasă să and răcească, că anything that e life has thrown at dezastru. him with PUBG Mobile. And I think now it's quite clear that Luxi rămas is the ceva pe better aici, player mă? out of the two. And I think it's a nice story. Nu știu to dacă have, mai am because pe it really cineva does care show să that, joacă despite the amazing talent on the side ca of și Zuxi, mine that Dungeon hard work Hunter that 6, Zuxi has dar made dacă se in the joacă end. îmi dați mesaj cum joci. I think I agree that you'll definitely get a lot of hate for Yeah. these takes, but I don't think I disagree with the takes themselves inherently. Foreign Luxi was zero. always Takes. more of that. Deci Yeah, mă, ce are blank space cine pe takes. aici? Luxi was always more of Weibo, that aproape de pe long-range, cadou. off-angle guy back in the day of the two, and it was always Zuxi, and I think it was Ryzen. Voi ce mai ziceți, along băieți? with Ce him planuri before aveți at pentru the ziua time. de astăzi? Mai sunt două In that meciuri, să roster, termină meciurile. just Asta este pushing ora forward, being very aggressive, and Luxi was always that backstop, 5:45, so a hai să little zicem bit că pe la more un calm and 6 collected, and jumate over să time, termină I think PMGC-ul. from Ce what you planuri said, aveți it pentru has seara paid asta? off having Poate that sort îmi of dați voi o mindset. idee bună Zuxi să now starting to fac și flex eu. back into that sort of mindset as well, taking cues from his brother. Yeah, I think it's a good Bă, thing, interesant, though, because I din do nou, think din that nou interesant. Zuxi Bă, sort of ce ai needed făcut, mă? the boot, right? You know, Ooh. not the boot out the team, but in a Okay. sense, you know, a little bit of a kick to get things going again, because it did Nu feel vine like nimeni, mă, să-ți that răstoarne talent și ție was bagi wasted ăsta. at one Ah, hai point. că vine Silas acum. But I'm sort of proud of both of them getting back here towards PMGC, because it really has felt like 2023 has been a bit of an influential year for the both of them. I really am having just a big TED talk about the two twins right now. This is They've been What with the us for fuck? a long time. I want to talk about. Mamă, l-a dus But până that's aceea all I'll 5 say. metri. This has been blank space takes. A dus brought 5 to you metri, by the uite Infinix și GT10 Pro. 500... Exactly. Yeah. With infinite Bă, dimensity. Well, ce faci technically acolo? the dimensity is only 80, 50, but I think that's big. That's big dimensity. That's pretty much infinite, right? Cred că are bug-ul ăla, frate, cred că are bug-ul ăla de vedea bug-ul în altă It parte, does ești sound prost. very impressive. I won't Da, lie. mă, am pățit și eu, nu știu dacă ați pățit, eu am pățit, eram cu Nicu. S2G. Eram cu Nicu și punea Marc, bă, uite bug-ul de acolo, ăla, bă, e sănătos ce bug că eu nu-i niciun bug acolo. Zic, bă, du-te dracu și ia bug-ul, i-am pus Marc pe el, în fața ta, mergi 2 metri și ia bug-ul. Bă, dar nu-i niciun bug aici. Eu mă certam cu el, el nu vedea niciun bug. Undeva pe lângă San Martin eram spre Pecado, pe munte de la. I do think throwing has quite a. Când se buguiește așa, lui îl arată într-o parte, dar de fapt bug-ul e în altă parte. It's out E... there, right? They are Da, throwing era their rău de lead tot. away, for sure. De-aia probabil ăla vedea bug-ul acolo, dar nu Not putea on să dea I gheti think în that they're logic. losing. I think it's a better way to put it, right? Is that you just haven't hit your shots. It's not a case of they're like. PUBG Mobile, după throwing. 5 ani, 6 de la deschidere, bug-ul într-o parte, gheti-ul la 3 metri lângă. If it's not basically intentional, You're throwing. you're just throwing. Even if it's Iftar. unintentional. Ia să vedem aici, you can still Tecu. throw. I would posit that. Tecu. This is John's This is John's pedantry takes. Pe Cruz. You know what? Acceptable. Yeah. Okay, they're throwing their lead away. Ce liniște aici, băieți, ce liniște. Only by a small margin. I don't think they've done bad. Mamă, 500 de gloanțe și la Suki. I think there's Dar been măcar ăsta are M4 games și that mini. they've had to salvage E quite a combo. bit. There's been engagements that maybe they didn't need to take. Și pe Miramarul ăsta, sincer, cam ai nevoie de ceva gloanțe. În cazul în care n-ai utilități și de astea, cam ai nevoie de ceva. I'd even throw into the mix there. I think that it's very clear that Și these teams know what to HC-ul. do when the advantage is Băi, back, sunt going agresiv their rău way. de toți băieții din HC, I also foarte need to agresiv. take back my words about 4MV. Doar că nu prea i-a ajutat, Quarter, nu just prea i-au five ajutat minutes when zonele you atât go de out mult. because, at some S-au point you gotta bătut și swallow după your aia s-au pride băteau câte and două say that squaduri. 4MV might be a Aoleo, good team. vine NRZ aproape They de... seem to be doing pretty well. Yeah. They're right up next door to Weibo Gaming in Ah, that hai că fifth ăsta a place. fugit, They're a 2 fugit points și... behind, but there is that gap that exists now, 4 to 3. Ce faci, mă? 11 points difference between A those two sărit teams, din mașină, between s-a Weibo învârtit de and 3 between ori, Xavier, n-a pus who ținta were nicăieri, able to blast s-a out urcat today. înapoi în mașină și a plecat. Top 3 is looking mighty close. A Ok. draw settled by the chicken dinner discount. Uite, for ZIUA, between ăsta a jucat bine de la XC, NSR. Stalwart and DX. De la Still some points ahead, but și mai nu știu, are unul very ciudat, small Red gap Force. to be comfortable enough to lift that trophy towards the end. Closing A out the jucat- day, a you jucat do want to be in bine that top niște spot, but meciuri a little ieri. bit more of a buffer than 7.
Yeah, right now. Major Prado aproape de 4MV. De fapt, numai Dino e aproape de ei. Very small buffer. Yeah, it's a very small buffer. Tiny. Mamă, Doc, cât de aproape vine Doc. 5'2". You want a Jason buffer, really. You want a Jason. Exactly. You want a Mamă, buffer cum Jason. l-a That's around prins. like 20 points. Let's put it L-a like prins și l-a bătut East. L-a bătut East, cred că din Price stânga. from East. Doc looks to finish it off. He will. Mamă, ce urât. Primul kill făcut meciul ăsta pe Miramar. Primul kill făcut de 4MV, care sunt încă pe locul 5. Încă pe locul 5. See where this one lines up. Right now we got Alpha 7, Stalwart, other side of the map, but DX Xavier very close to Alpha 7 on this backside, alongside with Loops and Titans. Wow, okay. That is a mean circle and a half. Uitați-vă zona aici, băi, băieți. An interesting circle though, one viața mea, dar Alpha 7 iarăși în avantaj. Iarăși în avantaj Alpha 7 pe zona asta. I'm looking at that ridge line to the east of El Pozo. The hills to the south of Crater Fields. A little bit of sanctuary there. I think Alpha 7 are looking there as well, trying to move a little bit further west right now. Priviți partea bună. Have a lot of priority over those fields to the southeast of El Pozo, because there is so much deadly terrain in that area. We've seen time and time again teams try to play around it. It just doesn't work out that strong. Alpha 7 actually taking position in the compound to the southeast of those fields towards El Pozo. Asta ziceam, priviți partea bună. Măcar Lupsul n-a mai pierdut puncte la început. Măcar n-a mai avut Lupsul fight în early game. Și altfel, hai să vedem ce se întâmplă. Yeah, it really depends where you manage to get to with this one. S2G do send a scout out up towards where Întrebarea principală pentru scout acolo, știind că FNV joacă Ciumacera. Bă, da, poate joacă Ciumacera, dar poate au schimbat, na. Băi, Vulcane, se mai schimbă, frate, se mai schimbă lucrurile de la un sezon la altul, îți dai seama. Se mai schimbă lucrurile. Și totuși nu se mișcă atât de slab S2G-ul. Sunt la jumătatea clasamentului, sunt vinișor. Cu un meci bun urcă în top 4. A făcut pe 4 cercuri pe același loc. Și problema e că s-a mai mișcat și încet, știi, încetinise până la... Foai de capul meu. Mamă, îi rupe pe genunchi FMV-ul, îi rupe pe genunchi acum pe Major Pride. Well found there. Naomi trying to answer, but really getting anything done. I wanted more from Major Pride today. They started off looking really. Parte interesantă, au mai rămas 2 player din Major Pride aici. Mă gândeam că 4MV-ul poate vine să-i bată și pe ultimii 2. Dar stai așa că în spatele lor mai e o echipă. În spatele lor mai e o echipă pe munte acolo la Major Pride. În spate. Mamă, unde s-a urcat și de X-ul. Dar n-au zonă extraordinară de X-ul. Stai așa că eu acum văd. I'm wearing their jersey right now. He takes it off in between games. It's crazy. Ah, ba da, mă, stai că muntele ăla e bun. Muntele ăla e bun, unde e Levis. Mamă, dacă îl dă knock pe ăla acolo s-a terminat. Mamă, Alpha 7, au zona aia în centru, la case acolo, centru. S2G-ul s-a urcat pe munte. Deci că e interesant rău de tot, mamă, centru aici la Alpha 7. Muntele ăsta ținut cu betoanele, e bun combo ăsta, cu... Interesant. If you're losing maybe 30% of the time, that's 30% of the time not only do you get knocked, you're basically out of the Persia game. Ivosul încă își continuă rotația pe stânga pe drum, pe deasupra Judo Alliance-ul. Dar nu prea ai cum să-i oprești, nu prea ai cum să-i... Mamă, ce bine, ce noroc a avut, a ieșit cu mașina de acolo, buggy-ul la fix. A lot of open terrain around that hill slope away from. Hai să vedem pe unde se bagă pe jev în zonă. Dacă ar ține drumul, eu zic că are și tot în profit. Mamă, nici un glonț Lamborghini. No, greu să... I am loving the crowd right now. Look, see, every time I was getting shot, I was just hearing a screaming from one person in the crowd, just terrified about them taking damage.
Hai că au intrat în zonă. Se vede acum tech-ul ar trebui... Dar l-a prins pe Zuxi, mă, l-a prins pe Zuxi. Redface, Luxy, Misery, last players remaining here for him. L-a prins pe Zuxi, ăștia poate să intre mai cu dreapta, poate să intre cu dreapta tech-ul, adică nu-i stres să pușeze aici. Ia uite, și Morph intră acum. Mă, și mai sunt câțiva player în spate acolo, peste care a venit zona. Zi, mă, că ăștia fiți atenți, că vor să ocolească tot el Pozo. Vor să ocolească acum tot el Pozo ca să evite tech-ul cu PUBG aici. Nu era ideea, sincer să fiu. Nu era deloc intenția. Oh, Pepeng nu. Yo, Pepeng nu, ăsta, Pepeng's dead. Băi, parcă zici că eu cu ăștia am aceleași glume, frate, și aceleași... Dar mă rog, au și ăștia... Oh, ce cap i-a dat, ce cap i-a dat sportul ăla. L-a leșinat-o aleacă. Luxul mai are zonă, măcar are zona în dreapta acolo, Lux. IHC-ul stă bine pe muntele ăla, vezi că e bun muntele la IHC, dar e periculos la un third party. Wave-o sub ei acolo, la betoane sub ei. Oleo, iar zona acolo, iar zonă pe IHC centru cu Alpha 7. STG-ul iarăși zonă bună, Alpha 7 nu o să trebuiască să pușeze. Bine, Lups, pleacă cu primul kill și mai dă un knock. Probably Pasija Evos, although there is potential to maybe swing around through DXavia, but DXavia mai bine sparge roțile. So Alpha 7 have a challenge. Oh, stai că dă phase-ul un knock acum în Lups. Trebuie să grăbească un pic Lups, trebuie să grăbească un pic să-și dea revive-ul, mai sunt 30 de secunde în care să-și dea și revive și heal. Confirmă și cel de-al doilea kill acum Mythic. Mythic looking over towards U2 Alliance, who taking a bit of a severe beating so far. Junction Red Force down to 3 players, 61 points. Trebuie să pregătească de rotație, trebuie să Cardozin și nu. This is the second time I've seen Cardozin knock himself in the vehicle there. Și-a luat knock, a sărit din mașină probabil. Maybe he had to jump out. Mamă, se vede acum Lupsul full squad în mașină. In the meantime, certainly would. Da, o să fie interesant Lups acum. Mă, și STG-ul la betoane. Na, ori o să dea în Weibo, ori o să dea în STG. Dacă apucă să dea undeva. Bă, dar țineți-l din spate, bă, bravo, bravo, bravo. Bine, și Tecu s-a dublat aici. Bun, Morph-ul eliminat. Hai că cine trage după Tec? Cred că trage cu Jevu. Și trage și Stalortul de sus. Yeah, 68 got some great angles over towards Titans. Sing sees the movement outwards, Shadow. Move in between the lines. Bine smunțește aici la 68. Nu era deloc în zona. Trebuie să avanseze și așa un pic în zonă, ca o zonă lejer. Nu se rău, e eliminată și ea pe 15. Uite, phase-ul 5 eliminări. Phase-ul care sunt pe locul 11. Bine, 6 kill-uri deja pentru phase. Yudu Alliance-ul eliminat 0 puncte. Mamă. Bă, Yudu, cred că al 5-lea meci care au 0 puncte, nu? Sau mă înșel? Mamă, n-a nimerit, n-a nimerit Yudu. Pe asta am zis și eu, Frenzy, asta ziceam și eu ieri, că nu zici că, mamă, frate, cât de bine, bă, cât de ușor ți se pare că, mamă, că merge, că faci dregi, intri în două clasice, ți se ia tot cheful, iar nu mai vrei să mai auzi de joc o săptămână. Bă, și pentru că nu prea mai avem noi cu cine să jucăm așa, că înainte, bă, nu știu, frate, înainte mă jucam cu toată lumea. Bă, înainte mă jucam clasice și de-astea cu toată lumea.
Bă, acum deja nu știu dacă mă enervez. Mamă, frumos. Frumos. One for one. Double knock. Frumos, double knock ăsta. Origin. Acum nu știu dacă intru cu cineva și mă enervează. Mă, nu mai am niciun chef, îmi pică cerul în cap dacă intru cu unul și mă enervează. La modul să mă enerveze să joace prost, adică bă, mă joc 2 meciuri, bă, dă măcar joc 2 meciuri, hai să iau 2 win-uri. Da, nu, îi văd că pușează, să duc dracu, să duc să bat 1v4, full open, aia, atunci duceți-vă, frate. Am șters o grămadă de la prieteni pe chestia asta. Yeah, it's a hard one to go for, and I mean, right now he's out in the fielded position, so. Mă, săracul nou mi aici, singurel, încearcă să țină un squad în spate. S2G equally have to move. Ia mă, S2G a reușit să dea revive? Cred că l-a dat, l-a dat. Bravo. O, IHC-ul deja 3 kill-uri pentru IHC. Asta e, cred că trage FaZe-ul, mă, FaZe-ul trage după 4MV, de nu-i lasă să-l pușeze acum pe 9000. Dar trebuie, acum trebuie pe ăsta, 4MV-ul să-l bată pe 9000. Trebuie să-l scoată pentru că pierdeau prea mult timp, știi? Pierdeau prea mult timp să stea după un player, așa să ducă, iau poziția, să pot uita în față, să pot bătea cu ăștia, pot să se bată cu ăștia în dreapta. Am și knock, finish, da, de Ayala. Vezi dacă îl lasă pe Ayala să-și facă treaba? Mamă, unde s-a băgat STG-ul? Dar unde e Lupsul tot în șecul ăla acolo? O să-i rupă Lupsul cu nade-uri aici dacă ajung. Da, hai că a ajuns nade-ul lui Chief. Mamă, deja 2 knock-uri acolo în S2G. Mai e unul singur. Oh, l-a văzut! Dă smoke și cumva vor să bage acolo? Cam periculos. Bun, S2G-ul e eliminat. 5 kill-uri. Vedeți dacă Lupsul nu s-a eliminat primii? Ce se întâmplă? Uite-i pe Lups. Ce puteau să facă Lups acum? Să ducă la S2G acolo, să trimită un player acolo. Aveau susținere din spate de ăștia care erau la shake și ăla de jos de acolo mai luta, mai ținea și el de acolo. Așa toți 3 în shake-ul ăla, nu știu cât o să-i mai ajute. Momentan da, momentan e bine acolo. Uite, FaZe-ul 7 kill-uri. Bine FaZe-ul. Uite, FaZe-ul 7 kill-uri, să duc în 50 de puncte, iau win 60, urcă și ei în top. Cam ăsta e mersul, băieți, cam ăsta e mersul. Mamă, Stalwart cu 6-8-ul fight. Băi, ia nu știu câtă oară când îi văd bătându-se Stalwart cu 6-8-ul. 2 kill-uri deja pentru Stalwart. Au cam pierdut multe meciuri, Stalwart-ul și fight-ul ăsta ar trebui să-l domine. L-au scos și pe ultimul din tech. IHC-ul bine și ei cu 4 kill-uri. Și gata, 6-8-ul eliminat, 6-8-ul eliminat. Stalwart-ul acum o să fie nevoit să pușeze la IHC. Vor să vadă care este pe bune, pe bune. Și până acum se vede că Stalwart-ul e cam domină. Nu știu de ce 6-8-ul e cam slăbuț așa. Deși nu pot să zic, chiar nu pot să zic slăbuț, sunt la 40 de puncte, la un win distanță de media de 60 de puncte, știi? Oh my god, bine Godless. ZIUA îl bate și pe Levis, ultimul player l-a rămas din Xavier. Deja s-a intrat pe placement, 5 kill-uri și pentru IHC. Oh, s-a dus bine fără MV-ul cu stânga. Bun rigi ăsta aici în stânga. Oh, și acum vedeți că îi ajută mult pe IHC treaba asta. Îi ajută mult pe IHC faptul că s-a dus 4MV-ul acolo în stânga. Bine, eu vreau să bată IHC-ul Stalwart-ul meciul ăsta. Mamă, dar uite, știu că pe Alpha 7 nu-i deranjează nimeni, are și Alpha 7 un kill făcut așa, nu știu. S-ar putea ca ăsta să fie meciul în care Alpha 7 nu ajunge la vreo 100 de puncte.
Și deja și avans puternic rău. Noroc, frate, uite zone bune pe Alpha 7, zone bune, mamă, Alex cu nade-ul ăsta. Bine, băi, Alex. Just as action gets picked back up again. But they are expending a lot of utility. This utility has to hit. Ia uitați-vă la Alpha 7 cum avansează pe dreapta acolo. Bă, sunt și creier, frate. Uitați-vă la ăla acolo în colț. Cum avansează cu dreapta. Poate scoate și el ceva. Ideea e că ei trebuie să-i țină, să facă un pic de, în ghilimele, pressing, știi? Să vedem puțin și de pressing, că dacă ei ar sta numai în casele alea și ar lăsa pe toți, da frate, pușați-ne până la noi acasă, nu, dar așa, uite, de acolo mai dă ălea cât de damage, mai dă un, uite, vezi cum trage după demo ăsta pe care îl bate acum, uite, a greșit mult, a greșit mult demo. Mamă, l-a scos, Joel, l-a scos bine, bun, 3-3, ia-l și bagi. S-a făcut trade-ul. S-a făcut trade. Luxul eliminat. Mamă, Luxul eliminat. FaZe a scos Luxul acolo. Clar, n-aveau ce să facă. N-aveau ce să facă acolo. Luxul, în șecul ăla. Era clar că mai devreme sau mai târziu. Uite, a venit în spate Alpha 7-ul. Uitați-vă Alpha 7-ul cum a pușat de la casele alea. Alpha 7-ul ce third party a dat. De la un kill au acum 3 kill-uri și au șansă să-i scoată foarte ușor pe... Ia uite. Bam, 1. Mam, vezi nade-urile astea date în marginea zonei acolo. Uite, a mai confirmat unul și Stalwartul l-a confirmat pe ZIUA. Mamă, dacă ar pușa acum FaZe-ul cu dreapta, dacă ar pușa FaZe-ul, dar nu mai au zona după aia, dacă ar fi pușat cu dreapta să ducă în spatele la Alpha 7. Bă, foarte bine a făcut aici Alpha 7-ul. Gata, 5 kill-uri, zonă extraordinară, au și timp să-și dea heal, n-au nevoie de revive și gata. Dar să vedem acum ce zonă, că nu prea mai au zona Alpha 7-ul, asta e chestia. Nu prea mai au zona, să bate 4MV-ul cu FaZe-ul pe margine aici și s-ar putea să vedem un meci bun de la un win cu Weibo. 4MV actually looking fairly strong, but like you say, Cutlass is drawn for Alpha 7, cannons posted up, gunpowder lit, and the wick is burning down, ready to go here towards Alpha 7 to claim that top spot, to go from... Sunt curios acum, chiar sunt curios. Și posibil să pușeze cu stânga. E posibil să pușeze Alpha 7-ul, ori dacă au puțină zonă acolo pe munte, ori dacă nu se pușeze pe stânga pe partea cu FaZe-ul. A oprit aici, ori avea un risc ceva, că a oprit acolo, văd. La drum. Mamă, uite pe ăștia aici. Oh, bine, bă, cât de bine trage băiatul ăsta. A bătut zona. Uite, ține mafiosul aici, dar trebuie să plece și el. Trebuie să plece și el, că... Nicio șansă, nicio șansă. Cine a confirmat kill-ul? Ah, Revo. Bine, mafiosul. Nu mai are glanțe. A, bă, încă unul. Hai că l-a luat. Alpha 7, they're still as 4 though. You can't count them out. The forward position for Weibo though in this next circle. 4MV have a little bit more. Nu prea au cover așa bun Alpha 7-ul pe aici, sincer. E bun și locul 2. E bun și locul 2 pentru Alpha 7. E bun și bronzul. Mamă, uite, dacă avansează 4MV-ul la ridge-ul ăsta aici, au zonă și mai bună. A, și deja vin aici. Gata, au ajuns. And that might be the most valuable move they could make in this situation.
They have to cover the road ridge. Mamă, e perfect It's a acum. difficult push for Alpha 7, and I think they've done fairly decently, all things considered. Nice shot from Apex. Takes down Revo. Senab sort of shaking his head there. Eu vin Alpha 7 quite PMCO believe ăsta e al that lor. he Băi, să survived sperăm. it. Chiar Now m-aș look at bucura. Revo. Chiar m-aș On his bucura să knees, ia but Alpha still 7-ul kicking. PMGC-ul ăsta. Băi, merită, nu știu, i-am văzut foarte activ și jucând super bine PMGC-ul ăsta. Și nu numai, anul ăsta în principiu. Au jucat frumos rău. Și acum, bă, acum și zone bune, și fight-uri frumoase, și third party-uri ca lumea, n-ai ce să le... Uite, nu mai au smoke-uri, Alpha 7 nu mai are smoke-uri deloc. La orice, exact, cum zice și Frenzy, la orice de astea ei sunt în topuri acolo, frate, orice ar juca. Merită, mă, să ia și banii, să ia tot. Bravo lor. Își fac și reclamă bună, îi crește și toată organizația i-a crescut pe ei, le-a luat și telefoane, mașini, au BMW-uri, au... Bă, bravo lor, merită, cei mai buni jucători. Bă, cei mai buni jucători din Brazilia în momentul de față. Și aproape din lume, stai să mai avem o zi și vedem dacă sunt din lume. Lucrează foarte mult și la imagine și la tot. Deci merită, n-ai ce să le... Ce mă? Nu, chinule, nu, bro. De la Excuse Me, invitația a cumpărat-o Titan. They will have to leave, but Blank, I think they're a little bit closer to the center of it. I think it zones in just to the north side of the road, and that's going to force Weibo to start to... Care e cel mai tare fragger din lume în echipă? Că cel mai tare mi se pare a fost top. El a ieșit fragger PMGC-ul trecut. Toți sunt buni. Și Revo după poziție de suport, și Carillo, și Mafioso, și toți sunt buni, frate. Vezi că s-ar putea să aibă puțin noroc, Alpha 7 acum. Dacă se ridică de acolo și bagă 2-3 kill-uri acolo, fură 2-3 kill-uri, uite-i pe Weibo cum stau. 4MV-ul are cea mai bună zonă. 4MV-ul au cea mai bună zonă. Cele mai multe kill-uri din istorie legat, kill-uri făcute într-un PMGC, bro, știu. Per total, era paraboi și l-am trecut acum Carillo. Bine! Oh, bun și dip ăsta, that he isn't going to get any healing done, but the nu-l vede că nu-l vede pe Mafioso two acolo. players alive for 4MB, but they're more concerned with... Bine, Mafioso! Ai, mă! Bravo, bă! Chiar mă gândeam, zic, bă, fii mă că are o șansă, bă, are o șansă, dacă mai era un singur player rămăsese din 4MV. Bravo, bă, frumos! Iar win 4MV, iar win pentru 4MV. Mamă, băi! Towards the end, getting Mafioso back up on his feet alongside with Carillo. Băi, s-a încercat, cel mai... Crazy stuff coming through. Weibo Gaming suffer once again to just quite slow gameplay. Da, n-are nicio treabă chinule una cu alta. Really been moving up to the road a lot sooner. A încurcat omul mult, gata, nu mai sări. They did see the eliminations come through, so they should Mamă, pursue. bă, frumos. Era o șansă mică acolo să ia și Alpha 7 și meciul ăsta. What a day it's been for them. 2 chicken dinners so far. Excellent showing, stretching their legs Era o șansă. Mongolia, such a powerful region. Dar ăla trăgea după copac, mă, ăla era, l-a bătut Mafioso pe ăla de pușase. Și mai era unul și era după copac, era exact copacul aceea, nu știu cum să zic, era aici după, ăsta e copacul. El era aceea, ăla din 4MV era după copac, știi, era în partea aia și trăgea după Mafioso și ăla din 4MV nu-l vedea pe ăsta după copac. Da, mă, mongolezii ăștia sunt puternici rău de tot, mă. Ia uite, 10 kill-uri, 1 cu 10. East has been really consistent today as well. But for their Mongolian brothers, stalwart, they'll be very unhappy with how this one. Nu ne băgăm noi, băieți, nu ne băgăm noi, că nu știm nimic, nu știm care cum e treaba, n-avem.
any kind of purchase in these games. Ia ce să mai It's been întâmplă tough. aici. It certainly has been for everybody involved. IHC getting a little bit of Distanță, purchase in this bla, bla, bla. game. Quite a few eliminations found. And they are Oricum, tar rău de tot și Alpha 7, tar rău de tot. Just taking over. Au rezistat până în punctul ăla, frate, fără smoke-uri, fără nimic. As well. Today they've been denied a couple of performances, a couple of matches, super strong, but in the end they were able to get this Miramar, get very far into it, despite going into second place. They held that au avut noroc, no one really could un take pic it și from Alpha them. 7 acolo. And again, credit to Alpha Nu s-a mai dat 7. zona In a pe similar scenario, Weibo, very, very au fost difficult, nevoiți Weibo să iasă situation to try and din push through from case that north edge, but they make it și a quite rămas far. la noroc They stay totul, a alive rămas as totul two, la noroc can't quite acolo, cross the final care hurdle. That hurdle goes to 4MV. ia ceva highlights-uri, ce vedem highlights-uri? Când l-a bătut pe Dino, când l-a bătut și pe Naomi. Când l-a prins aici pe Zuxi, că i-a spart mașina. Mamă, uite capurile astea, bă, frate, bă, uite, mamă. Maybe sports where Mongolia is just that strong, that dominant, that present. În profesional să cu vreți nu mai au șansele lor întâi. Bă, șansele sunt foarte mici. Să pe-i prins pe Alpha 7 doar să sar peste ei în tribună, să-i bați. Greu. But yeah, like Mongolia being that present usually would be Uite ce frumos a tras Godless acolo. Mamă, Mamă, Neidola acolo în șec, i-a distrus pe Lux. Uite, bine, rău de tot și Godless aici. Bravo. Bă, nu știu, mie îmi place mult rău de tot cum joacă și HC-ul. N-ai ce zice. Mamă, de ce a tras și ăla. Teams being able to scout, teams being able to do all of this, a lot of preparation right before taking a fight. It's good to see that sometimes teams just have to fully send it and they have to rely on their gun skill, they have to rely on their skill. Da, cam din preferate Alpha 7, Stalwart și IHC. Pentru mine, preferatele mele, cam așa. Cam așa ar fi. IHC să bate, toată lumea face kill-uri, puțin pe placement. Văd, 4MV-ul ăsta s-a ridicat. 4MV-ul ăsta s-a ridicat azi. S-a ridicat bine tare. We definitely do. Well, the question is, does Kalaris know back home, which I think he does. 4MV Mongol win. 4M ăsta, IHC Mongol locul 4, 11 puncte. Stalwart Mongol tot 6 kill-uri, 6 puncte meciul ăsta. Băi, puternici rău de tot, pe bune. Puternici rău de tot. Și FaZe a venit acum pe final. Aoleu, stai că mă gândeam eu acum, zic, bă, dar FaZe nu era și Tonic, dar Tonic a ieșit și s-a dus în, cum le zicem, în Vampire. Vezi, dacă a ieșit, puteai să joci Tonicule la final, la PMCO. And WBG is still in play, but that middle stage game, perfection. And it kind of shows how focused they are right now. Îmi dai seama să te dau un exemplu așa, să te crezi player bun rău de tot și să ieși dintr-o echipă să zici că bă, și după aia să califice echipa fără tine mai departe, știi? Uite cum s-a întâmplat și cu Crypto, dar na, nu era atât de mare competitivitatea, nu știu, pe Pakistan. Că același lucru s-a întâmplat și acolo, a ieșit el din agonii, ăla, I8 și a mers mai departe, fără el la fel de bine. Și acum Crypto s-a dus înapoi în I8. Dar și joacă bine, dă-l ce că și Crypto, are niște faze, frate, trage într-un stil de... Mamă, 102 puncte, dar și 4MV-ul cu win, 13 puncte distanță. Stalwart-ul, un punct în spatele la 4MV. Bă, vă dați seama că noi acum vorbim de un punct distanță, dar la ei un punct distanță știi cât înseamnă? Diferența de la locul 2 la locul 3. Deci diferența asta de un punct, de la locul 2 la locul 3, sunt $80.000 de dolari. Băi, $80.000 de dolari diferența de la locul 2 la 3. Și vreo $40.000 de dolari, cred că e diferența de la locul 3 la 4. Sau, e cât era, 400, 200, 180, 80 și 60 ceva. Adică diferențe de astea, câteva puncte, câteva kill-uri pe care le poate face unul stând pe burtă, stând nu știu ce naiba, într-un fight, într-o zonă, așa. Sunt câteva mii de... $10.000 de dolari la mine. Câte meciuri mai sunt? Astăzi mai e un meci, mai e ultimul Miramar și mâine ultimele 6 meciuri.
What can I say? You were committed there. You were But you know what? Another team who's not been doing well today, if we're going to keep on that train, it's the Nongshim train. Ce e păcat că nu prea se mediatizează, frate, pe ăsta atât de mult. Asta e păcat rău de tot. Nu se mediatizează la fel de mult și PUBG Mobile. Nu mai e cum era înainte, uite cât sunt pe live acum pe... Ăsta cred că e live oficial. 9000 de oameni, mă? Bă, 9000 de oameni. Ok, hai că împărțiți pe ce canale mai sunt, băi, asta este. That ended up, that ended up completely backfiring for them. It's just not the Nongshim Red Force that we saw from yesterday, and that was. Și intrăm aici și ne uităm. 7500, 8000 pe ăsta pe eSports, 14.000 pe ăsta. Mă rog, hai că de fapt la noi, că de fapt pe la ăștia văd că mai sunt câteva mii. I want to get one of those and just have some fun with it, to be honest. De fapt, hai să zicem, right behind the casters, I'm surprised they're not deaf, to be honest. Încă 14, 60, vreo 30k. Obviously going into our final Miramar of the day. Plus cu ăștia vreo 40k. Uite, și ăsta e watch party, e live ăsta, băiețașul ăsta. E live. Aici 1800. Ăsta are 10.000 de oameni scout. Ce faci, Bradu? Ce faci? Aici încă vreo 6.000. Mongolian Domination, bă, pe bune că e PMGC Mongolian Domination puternic. Și se pare mult strike-ul, mi se pare mult 7.000 de oameni pe live pe ăla în engleză, mie nu mi se pare mult deloc, bro, nu mi se pare mult deloc. Aveam eu cu TDR-ul 1000 de oameni la gen când comentam în română, știi? Și PMPL ce comentam noi, nu finală de PMGC. Mai sunt 33.000 aici, pe Indonezia. Bă, indonezienii ăștia oricum sunt mulți, ăștia oricum sunt. Sunt, cred că vreo 100.000 de oameni, plus, minus, oho, sunt. Uite, ăsta de fapt este cu Godlike. Prind, bă, prind indieni ăștia, mâncava-și gura voastră, sunt indieni ăștia o grămadă, cu BGMI-ul lor. Eu, iar BGMI. Regaltus, fac 5.000 de oameni, ăsta are 13.000, ăsta are 3.000. Ah, Mortal, what the fuck, mai joacă Mortal? Nu l-am mai văzut pe ăsta de... Mamă, dar ce-mi plăcea să mă uit și la ei cum joacă. Da? Vremuri, frate, vremuri, ce trece timpul, mă. Și când vezi că la Baris 17k, ieri erau vreo 20 ceva, ca. Acum dacă nu mai au șanse să așa, scad și la ei dramatic. We've been able to see him do a lot of plays, Rebel being able to put up a lot of plays as well, and Carrillo too. I feel like we had the time where Alpha 7 always had one player on the Știu, păcat că nu mai e interesul atât de mare. on this international stage where știți ce o să rupă? Un alt joculeț care o să apară. Un alt joculeț care o să apară. O să fie rupere, că lumea deja, uite, sunt... Băi, deci numai eu, mare parte din vechii mei prieteni, tovarăși cu care am jucat, care nu știu ce, foarte mulți care s-au lăsat, bă, foarte mulți jucători care s-au lăsat. Crede-mă că sunt mulți care s-ar reapuca dacă ar apărea altceva. Sunt mulți care s-ar apuca de joc dacă ar apărea un alt joc. Salut, Gostele, salut, bro. Lumea mai așteaptă un Valorant Mobile, lumea așteaptă un CS2 Mobile, așteaptă lumea jocuri de-astea, că Royale-uri tot am avut de-astea Battle Royale-uri, în care zona decide și skill-ul decide la un nivel mai mic. La un nivel mai mic, la un nivel mai mic contează foarte mult skill-ul unei echipe. Dacă o echipă, băi, are trăgători de-aia, forță, fragări puternici, da, hai să zicem că avansează pe nivelul ăsta. Dar deja aici, unde toată lumea și ați văzut cum trag toți, băi, după ultimul loc, vin și fac win, vin și... Nu are importanță că e primul cu ultimul loc. Toată lumea trage explozion. Zonele, ați văzut zonele, cum sunt.
they're in the hunt as well. Stalwart, Să vă pun highlights-uri, de la cine să vă pun highlights-uri, mă, Actually, frate, mă? De talking la about cine să Xavier, punem highlights-uri? interesting Asta e point. să It ne really gândim. feels like they are going back to their comfort play of league stage, which is they find really good entry points in these circles. They're not taking unnecessary fights, Este and să because they get caut better positions when a fight is engaged or ăsta coming their înainte way, ca să they have a nu better schimb chance of ecranul getting those acolo. eliminations, reaching that late stage and getting placement points off the back of that. So Xavier, I feel like understood why they were so successful in the league and are trying to bring that back a bit in these finals. I want to see how WBG is going to end up today. Well, they've been playing Shiln as well, just like you've seen out of Alpha 7. But it's time to head Da, into our final găsesc match of numai the day. It's going to be on Miramar once again. with Sean Federal, Allen. mama, cu 3 ani. Of course it is. We've got our last helping of the Desert Dessert. Miramar going on into the end of the day. We're going to be closing out for match number 12 over on the Dusty Dunes. Dar care review ăsta n-are și el, mă? That final Canal match de- of the day now. So Care don't go de anywhere. FPS ăsta Make ar sure trebui să you fie. remain safe with us Ăsta guys e. here on the broadcast because you got to know how this thing pans out. Who's going to be on that top spot? At the end of the day, ultimul there's still a lot that can change. kill, with the ultimul amazing clip amount of pus ea cu performance 6 luni. he's been able to put out today. There's even a chance if they continue that kind of streak that they're in first place by the time we finish this. So I'm very curious to see Nu how prea it all are pans așa, out știu, here. uite, ne-am uitat la o parte Z, din 4 la and B, highlights-uri de match cu 9, 3 ani, he'll de pick up cu... that chicken dinner and then No, again are on Miramar. 7 Doing that on clipuri 2 puse, matches băieți, kind ia, of live-uri are. as well. Not only are you Live-uri tot de acum proficient 6 on luni. you're also proficient there over on Miramar. N-are So rost, excited da, to să see găsim noi, că începe și what meciul. Alpha 7 Acum can do ne to uităm remain pentru in mâine. front. Can Stalwart bring this one back? Can S2G have one final good game on the day? Or do they, just as Seven says, need to bring it back? Oh, okay. I thought you were waiting I for me actually to- couldn't bring myself to say sucks. Yeah, I mean, they kind of do right now, though. Să rămână. It's mean. It's, I don't like being mean to people. well, it's Salut. not a falsehood. At this point. Yeah, it's alright. A luat-o pe It's surprindere alright. camera, frate. It's alright. Isn't it, Seven? It's alright. Cine textare? It's Bă, all- probabil, dar las, it's că all- nu avem it's timp all- acum, mai sunt 20 de secunde. Yeah, nu that's mai- what we were asking. He Oh, said it's not all right for S2G. Oh, it's he not said all right. Oh. specifically. Să, nu mai știu la care mă Everybody uitați, except sunt for tot așa STG, din... it's all right. Ori din 4MB, ori nu mai rețin. Bă, la fel, sunt niște highlights-uri frumoase, mă. Au niște Yeah, even kill-uri with the hand frumoase rău motions, de he tot. loves it. He loves it a lot. Donc, il n'y a pas de point. Ce ai, mă, cu el? I think I understood what you said. Salut, I băieți. don't think I did. Bă, la anul o să fim Yeah. și noi aici, la anul o I să think fim you și noi aici, intended to băieți. say no points Să for ne the uităm, Yeah. în tribune. Yeah. I think I said something. La So anul we'll să fim find și noi out along acolo. those lines. Yeah. Yeah, Maybe there'll be a translation over in the chat. Let's translate over to Miramar as we are going to the Dusty Dunes once more. Plane path, north, east, Mamă, și gata, to băieți. southwest. A început This is și a pretty cel chill plane chiar path. Black. I think șaselea we haven't meciul. really seen as Meciul kind of cu a plane numărul path 6, so far ultimul on pe- Miramar. Whilst it looks like it leans one direction, Ultimul it's pe, quite pe accessible ziua to de be able to get astăzi. down even towards Puerto Paris. So should you be so inclined, should you Ia be să vedem ce se mai as întâmplă. Văd motivated că as Lupul a some sărit people might deja, be to get down to that dar are level. So split pe undeva. Vedem că are split Are pe you undeva Lupul. motivated for the last game of the Cine a day, mai John? sărit? A mai Oh, I sărit. certainly am. DX a mai sărit, 6 nu to 8, SRU. dropping Mamă, in no NSRU a man's scăzut land. Up rău. to hordes. NSRU, care ieri jucau bine rău, astăzi au scăzut. Kind of crazy we're seeing so many teams dropping out on the central line of this plane and then just ducking out as far as possible. So much of this plane path not really used up. More than likely we're using the majority of this end tail. Again, our last match of the day before we head into tomorrow, which is the final day to accrue some points, the final day to secure your legacy Alpha going 7 into o să next duce year pe as Pozo. the champions S2G of a sărit deja aici pe PMGC, split. alongside a boatload of money. And the teams that are in that conversation have been changing so Uitați-vă, frequently. bă, zonă A bit of a iar, mixer up uitați-vă there zonă iar at pe the top Alpha of the tables, 7. but the one team, Bă, eu well, cred că two au dat teams bani really mulți, that mă, have cred been că au the dat bani consistent mulți presences rău up de there. tot să facă zonele astea pentru Alpha Alpha 7 în halul ăsta. Stalwart, no prizes for guessing those two names, of course. They were always going to be relevant. Coming into this one, I think they were the only two teams that Zona were e fixed bună. in Acum almost everybody's sunt top multe three echipe, dacă ne predictions. aducem aminte, Four multe teams to echipe win care au this avut one. zone bune, dar n-au știut ce să But facă cu ele outside of that, I think până la that third final. place was Hai să pretty much vedem cum anyone's ține guess. Alpha Other than 7 mine, de definitely zona is aia, Miramar. centru pe El Pozo, As El I've Pozo always care said, e imens my ca și classic oraș catchphrases, și foarte greu de... just you wait to see Să what vedem 4MB ce can poziție do. își on aleg this ei să stage. rămână în Pozo. Classic. Say this all Că the e time. cam greu să stai în Pozo, I'll mai say it bine te again. urci pe munte What are you deasupra gonna de Pozo și... Just you wait to see Stai. what 4MB will do on the main stage. Do you know what? I will. Și-a găsit și M4 băiatul ăsta. You don't have to wait. It's Și already scop de happened. 4 și-a They găsit. are blasting out Și of coadă control. pe M4.
like Team Uite Rocket mă, s-a right făcut now. băiatul They're going ăsta, to the am eu moon. Apex full. See what they can get done. Dacă On this veste, final n-are match, încă. can they bring themselves towards that top spot? But with a circle like this one, heads all the way over towards that western side on the north. Alpha 7, fairly central right now. Over in El Pozzo, yes. Rang 2. Mamă, bine rău de tot oricum FRMB-ul. Bine jucat. So S2G blinding Average that damage, eastern side of the circle. 360. Over in La Copperia. Grand On a final. bit of a Ăsta split e per DXA total, view. We haven't average really seen damage-ul. that sort of East, a Levis, split, Mafioso, Doc. be Nu e rău, nu e super rău. impactful so far in the circles on Mirror. East ăsta chiar a jucat. But Astăzi a jucat, te-a rupt. A rupt chance astăzi East here, ăsta. but it is quite east leaning. I'd imagine we're going to see DXavia move a little bit further to the west side of Crater Fields. The Xavier's split, man. It's fine. Încă tu să încărpești ăsta. Do you know who else does this split? Reminiscing about Gladiators. Asta, las capul aici, că să bag căștile la încărcat, We că have de asta to. stau cu firul de Every la once a day, căști. at Se vede, least. se vede. A fun team, Stau cu definitely. firul de la căști pentru că nu mai aveam baterie la ele, am uitat să le mai încarc de vreo In 2 the end, săptămâni, their cred că performance o săptămână at the end jumate, of this 2. season did lack the luster necessary to. Grand final simt Still qualify makes me further. sad though. It Still does. makes me sad. It doesn't feel quite like a global Specchilor ce? tournament without the lads. I Meciul mean, they've 6. been together for so long, and Yeah. let's stop talking about them now, because we'll just get sadder and sadder. Stalwart over on the east side, behind the S2G blockade on the east edge, very close to Loops and Titan Esports Club as well, who are getting a little bit mixed up with things near water treatment. Loops might have a little bit of trouble on their hands. Ia ziceți băieți, repede, pronostic pe ultimul meci. Pronostic pe meciul ăsta. Without so much as interacting. Morph on the southwest side. Going to be moving up that west side coast. They've already actually sent Boboho all the way up. deja în there, so rotație. Headbank and the rest of them going to Frumos, have pam, to pam. regroup. Bă, cumva, up. uite Golden Mirado. That's right. Nice. We are kind of doing Yoru and Cleon dirty here. IHC-ul încă stau și ei pe... I'm pretty sure there's someone in Monte. chat called Cleon. Win IHC. And the lore is that the Hai să player was vedem named after cine him, ce mai but I'm zice în afară pretty de sure he just took IHC. his name Okay. and then has created this lore for Și himself. de X-ul s-a urcat That's iarăși pe pretty munte imediat, m-a It's scos de bold 2, lore. mă, te urci But I tu. respect it so much. Și ai și By the way, 30 cu it's 90 de an glanțe și interesting shotgun. Yeah, I love it. I If love that's it. you, to bits. Cleon, in the chat. A, și ăsta we know you poate are. are We un know scop mai your mare game, pe mine. But also, well done. But yeah, I think it's a curious split right now coming through from S2G. Uite, Weibo cum intră frumos, lejer, nu că ușor. Lejer, intră pe lângă el poză pe aici. Last time they only sent one player up, it didn't go terribly well. Mamă, for nu prea a them. tras So cum this time around they trebuie. sent two. Kelsey has taken a couple of shots, so that should alert Levi's to the presence. Again, there's a couple more players to be Aoleu, dealt mamă, with in nu this te-ai uitat location. și la So drum. for S2G, could get the drop on Nu te-ai DXavia. uitat și la drum. DXavia obviously dropping out of these top three that last game. Would like to reclaim their spot for Vietnam. Uite, acum s-a dus FaZe-ul în poziția pe care a avut-o data trecută IHC-ul. Oh, și s-ar putea să vină cumva IHC-ul tot pentru poziția asta? Seemingly looks to get Lamborghini back closer to Paragon. Tries bringing that rotation. Sau rămân acolo unde i-a bătut pe Stalwart. Nearer to S2G. Over on the east side, teams coalescing Uite towards cum the au middle now, împărțit. fairly effectively. Cum au împărțit ca frații Alpha 7 cu Weibo. Pozul. coming through just yet. A couple of trades, a couple of Dar nici nu bullets prea au being arme, cine știe ce sent are. each Văd other's way, cățea, but other văd than that, AKM. nothing dramatic. La băieții Alpha în 7 in spate. the middle of El Pozzo. What the fuck? holding Senap down are the părți urban cu environment. DBS? Ești Playing nebun on la cap? Stadium. Levi's might be changing the peace agreement between the two of them, but has to back off that high ground. I spoke about the danger of being on this high ground before. You Ești can't destul de afford to get greuț. knocked. You cannot afford to get knocked up here. It's a stressful experience. Sniper Okay, rifle. Interesting. Come in handy. Especially if you Ah, can tear iartă-mă, the head off Calse are scop de Kelsey. 8. Bă, dar poate avea și el un scop, mă, că eu acum asta și mă gândesc. Poate el avea și un car acolo, n-avea shotgun, cum am zis eu. Poate avea scopul pe ăla, mă. All those central spots are just gone now. So many teams are claiming them quite quickly. As soon as you start to sense Îmi dau ăsta mai tare. that the lobby is going more for a central focused style of Ia, meta. acu e acum, Just băieți. want to take those center positions as soon as possible. And those Ultimul initial meci. circle shifts can Stalwartul s-a urcat pe munte, la influential. case intră be manipulating the way the game goes. MSR-ul. Certainly this one, Alpha 7's having Da, time of their life with it.
the circle heading over towards El Pozzo in the first place does mean they're going to be surrounded fairly quickly, but we know that they can hold their ground. It's Stalwart versus Nongshim. Decent nade over towards Wings. Very good start. Taking that knock as well. Stalwart with their last chance today to prove that they are still worthy of those top spots. And we'll see if they can convert over onto Nongshim, who have been falling off today so far. Tizzy looks for the shots. Next ZY with the angle onto top. Takes a lot of damage his way, but doesn't quite find what he's looking for. Not just yet. Top allowed to heal on up. Cam așa, scuze, ăsta e cam primit un mesaj aceea de la Nicu și nu înțeleg ce a vrut să zică. Un mesaj și că RedX joacă cu VP, RedX și eu, mă? Eu nici nu joc, dracu. Și că RedX joacă cu VPN. Ești prost la cap, că n-am mai jucat de 15 ani și nici nu știu ce face VPN-ul ăla. Ia, care știi, suntem 67 de oameni aici. Ce face un VPN când îl bagi în telefon? Cu ce te ajută? Ce poate să... Păi eu asta vreau să înțeleg și eu. 4MV do need to get a bit of a move on here and down towards the south side behind UDO Alliance and battling versus Major Pride. Already finding și altceva? În afară de schimbat regiunea cu VPN-ul. Ce te mai poate ajuta sau influențează gameplay într-un fel? Lane alongside with Alpha 7. Alpha 7, one of the main features of this southeast side near El Pozzo on that route out moving north. 628 on the north side of all of this group of players. Nu mă, eu cred, am întrebat în cazul în care ajută la ceva legat de gameplay, nu de mă arate pe mine pe Africa sau mai știu eu ce. Uite bă, cum știu ăștia să se urce, bă, și eu habar n-am să mă urc pe munții aia. Getting caught out somewhat, naturally going to have to deal with Weibo Gaming as they crash on into the concrete here. Silas goes down. Fight-ul ăsta între S2G și Weibo. S2G care pierde un om. Îl pierde și pe Ray și mai rămân acum 2 playeri. Bine, Hamsi. Bine! Dar a intrat în prefire-ul lui, mă. Bravo, bă, Ming, băi. Bravo, bă, ce frumos. To cap off their day blank, it is S2G, 0 points. Damn, someone was really right. That's crazy. Yeah, S2G going down in pretty catastrophic fashion at the end of the day for Turkish fans here in Istanbul. Dar chiar am făcut și eu odată, bă, treaba asta cu... Am văzut-o pe YouTube la unul și am făcut și eu clip. Când am luat costumul de Godzilla, am intrat pe o regiune și mi-a dat, deci ca să vezi ce am făcut eu, am schimbat regiunea ca să pot să intru să-mi dea 3 premium crate-uri de alea, bă, 3 premium crate-uri, pentru aia am schimbat regiunea. Și din alea 3 premium crate-uri mi-a dat costumul de Godzilla. Am pus clip pe YouTube și are 50k vizualizări. Eu, titlu, best, VPN, trick, nu știu ce, de asta zic că regiunea știu că pot să o schimb. De mă refer dacă te ajută la gameplay. Da, și dojo ăla, știu și pe dojo ăla. Că schimbau băieții. Și mai era un costum, ăla de... Ăla gangster, așa, cu aur, cu lanțuri, cu șapcă. Ăla la fel trebuia să le iei cu VPN. Dar eu întreb dacă te ajută la gameplay, mă, de asta... You haven't even seen the sort of rotational plays that they were making before from them. And perhaps that's more to do with the fact that there are more teams going far more central. You're not really able to make strong rotational plays if you're not just going to the middle and holding it out, right? And if you do Alliance on winning fights... Țanicule, hai că te-ai trezit și tu, frate. And that is coming back to bite them. In their points totals today, as teams start to look for the middle more. Nicule, ia aminte, frate, ia aminte cum joacă băieții ăștia aici. Challenging for those top spots, losing players. Stalwart with a chance now to get back over the top of it. Kitsune, uite al dracu să uită la Kitsune, dă-l încolo pe Kitsune, că nu mai joacă nimic Kitsune. Potential to be able to keep up pace with them, but Alpha 7 still sit 13 points ahead, and with the position that they hold south edge of Crater Fields, it's going to be another game where they have a big point scoring opportunity. Yeah, I think if we're looking at Stalwart as well, got to take into account this little rotation they made. Da, Cosminele, zi bro, zi că dau. Este urgent. Spune, Cosmin, spune, fra.
wrapped around a lot of the dangerous zones. They were on the south at the start of this game, taking it to that northern side alongside with 6 Mam, dar nu pot acum, bro, să intru, că suntem în ultimul meci. Trimite-mi un vocal, ceva pe mes. Harried by Pepenk. Pepenk back into the vehicle. Look at a reposition. The rest of Morph as Rămas well. mai departe, kills 430. Lasă că o să se ducă și recordul ăsta. Noncham Red Force phase, trading back and forth. Ușor, Major ușor. Pride over on the south side near 4MV, trying to fight through Podsol. De-aia că ei au foarte multe PMDC-uri, de asta. Warfare on the south side to give us some entertainment as time ticks away for these teams looking to put their final billing on the day. Titans up against Stați așa 2 secunde, mă, să ascult eu un vocal. Shadow hidden behind them at the moment, as all shadows are. We'll see if Action can take those shots. Doesn't quite hit it, but they're holding their ground right now. A little bit of a western shift on their rotate. 6-8, plowing them back. Forcing them off. Bamboo trying to reposition for Titan. Trying to get a better angle because the blue zone is going to make that angle worse and worse and worse because you can't really withstand the force of that one. Bamboo very low actually, taken down low by Icy and pulled out of the buggy as well. A lovely little knock there for Stalwart, but there's a trade. Shadow strikes from the sidelines. A lovely off angle to find that crossfire, and the 3-1 split that we've seen from a lot of teams in this tournament, in these grand finals, Blank, is going to be... Cosminel, e legat de ce mi-a zis Zoom, bro? Acum am ascultat ce mi-a zis Zoom. I think Icy there takes a bit too much of an aggressive approach. I don't think he needed to go for the confirm. With the circle moving down towards the southeast side, once again gives Alpha 7 another in. Bine cu 4MV-ul eliminat, că luaseră prea mult avans acolo, s-a apropiau de Alpha 7. Hai să vedem acum, mamă, și Ice eliminat, și Ice eliminat, Stalwart rămâne în 3 playeri. Ia stai, mă, să intru și pe joc, mă, să văd ce zice Cosminel repede. The Circles want Alpha 7 to win this tournament as well. They've just been shrunk on again. Over on the north side, 6-8 going to find a departure from the Xavier's position on North Crater Field and try and move. Băieți, ia ziceți, ce ziceți? E câte ceasul, mă, acum, mă? 7 fără. Vreți să băgăm pe la un 8 și ceva, băgăm și un crate opening? De vreo 30.000 de UC-uri. Sunan left as a backstop towards the Xavier, who actually may be leading a Dacă little avem... bit of a salvo over towards this area. Dar nu pe contul nostru. Stai așa să vedem ce zice Cosminel, stați un pic. Action stepping up, trying to move in behind Titan, and Shadow is caught. Top the one to do the dirty there, and Action gets the flush. Potential to nade over the top in towards Titan on this roadside. 97 close by to the shack. And they've got to be wary of this position, Blank. They have to be careful moving in this open ground. 97 and Suki. Bamboo need to get out of here now. Sends over towards the compound. Loops is very close to him, just edging their way along the circle like a tightrope at the moment. Stalwart have a bit further to go here, but with 33Z getting taken down by Lamborghini, as you were saying, leaning off to the side. Pe unde ești, mă, Cosmine, mă, că nu te văd? Îmi zici să intru și tu nu intri? The map, Nerzed will spot out Sunan. Ia, mă, ce se mai întâmplă? Mighty hefty amount of damage on that side, but necessary for that to come through from Nerzed. Forces the heal off, gives him more time to get through with the party bus. Stai că mi-a dat vocal până la urmă. Stalwart know that they need more points here at the end of the day. Alpha 7, it's what I talked about right at the beginning. The team doesn't really have bad games. They will just consistently hit those points game to game. I mean, when you give it a circle like this as well, you've got to be capitalizing on those points. That's exactly what they'll do. Titan Esports now seemingly overwhelmed by Stalwart's position on the northwest side. 3 players alive for Stalwart, and they're picking up points. You can see they're back up into that second place position. 4 eliminations so far. They have lost a player, but they're still in a decent spot here. However, Alpha 7 holding face to a lot of these teams. Again, Alpha 7 on a 3-1 split with Revo on the backstop. Honestly, for Alpha 7 right now, this is one of those games where the circle shifts on them again. It's fairly unlosable, right? I think that when you look at their position up on the high ground,
where it's very difficult to get up there without a long, lengthy setup at the beginning of the game. mergem poze. Kind of free. Yeah. Kind of free. Should be. Should be. Top Esports getting a little bit too close for comfort, but IHC and Loops on the north edge of El Pozo trying to leave up to the north is very, very tricky, and you have to deal with your neighbors first. Godless close by to the building that Loops currently occupy, and he's giving them the runaround. Stepping on into the building now, spraying down the corridor. There's backup moving on in the form of Alex, I think that is, right Ce up s-a to mai the întâmplat? wall. Ce mă? Uite zonă, măi, sănătos. Uite zonă pe Alpha 7. Uite zonă ce au. Și toată lumea se bate numai în marginea zonei. Toată lumea se bate numai în marginea zonei. IHC-ul în margine aici. Mythic aproape de el. Lupsul care rămâne în 2 player cu Mythic și cu Chief. Pretty bold that he goes to take this push by himself. Loops is behind him, moves through the building, gets up. Băi, ce timing a avut, bă, de s-a urcat sus. Smoke goes through. It's a good Molotov. Mamă, bun Molotovul ăla. Mamă, Godless. Honestly, silly. Godless să chinuie să stingă. As fast as possible. Gets the kit on. Să stingă flăcările după el. I'm unsure what's going on here. Hai mă, 4v2 băieți, 4v2. Chief-ul bate pe Alex. Demos here alongside him. Oh, ăsta mai are și DBS. Bravo, Godless. periculos DBS-ul ăla. Bravo, mă, Godless. Bravo. 2 kill-uri făcute de Godless. That's the end of their day. Around 50 points earned so far on their tournament. And it's looking a little bit worse for them as well. Another nice pickup for IHC, however, in the meantime, Alpha 7 took a knock, they got the res over on that hillside, and now it's Stalwart and Morph trying to fight for the hills to the west of their side. At the moment, it looks like Stalwart are getting the better end of the deal, but action is down, and they only have 3 players total, remember. Pepenk is going to be flushed away, though, by Top, as he looks for the res onto his teammate. Pepenk down and finished. Pepenk down and finished. You're right, it's not looking too bad. Weibo Gaming. ZIUA l-a bătut pe Yoru, IHC-ul, bine, IHC-ul iar 3 kill-uri, deja un început bun. Carilio îl bate pe Sug din Weibo. Mamă, de unde a tras? ZIUA îl bate pe Mafioso. 4 kill-uri pentru Alpha 7. N-ai, greu, frate, greu să-i mai prinzi din urmă pe Alpha 7, doar că nu e imposibil, ZIUA îl dă iar, nu, mamă, IHC-ul trage în toată lumea, frate, dă nocuri în Alpha 7, în Morph. Ia, ce replay ăsta? Când le-a spart mașina lui Cardozin și lui Ayala. Action tot așa. Ia uite-l pe ăla, bă, nu s-a la nas, sări de mașină. Right now, the Xavier is very much playing their own game over in the field. On the northern side, not really poking their heads out too much at all, just banking on this compound. Ăla knock din Weibo. But yeah, this game from Alpha 7, look at their positioning. On that mesa, on the top, on the high ground. It is so rough to try and do anything in the general vicinity. Bobohofer Morph has actually managed to go through the foothills of this area and get into a very central position for them. Same sort of story for Sporter of Nongshim Red Force. We'll see if the teams from El Pozo can leave as well, because of course IHC winning out their fight over on the north side. They now only have Judo Alliance as their neighbors. Can they make that break across? Because it's so tricky to do with Alpha 7 having sightlines down towards you. Look at the angle that Senab has over to them. There's just no way. Uite, s-a strâns acum, s-a strâns Alpha 7 cu toți playerii pe partea asta aici. S-au strâns pe partea asta aici. Hai să vedem mouse-ul dacă e ceva. S-au strâns să închidă spatele, că vine Stalwart-ul, vine Weibo. Mă rog, vine, ia uite, top 5, vine top 2 în spatele lor acolo. Și e important cât de cât să-i prindă, să nu-i lase să avanseze. Mai IHC-ul pe partea aia. Bine că încă sunt full squad, asta îmi place, că încă sunt full squad IHC-ul. Bun, 6-8-ul e eliminat acum. Weibo 4 kill-uri, 2 player rămași. Xavier, with eyes on. He's got a couple of shots on the main, but doesn't quite convert onto a knock there. Has to reposition to the other side of the hill. Sporter unlikely to want to take shots here, but Xavier moving to the edge of this crater. Oh, Mafioso, that knock the action.
and Alpha 7, but there's Dacă the a tras spot. Lamborghini până la Lamborghini is urmă. still just lying in wait. Revo Revo Frachilo. pinches the point away from him, however, in the meantime, confirmat. and gets back away unscathed. Really good turn up, but Mafioso not so lucky. Needs a res, needs a little bit of a hand from his teammate. Now DXavier can start to move up. Carrillo up on the bell tower. Îl prinde pe Carillo Needs to be Nerzed. careful because NerdZ seems to have spotted something. Yeah, NerdZ got himself a nice little knock there versus Alpha 7, and where they're rezzing is very much out in the open. They do get the res and the heal off, which now Mai bine alerts că Morman ăsta Alpha își dă 7 molotov completely singur. to the position coming through Dacă from în fiecare echipă Stalwart. trebuie să fie It's a cât un very ăsta. tough fight to be taking for Ah, Stalwart și i-a versus scos, Alpha i-a 7. scos pe First nade Jev. looks fairly decent for damage, Pe but Revo Persia. just dances out the way of both of them. They maintain that high ground as well for Alpha 7. Uite-l pe All Ming. important, Ming has Ming! a complete blindside here on Mafioso. If he steps too far, that's got to be it. But he pulls out the Hai, shotgun. He bă, swaps the weapons at the wrong lasă-o, time, mă, and n-ai, Mafioso, bă. he gets back in. There's no way he meant to pull that shotgun out. It completely cost him the knock and gives Alpha 7 a chance to turn around. Hai că l-a But he prins, l-a just prins până la urmă. about is able to Bravo, convert Minguț. onto a rough situation. And Nu we știu will de ce pick zic up bravo că l-a fifth bătut pe Alpha elimination. 7, dar vreau să vină astea la alții mai din spate, să fie mai egal acolo, mai strâns. Action alongside with top, getting information relay back here from NerdZ. The res is coming through. Și mie îmi place Rio oricine gets a high face ground un kill position sau here. așa 6 să eliminations zici found bravo, for Alpha bun, 7 already, ai but bătut. Mafioso goes down to a little bit of overconfidence, I would say. Not checking his A angles. schimbat pe shotgun, mă, Usually he's crezând very că ăla good at pușează, doing vine that. mai aproape de el, știi? The circle continues to close. De-aia IHC, schimbase pe despite a lot of S12 teams taking shots towards them, still Și make de the asta, march dar după inwards. aia când a văzut, Look a at the pus iar în elimination 4 counts și on the gata, teams gata that are să still dai și alive. pe You're seeing a 4. lot of 5s and 6s, a lot of scraps being had. Băi, so țineți far minte, on băieți, the 80 de final oameni. mirror today. Facem, Day number 2 of the grand adică așa finals. mi-a zis Zoom, că facem un crate opening de vreo 30.000 de UC-uri la el. Cel mai probabil cred că vrea să dea la costume. Top of the tables to a lot of the teams within striking distance că of vrea that să top dea la spot. I think FaZe the exception X-suite-ul ăla there, nou. 56 points total before this match. They have been climbing their way up where they can, and I think today has been a little bit better of a result than yesterday. Been impressed with the team from Thailand. Vedem ce goal ne punem acolo, ce vrea să-l facă, level 3, 4, 5 sau poate vreo armă. Cine știe? Mamă, IHC-ul, uitați-vă și la Judo ăla, cum stau pe marginea zonei acolo, dar pe marginea celelalte zone. Mamă, l-a dat nou pe Alex, parcă. Down this side for Stalwart. Da, da, și finish. From IHC, controlling a lot of the Cam gameplay. toate echipele nu right joacă în now 3 for them. playeri. În afară de DX. They got out DX of e the singura north side of echipă El Pozo full. as well, which is impressive in its E own singurul right. full squad. To be able to Oh, make that bine crossing ZIUA, up îl and bate pe over. They did NerdZ. lose a player in the process, and now it's only DXavier with all 4 of their players alive. Remember, they hid in the crater for a O, se while, confirmă and până la now urmă they're și back pe into the NerdZ. fight. Stalwart rămâne NerdZ într-un singur player, mai rămâne looking for the action. challenge. Just Uite-l make the pe making. action He cu was Ming able to take aici. down one of Stalwart. Can he find the next as well? The last player remaining, a 1 versus 1 Oh, action. bine! Takes the Hai, damage from the low! shotgun. Ce a lipit hitul ăla pe frunte. Specialists from China able to enact the punishment Bine, over Ming. towards Stalwart and cut them out of the final match. Revo takes a knock as well, and Alpha 7 starts to suffer a little bit as Revo tries to Mamă, take Judo way Alliance too much aleargă full room. open. I Revo think a dat lot of knock players acolo. wouldn't really expect them to be 8 teams Salut, still Wanted, available, salut. but this is what this certain type of terrain does to you just underneath credit fields. This huge rock face, this Mamă, huge bine, feature bine Flux. inside the map. Și Splits acum off all trebuie the să pușeze action Major Pride. around here. Dar which, by the acum way, ai avantajul că îi Alliance pușează și on se the urcă way deasupra into lor, players, ești nebun? Flax and Cluck. Could be a great nade from Flax here and Major Pride. Da, e not bine doing pentru Alpha anything, 7, the e bine bubbles pentru Alpha 7 downwards. că au fost eliminați ăștia mai Hits devreme. hard. Now just Naomi, Olo, și good DJ shots la from him. gură, cer To keep scuze. Major Pride in it as well. Naomi, in effect, both down. They need these reses to stay up as 3. They're right on the edge of the circle. In the meantime, Alpha 7, they took a knock Bă, animere bine, pe da frate, pe de-aia zic, el joacă acolo în position to be able to go for this res. Nades over Oh, the top. și We're pușează back on acum board with FaZe-ul Major peste Pride Major and Pride. FaZe on the east side. FaZe forced to take this aggression. Naomi has not been res, so it's a 2 versus 3 for the hold. Effect gets the heal off. Naomi close with the shotgun. Vittoria's cooking the nade, spots the player behind the rock. That should be on target. Naomi goes down, not to the first, but to the second. And there's another one to follow it up. A beautiful clean through with FaZe taking their 5 7th kill-uri, 2 de elimination. placement. IHC racking up 10. FaZe-ul, 7 This is kill-uri. a Băi, bloodbath joacă and bine IHC FaZe-ul. have Vedeți că another joacă bine challenge. FaZe-ul pe Miramar. This is IHC Și meciul for you trecut right at the end of a the fost day cât de to cât kick bunicel things up meciul lor. into 5th gear. Și acum la fel.
Da, și IHC-ul, băi, iarăși IHC-ul are 10 kill-uri. Sunteți nebuni? Joacă bine rău, bă, și IHC-ul, mă, frate, mă, n-ai. Merită și un top acolo. Merită și IHC-ul top acolo. Ești nebun la cap. Cred că i-a scos pe aia din Yudu Alliance. Ba, nu, pe Yudu Alliance i-a scos acum Major Pride-ul. A scos și IHC-ul pe cineva. Wave-ul 6, Ming ăla care i-a bătut pe Star-Lord. Uite, Ming ăla putem să zicem că poate, vreodată, le-a furat victoria cu meciul ăsta la Star-Lord. Că le-a bătut 2 playeri. Sau, de fapt, nu, le-a bătut și la Alpha 7 le-a furat unul. With the 2 elimination difference right now, they will need quite a few more, but that is one hell of a nade from Victorious. From downtown, Demo decimated on the rocks there. Godless and Ziol now, 2 players for IHC. They're turning their attention out this way. Godless not wanting the res instead. He's getting closer. He moves into danger, but Demo taking so much damage from the nade. Okay, he's cowered back behind that rock. And looking for the res, the double drop from FaZe, continuing to press their advantage here. I'm impressed with this team today, with the step up they've had, but IHC, a tall order to take down. One good spray, finds a second as well. Bine, mă! Bravo, mă! A venit ăla din spate să-i ajute, dar... Bine, bravo! Nu, nu-l bate, nu-l bate, bravo, nu-l bate, nu-l bate. Băieți frumos acolo! Bă, ne-a plăcut, ca lumea. A, și mai e și Demo acolo! Aolo, dar Demo n-are zona, bă! And Godless stops the drop. Mormon cannot get rest here. Onzen's just needs to look for it. Trage să confirme kill-ul. And Godless underneath, Onzen understands he's got a bit of an advantage here. But IHC, they're hungry for it. Ce frumos a ținut pe FaZe. Up the side of the cliff face. Primește hituri din spate. Hoping to leave Onzen's flat and squat. Și la squat, a murit. 12 kill-uri oricum la IHC. Bravo, top 3. Bravo, bă, mama Alpha 7, 2 oameni. DX-ul full squad. He's not got much more left in the tank though, and I do not blame him. That was one hell of an afterburner. Senab crosses out past the wall. Și eliminat și el. Și prinde IHC-ul, fiți atenți. Că prinde IHC-ul top, a prins top 2. He is going to be going down, but DX Xavier, with another chicken dinner today, there is so much more to see from this team from Vietnam, and Demo looking to move around the edge here. O să ia nade-ul ăla, o să ia nade-ul de la ZIUA, de la Paragin. Bravo, băi, și DX-ul, bravo și IHC-ul. Da, mă, frumos. Ca lumea, bă, finalurile astea sunt extraordinare, bă. They are chasing for the top spot flank, and there is so many teams in that conversation. It's an interesting way to play that game, honestly. Keep yourself out of sight, out of mind for a long time. Nu mai facem crit opening, că l-a deschis. Era prea... A fost prea entuziasmat și l-a deschis. A fost aflat... Bă, bine rău, mă, IHC-ul. Ai fost aproape, mi se pare că tu ai de IHC. Bravo, bă. The swing round the boogie. I ain't never seen anything like this. Honestly, this has been an interesting day, to say the least, but DX Xavier take their win. It's nice to see the nade from Paragin still being just as gold as before. You love to see it. Ultimele meciuri chiar au făcut. Adică n-au avut niciun meci în care să fie binișoară. Bravo, bă, bravo. Hai noroc. They were able to put, again, a very respectable performance in. Getting, I think it was 6 or 7 eliminations, something in that sort of area. So Alpha 7 still very much the team to chase, moving into the final day. Lamborghini claiming that MVP spot. And honestly, very well deserved. I think that we sort of expected ZIUA or Levi's to be the ones that would be stepping up, but Lamborghini. Și locul 1 în clasament, da, o să fie... Mă refer în clasamentul după meciul ăsta. O să fie IHC-ul, pentru că au vreo 13 kill-uri plus 6. Bă, nu fi rău, bă, strike-ule, mă, nu fi rău. You've been loving it right from the start. DX Xavier charging through that last chance, and now they are seizing that chance to try and take the power. IHC 13, 12. Similarly,
Hai că s-au găsit câteva. IHC-ul nu prea a găsit neighbor. But I talked about it quite a bit there. I liked how FaZe were playing during that last match. I felt like they had a lot of strength to sweep through. Unfortunately, they were drawn to a close by IHC. Yeah, and I think that it was fun watching FaZe, but this is kind of FaZe to a tease that they will kick and scream and fight and bite their way towards the top, but it's not going to happen to the very end, but we'll wait for the very end, which is coming right now, but before that we've got the desk. Oh man, if we're talking about big movers today, Xavier has to come to mind. They have put on a stellar performance today, looking to carry themselves through to the final day in a place that they can almost grasp. O să fie top 5. Băi, sper. O să vă da corect, te cred și pe tine. Băi, merită, bă, frumos jucat de IHC, jur. Joacă, mongolezii, joacă, au rupt. Bă, nu știu, de asta zic că chiar dacă nu mai fac eu pe chestia asta, bă, chiar dacă nu mai fac nimic de acum, bă, ce au făcut până acum, jos pălăria, s-au bătut de nota 10. Păi mai joacă, nu știu ce-i cu capul, o fi avut și el vacanță și a luat și el o leacă de liberă. ZIUA și ale, vezi că și Godless a rupt. Și ZIUA, n-ai, toți sunt. Toți sunt, frate. ZIUA, Demo mai puțin l-am văzut, sincer, mai puțin l-am văzut pe Demo. Aută-l pe ZIUA, ești nebun. So catching up in second place, feasible thanks to a game like that, and I remember Blank mentioning. Uite, vezi că au turneu acum, joacă, dar probabil nu mai fac live-uri, nu nimic. Uite, 14 kill-uri chiar, 14 kill-uri pentru IHC. 20 de puncte meciul ăsta. DX-ul 17, Alpha 7 12. So if they do want to catch up to them tomorrow, Demo AG-ul IHC, ok. Alpha 7 maybe getting eliminated early on. They're going to have to keep track of that, and they're going to have to be consistent. Mamă, uite câte sunt cu 0 acum. Uite câte sunt cu 0. Și cu 1. Înainte tot mai erau, știi, era 0 o echipă, maxim 2 cu 0. După aia 1, 2, 2, 2, erau împărțite kill-urile. Acum nu prea. Au luat băieții ăștia după din top 4, cam tot. We kind of thought this would be like the year of Brazil, but it's really been the year of Mongolia for sure. Yeah, we were saying like Brazil or Stalwart. It's Brazil and Mongolia now. Like, it's clearly well now Alpha 7 and Mongolia. Are you giving up on Stalwart? No, Mongolia. 14 kill-uri de ăștia, 8 kill-uri făcute de FaZe. FaZe care la fel au făcut și în meciul trecut, dacă nu mă înșel. Cred că le place Miramarul. Aută-l pe ZIUA, 1407 de damage. Nici Carilion asta rău, nici Carilion asta rău. De asta, uite, deși erau, ați văzut și voi, erau centrul zonei, nu prea i-a avantajat așa mult, cum zice un frizer cunoscut de pe TikTok. Nu prea i-a avantajat atât de mult zona aia, știi? Pentru că le-au venit foarte multe echipe și au tras în ei de peste tot. În spate aveau, în stânga, sau mă rog, în stânga muntelui, erau la un moment dat 3 echipe care le urcau, știi? Mai veneau și ăștia care trăgeau de jos după ei, GNU, The Alliance și care mai erau la baza muntelui, deci... Uite, IHC urcă pe 3! Ia uite, Mongolia, 3, 4, 5, bă, mă vedeți, stai mă să mă dispar de aici. Scuze. Deci Mongolia 3, 4, 5. N-ai, frate, să ai 3 echipe și toate în top 5. Du-te, băi, du-te, bă, de aici. Mamă, uite cât de strâns e clasamentul. Și IHC-ul e singura echipă din top. Cum zicea și băiatul ăsta, e singura echipă din top care n-are win. E singura echipă din top 3 care n-are un top 5 care n-are win. Bă, să măcar jur că m-aș bucura să rămână, să câștige Alpha 7 și al doua echipă să fie IHC-ul. Jur că merită, frate, merită, sunteți nebuni. Băi, băiatule. Și uite kill-uri. Da, clar. Deci uite, aia așa că nu ne mai interesează ce mai zic acum băieții ăștia. Hai să ne uităm așa pe clasamentul ăla că... Deci 75 de kill-uri IHC-ul, e top față de oricare altă echipă și top ca lumea, adică următoarea ar fi Alpha 7 care au 64.
În schimb, uită-te la placement. IHC-ul are 21 de puncte de placement. Știi cum IHC-ul acum? Un fel de Nexus în PMPL, știi? Cam așa e. Au kill-uri, sunt numărul 1 pe kill-uri, dar pe placement sunt cam așa și așa. Au 21 de puncte de placement în 12 meciuri. Alpha 7 nu are 50, 2 win-uri și restul făcute super forță. DX 2 win-uri, Stalwart 2 win-uri, For Miracle Vibes ăștia încă 2, Weibo 1. Weibo e foarte constantă. Weibo, uite, e foarte constantă. E a doua echipă ca și placement. E a doua echipă ca și placement, în schimb la fight-uri nu sunt așa atât de bine. Dar în schimb, uite, contează să fii constant și la și acolo și acolo. Ca 89 de puncte, adică sunt la 7 puncte de locul 3. Ceea ce e foarte puțin, foarte aproape. Sau 12 puncte de locul 2. Sau un win mai bunicel de locul 1. Orice se poate întâmpla mâine. Orice. Orice. Știu că n-au jucat cine știe ce în grupe. Știu, mă răsă. Dar uite că acum demonstrează că de fapt ăsta e nivelul. Că în grupe sunt echipe care îți pot pune piedici fără să-ți dai seama, care te încurcă de te omoară. Dar uite aici, frate, aici e altceva. Aici e altceva. Bine, bă. Mamă, și Alpha 7 a rupt și azi Alpha 7. Mamă, Lupsul, 50 de puncte au rămas. Pujevul, bun win ăla pentru Pujev. NSR-ul slab, rău azi. NSR-ul nu știu dacă a mișcat ceva azi. Începuseră, stai că vă zic acum cu cât au început NSR-ul. Au început cu 43 și au 61 acum, adică au făcut azi vreo 17-18 puncte azi. Din 2020 se mențin în top IHC-ul. Băi, să știi că și ei sunt bine rău acolo. Ar fi păcat să pierdă mâine A7 și fie clasă. Băi, chiar ar fi păcat. Chiar ar fi păcat. Da, uite că și DX-ul să ține în spatele lor și DX-ul să ține după ei. Dingo, Xavier ăștia. Uite, Alpha 7 a plecat de la 54 de puncte. Și din 54 de puncte a făcut 114. Adică... Stați așa. Cât am zis, mă? Eu uite, nu sunt... 60 de puncte azi. Aproape la fel ca ieri, să zicem așa. Aproape la fel ca ieri. Ceea ce... Bine rău. Stalwartul din 62, 93, doar 30 de puncte. Deci uitați diferență. Diferența aici a fost. Hai să punem și camera înapoi. Aici a fost diferența. Alpha 7 a făcut 60 de puncte. Stalwartul a făcut, ieri făcuse 63, acum are 93. A făcut doar 30 de puncte astăzi. Diferența, uite aici, în clasament. Și na, Stalwart, diferența nu e atât de mare pentru că Stalwart oricum ieri era peste Alpha 7 cu 10 puncte. Oricum, frumos băieți, a jucat frumos. Eu cred că o să fie, eu sper să fie Alpha 7, IHC și Stalwart. Cam așa vreau să fie eu clasamentul. Fără DX. Mai mult aș vrea să fie Stalwartul. Stalwartul a avut și multe fight-uri care i-a scos un pic mai devreme azi. Asta, au pierdut oameni, cât un om și... Na. Băjeți, cam asta a fost și a doua zi și mâine o să ne revedem tot în jur de 2:30, cam așa, că am crezut că 2, dar undeva la 2:30 o să ne vedem cu cea de-a treia zi. Cea de-a treia zi din finala, cea de-a treia și ultima zi din finala globală, finala campionatului mondial de PUBG Mobile, ca să fim așa mai pe românește. Că prea puneam titluri numai Grand Finals, Championship, nu frate. Finala campionatului mondial de PUBG Mobile, ziua 2, frate. Mâine o să fie ziua 3. Așa că ne revedem mâine, tot aici, 2:30. Să susținem ultimele, mă rog, de fapt să susținem toate echipele și pe cele mai bune și să ne uităm și să apreciem, să alea, ați înțeles voi, cele mai frumoase fight-uri, un V3, V4, mai învățăm mai un alta. V-am pupat, seara bună, distracție plăcută că e sâmbătă seara, mai scoteți cățelul la plimbare, e și pe voi, și pe cine vreți voi să mai scoateți afară. Ne revedem mâine, băieți. Baftă!
Acum caut eu. Am găsit. Salut!